And when everything is upside down, when you're yelling but you make no sound, life is gonna spin you round. Whoa, and get a little bit stranger. When everything is upside down, a tremor in the underground, the nights are gonna take this town. Whoa, and get a little bit stranger, stranger. Push the kinetics, a troubled spirit breaking through, a bitter debt to repay now. But don't you dread it, a friend would never lie to you, helping you get through the pain now. And when everything is upside down, when you're yelling but you make no sound, life is gonna spin you round. Whoa, and get a little bit stranger. When everything is upside down, a tremor in the underground, the nights are gonna take this town. Whoa, and get a little bit stranger, stranger. Lost in the space set behind, hold out a hand in your mind, don't have to face it alone. It's in the spaces behind, never watching you. It's in your sight when you're blind. And when everything is upside down, when you're yelling but you make no sound, life is gonna spin you round. Whoa, get a little bit stranger. When everything is upside down, a tremor in the underground, the nights are gonna take this town. Whoa, get a little bit stranger, stranger. Lost in the space set behind, hold out a hand in your mind, don't have to face it alone.
Underneath the eyes, under every guise, hold on to my name. Dance of water goes to form, land becomes the mass. Tears of altar side reborn, take her off the task. Underneath the eyes, many are the faces. Underneath the eyes, under every guise, hold on to my name. Under the eyes of no one. Under the eyes of no We've been sown, grown here on the soil where the roots and burrow deep. We've been long left, but edges in the core now closer ever creep. Elders tell us, keepers of the bygone, treasures of the dirt. Russian string, we scribble and we sing and dig for the annals of the earth. And we try to keep a little beauty in the world. All that died, we keep it in our hands. Every dark cloud looking in the sun, they came down to the shores. Borders hard, loud, beaten, overcome, no peace here anymore. Bridges, wicked are the pillars, push us till we fall. Until we fall, there's lies, but craving in the rise, still casting a shadow over all. And we try to keep a little beauty in the world. All that died, we keep it in our hands. We are the fading boys. We are the endless tellers. Keep it in our hands. We tell it to the page. We never let it fade. And we try to keep a little beauty in the world. All that died, we keep it in our hands. Salutare băieții! We are the fading. Forține! Pow! Keep it in our hands. Cap în gură direct să moară tanțetele! Băi nene! Woo! Fuck man! Salutări tuturor de băciat! Bine ați venit băieții la un gameplay cu World of Warcraft. Și pentru cei care speră că o să mai joc și alte jocuri, vă anunț că sunt ocupat și băgat tare în World of Warcraft acum. Și la vară, toamnă va apărea Shadowlands, o expansiune World of Warcraft și tot în WoW voi juca. Nu am timp de alte jocuri. Vă rog frumos. Băi nene! Ra! Fuck!
man. Dacă nu explodez aici, dacă nu mă cac pe mine aici, ești nebun? Să moară tanțetele. Fuck, man, brațul cât capul. Arrows on the cells of dirge. Mold in the marrow gon' melt and merge. Ia să vedem, băieții! Crooning on the balcony. Bă, hai! Halu! Fuck, man! Care doarme pe live aici? Deșteptarea, băi! Halu! Băi, nene, băi! Care doarme pe live? Basement. Oh, daddy, can we see Woo! Ce faci, Imprex? Gianni, ANR, Easy. Uite, i-am dat un moderator unui mare fan al meu, ANR Easy, care a promis că o să fie cu minte. Forță, Easy, pune până aici să moară tanțetili. Mateo Vultur, nu joc clasic. Am jucat clasic un pic. Hai să dau muzica mai încet. Am jucat clasic un pic pentru că eu eram mare fan clasic și zic, hai băi să încerc, parcă știi că ai vibe-ul ăla. Ai fiind ăla, mamă, hai să vedem clasic din nou, până să apară clasic, mare hai pe mine, mamă, dar nu rup clasic în două. Și am intrat în clasic și nu pot, frate, nu pot, eu nu pot, eu sunt obișnuit prea mult cu deci am jucat din 2005, non-stop am jucat. Sunt obișnuit cu îmbunătățirile astea din WoW ăsta, cum îi spune, retail. Și nu mai pot, frate, clasic. Nu pot clasic. E prea pe tryhard, prea... Nu pot. Am jucat până la level 12 și l-am dat dracu. Nu pot, frate! Viking Squad pe zonă. Ia uite, Ștefan, ce frumoase chestii ne dai. LOL. Mega LOL. Fuck, man. Băi, băieți, eu nu mai iau proteine de mult. Când eram, cred că am luat proteine până pe la 30, așa, dacă am luat. Mergeam la sală și luam. Nu mai iau. Natural, dacă faci mulți, eu am făcut sală de la 18 ani, vă dați seama că am făcut cât 12, vreo 15 ani de sală am făcut. Plus am făcut box, karate, câteva luni. Și nu mai trebuie, frate. Dacă ai făcut mult timp sport, nici nu trebuie să iei nimic ca să fii mare așa. Poți să, natural, bagi mâncare, mai faci o flotare, o alea. Forță să mare, dacă nu. Spargem aici ceva. Hai să dăm drumul la WoW, că am treabă. Am treabă! Băi, n-auzi că am treabă, băi! Băi, nene, băi! Băi! Fuck, man! Creatină îți recomand să nu mai iei creatină, că creatina este bună atâta timp cât o iei. Cât o iei, creatina permite absorpția apei mai mult în celula musculară, ca să știi cum funcționează, da? Cred că știi. Și absoarbe mai multă apă și se umflă mușchiul, da? Dar în momentul în care n-ai mai luat creatină, se desumflă. Deci nu are efect pe termen lung. Dacă vrei să arăți acum bine, ia, e bună. Face volumul mai mare la mușchi, dar trebuie să o iei într-una ca să ai volumul ăla. Dacă n-ai mai luat, gata. Proteina e bună. Proteina rămâne, dacă te faci mare și pe urmă o dai din proteină pe mâncare, rămâi la fel de mare. Let's go! Fuck, man! Mafia grea pe chat! Sorine! Băi, nene! Ce faci, Sorine? Să moară tanțetilii! Fuck, man! Unde e Kilorg? Haide, ce m-a... era să fac afară de pipotă. Infart. Era să fac infart, ești nebun? M-am uitat la servere și n-am văzut Kilorg, unde am eu toate caracterele. Zic, mamă, mi l-a șters cineva. Toată munca mea de viață. Doamne, este aici. Totul bine, băieții? Nu vă impacientați? Eu mi-iau o pulpă de găină cu mine la sală. Bună, frate, brav, așa trebuie. De găină să fie. Că dacă e de pui nu e bună. De găină, bătrână. Câtă apă trebuie să bei la antrenament când e creatină? Băi, apa e bună. Cu cât mai multă apă, mai ales când e creatină, bagă la... Și e bună și în timpul antrenamentului. Apa.
Să ai acolo. Să ai măcar 1 litru la tine. 1 litru în timpul antrenamentului și înainte și după. Așa, băiețe. Ăla e. Hai, frate. Așa. Cred că o să intru să fac un... hai să intru să fac un... cum îi spune? Un Darkshore heroic. Să-mi iau și eu itemul de 460, că e pomană. Faci Darkshore heroic, pac, item 460. De fiecare dată urmăriți când aveți Darkshore, neapărat să vă băgați într-un grup de heroic. Dar trebuie să aveți cel puțin 430 item level ca să vă ia șobolanii. Altfel nu vă invită nimeni. Nu vă invităm nimeni. Nimerica. Nimerica vă invită. Nimerica. Genetic, salut Genetic. Fă acasă, Genetic, poți să faci acasă. Când vii pe la Constanța? Băi, eu veneam în fiecare an la Constanța. Merg la mare, de obicei la Mamaia. Și da, cu virusul ăsta, anul ăsta nu cred. Nu știu. Anul ăsta nu mergem nicăieri. Nimerica. Nimerica, frate. Ia să vedem, băieții. Așa. Scrapra-quinoa. Let's go, bradăra. Așa, deci sunt aciulișa. Hai să intrăm. Hai să mă duc să iau și eu quest-ul. Așa, băieții. Nicky Mihai, mafia grea pe chat. Ți-am zis că-i Nicky. Băi, Nicky. Ce faci, Nicky? Mulțumesc, Sorine. Iau ce muzică aici. Să moară tanțitile. Așa, mă duc să iau quest-ul de la Darkshore Heroic. Dau muzica mai încet. Așa, băieței. Băi, era mișto să meargă să-mi dea pe chat, fratele meu, să-mi dea pe chat piesa care cântă. Dar nu vrea să meargă ăsta. Pe Twitch mergea. Am un program, Pretzel. Și pe Twitch îți arată piesa care cântă, ți-o dă pe chat. Dar pe YouTube văd că nu merge. Și trebuia să meargă. Așa, băieții. Ia să scoatem noi un robot. Vezi că ți-l las aici în Zuldarim dacă vii, pe aici, pe mijloc, sus. Baby, dacă vrei. Un Blinktron. Blinktron! Da, baby. Pentru când? Mă chinui cu vremurile acestea. Fuck, man! Fuck, Nicky! Ștefan, ce trebuie să faci în jocul ăsta? În jocul acesta urmărești să-ți upgradezi gear-ul constant. Gear-ul de upgradat nu se termină niciodată. Iar când ai ajuns la maxim, care este foarte greu de ajuns la maxim, atunci începi alt caracter. De exemplu, eu joc cu Demon Hunter ca main-uri, Demon Hunter Tank și DPS, Vengeance și Havoc, Hunter Beastmaster Damage și acum am leveluiesc cu un druid Guardian, adică tank. Și asta faci. Cauți să ai gear din ce mai... Uite, avem un scor aici de 458, care se obține destul de greu. Dar poți să ajungi la 475 și mai mult, știi? Și urmărești să-ți iei piese din ce în ce mai bune, să faci dungeon-uri și raid-uri cu gilda, dacă ești într-o gildă care face raid, sau cu prietenii, cu cine vrei tu. Sau chiar dacă n-ai pe nimeni și joci solo, găsești, intri în Looking for Group aici și găsești alții care... Dai click aici, pac, și îți găsești alți oameni care să meargă cu tine. Nu trebuie să ai gildă sau... Dar o gildă e bună, că ai niște percuri în gildă. Ia să dăm pe heroi.
Deci am luat Dark Shore Heroic și aici îți dă o piesă de 460 după ce faci Dark Shore Heroic. Asta se întâmplă odată la 2 săptămâni. Și intrăm aici pe Pre-made Groups. Ai dat acces pe comandat? Nu. Questing. La questing e sau la custom? Darkshore. Warfront. Heroic. Warfront Heroic. Ia uite. Și te înscrii în unul din grupurile astea, te duci și ți iei o piesă de 460. Boom. Just like that. Dar să ai noroc să nu ai deja. De exemplu, dacă îmi dă buțuri și eu deja îmi dă 460, degeaba mi le dă, înțelegi? Trebuie să-mi dea un upgrade, să-mi dea un dea mai puțin. N-am intrat. Când este? În cât suntem azi? Pe 17 este raid-ul? Hai că mă înscriu și eu, uite, mă înscriu la raid aici. Sign up. Pentru gildă, să mergem și noi în raid. Dacă reușim să strângem oamenii. Așa, băiți, hai să intrăm aici. Azi dimineața era jale, la ce dăgai? Latency în WoW? Păi așa e, joacă lumea mult. Știi unde e latency-ul mare? În Pandaria, unde faci daily pentru Visions în Mist of Pandaria, la asalt în Mist of Pandaria e lagul cel mai mare. În Uldum e mai ok, dar în Pandaria, cum îi zic ăștia, în loc de Pandaria, Lagaria, de la lag. Mist of Lagaria. Da, Mist of Legeria. Fă râdă ea pe acolo pe chat. Că mai vorbesc cu ei câteodată. Zic lag? Da, frate, lag la kilogram este. Ștefan, ești biker, adică rocker? Eu Manelis. Nu sunt biker, dar mi-ar plăcea să am un Harley Davidson. Nu-mi plac motocicletele de viteză, îmi place să mă uit la ele, dar n-aș conduce eu una, că sunt periclos cu viteza și dacă îmi iau și motor, m-am dus dreacu. Și așa, am mers destul cu mașina, cu viteză, cu alea, sunt nebun, bolnav. Ok, dar un Harley Davidson să merg așa chill, relax, aș merge. Și rock îmi place, și orice tip, gen de muzică îmi place. Și manele ascult la anunți, la botezuri, dar nu așa constant. Manele nu ascult decât la ocazii. Dar nu sunt anti-manele sau când eram tânăr bubuia manelele, aveam subwoofer cu stații pe mașină, numai manele era, la greu. Dar acum nu mai, mi-a mai trecut acest virus cu manelele. Așa, frate, ia să vedem. Da, și manelele înainte erau mai de dragoste, așa, mai altfel. Ia să găsesc și eu un loc aici. M-am înscris și eu în 3 grupuri să vedem. Uite că m-a invitat cineva. Mulțumesc, băieții. Let's go. Hello. Thanks. Thanks for invite. Așa se face. Le-am zis hello, mulțumesc că m-ați invitat, că suntem un raid aici, uite. În stânga aici vedeți că sunt o grămadă de oameni. Ia uite cât suntem. Ia uite cât suntem aici. 25 suntem. Let's go, bradere. Bradere! Și luăm un item de 460 Mocacinio. Nu uitați, dați și voi un like, 7000 de like-uri de fiecare. Vă rog frumos, toată lumea din chat, logați-vă pe toate conturile, câte 100 de căciulă, să strâng și eu 10.000 de like-uri. Dă-mă dracu de aici! Fuck, man! Hello, Dark Demon, salut, ce faci? Bună! Zic lates în general pentru că azi dimineață era jalea pe PTR. Nu joc PTR. Ce a apărut PTR-ul cu Shadowlands? Nu joc. Mulțumesc, Cristi Cagula. Da, am joc de foarte mulți ani jocul ăsta. Dar nu sunt nici hardcore să am gear de 475, dar sunt acolo, nici slab, la mijloc. Până în 460, așa.
Dulău Cățelușu, mă mai ții minte? Da, frate, nu mai știu numele ăsta, pe bune, ca să fiu sincer. Daniel Dodge, hello! Hai că da! Nichi Mihai, agățai gagici cu Dacia și manele în mașină? Oh, man, eram cu soția. Spărgeam pe manele. Băi, manelele erau la blană înainte. Da, și acum este, nu știu. Poate unii dintre noi nu le mai suportăm, dar și acum am văzut că tineretul e mortales pe manele. Dacă nu se rupe maneaua în două. N-am nimic cu manele. Ok. De ce nu ai quest pentru normal? Easy azerit. Să iau și questul normal? Cât îmi dă azerit? Ia. Da, să-l iau, că doar fac heroic, fac și normal în același timp. Ai dreptate. Da, fratele meu. Bun. De obicei le iau pe amândouă, da. Bine zis. Mulțumesc, Sergiu. De obicei le iau pe amândouă. Nu știu de ce am luat acum doar heroic. Nu știu ce s-a întâmplat în creierul meu. Uite, am 507 la harp ăsta, dar pe Demon Hunter, unde prindeam azerite, mă băgam. 509 am pe Demon Hunter, mai mare un pic. Îmi plăcea să adun azerite de peste tot. Și cel mai mult azerite face aici, la misiunile astea pe barcă, unde îți dă azerite să tinzi să... Uite, bonus chance 90%. Să faci șansa cât mai mare, să faci aproape de 200% ca să-ți dea dublu. Și uite. Uite, garantat bonus la 90, uite. Și îți dă 241 și încă 200. Și aici adun eu azerite ca la balamă. Uite, aici iar șansă 95, am băgat la greu. Iar bonus, uite, de 2 ori, pac, uite cum se face. 454, 325, țac. 60, asta nu mai aveam ce să bag și am băgat una cu 60. Așa, băieții. Ia că aveam niște trupe în geantă aici, ia pot să le iau acum? Se pare că nu pot. Nu pot. You have... Am deja trupe veterani și nu mai pot. Am niște trupe aici pe care pot să le iau. Hai nebună, ce faci? Recruit all. Așa. Ia să vedem. Mă uit întâi la astea cele mai mari și să încerc să fac de 200 șanse. Ia să vedem. 55. 97, nu, asta are puțin. Asta 105. Nu cred că pot să fac mult din asta. 152. No, n-am. De data asta nu pot să ajung departe. Și fiindcă nu pot să ajung departe, o să-l las așa la 100. Să nu consum aiurea trupe. Mergem la asta. Ia stai, aici pot să mă ating de 200. 75. Nu cred nici aici. Nu, săptămâna asta nu e. Adică astăzi nu e treabă. Na. 75, hai să băgăm unde asta. Wow, ăsta îmi scade. What? Nu-i place hoarda. Fii atent, ăsta e de alianță. Vedeți? E pentru alianță și dacă bagi trupe hoardă, îți scade. What the fuck? O, dracu! Băgăm așa. Ia, ce-mi dă aici? Bentic Helm. Ce treacă să fac cu asta? Că e mică, 385. 90, 100. Nu, săptămâna asta nu e treabă. Astăzi nu e treabă. Uite, deja am băgat. Ok. Și am luat toate azeritele de aici. Can't need healers. Așa, băieții. Și poate o să fac și astea de aici pe Mythic. Island Expedition. Să bag 3 meciuri și aici. Da, să termin cu Dark Shore și pe urmă intru pe Demon Hunter. Și după aia îmi văd druidul ăla de level mai mic. Ia să vedem, băieții. Ready? Nu știu dacă melodia asta este rock. Începe așa, le lega Monster. Este Miracle of Sound.
Level 8. Ce cântă acum? Marian Jocuri. Salut, Mariane. Salut, Alex. Ce faci? Aset. Pe Stealth Missions poți pune doar Champions. Trup scad șansa. Da, ce am observat eu la astea de scad șansa, sunt te bați cu alianță sau nu știu, poate ai dreptate tu cu Stel, n-am băgat de seamă de ce-mi scade. Eu așa credeam că e pui trupe hoardă și-ți scade. Nu știu, cred că am greșit. Bine, Aset. WhatsApp, salut WhatsApp. Hai băieței. Cum e fără declarație? Bă, eu mi-am făcut și asta declarație, că am zis că poate e 15 și e ultima zi. Dar era, să știi că era foarte aglomerat astăzi. Față de celelalte zile, era foarte aglomerat astăzi la Alehliu. Am fost la Alehliu la cumpărături și era full, frate. Ai și lumea din casă, ești nebun. Bine, de ea face bine. Să moară Cibilan. Hai că intrăm în Dark Shore acum, să facem treabă acilișa. Ia să vedem. Mamă, sper să-mi dea mie power-ul ăla. Ai văzut că în Dark Shore îți dă un power, random. Te alege pe tine, The Chosen One. You are the Chosen One. Și pe urmă te duci și ții un robot de ăla și le rup cap. Sau ce vrei tu ții, dar mie îmi place robotul. Let's go! Ia să vedem. Sper să mă aleagă pe mine. Alpha Shadowlands e da pe PTR BFA azi dimineață dacă era latency vreo 1500 ms pentru nasol. Iată WhatsApp cu super chat-ul de 1 euro, frate! Salut, donația! Ce faci, WhatsApp? Fuck, man, dacă nu... Băi, nene! Lăsați-mă dracu cu donațiile astea, vreți să fac infrat aici? Infrat! Pune pumna și frate, mulțumesc frumos! Porținii! Fuck, man! Pow! Să moară tanțeta! Let's go! Băi, băieți, mi-am schimbat coolerul. Mi-am schimbat coolerul la calculator pentru că ajungeam la 100 de grade. Să moară tanțeta, când am văzut mi-a venit să cred. Mi s-a blocat la un moment dat calculatorul pe live și zic, wow, what the fuck. Și aveam 100 de grade, ești nebun. Mamă, să moară tanțeta, când am văzut nu mi-a venit să cred. Luam foc dracu aici. Acilișa. Și mi-am luat alt cooler. Am vorbit cu băieții de pe site și mi-am luat alt cooler și mi-a scăzut cu vreo 15-20 de grade. Deci aveam 88 maximul. Da, câteodată sărea și la 100. Și acum am 69 maximul. De la 88 la 69. Eu zic că e ok. Că dacă trece peste 85 de grade e groasă. Da, acum e ok. Hai că dau și eu damage la mișto pe aici. Oare se concentrează cineva în astea să dea damage mare? Sau toți dă la mișto? Mist of Lagaria. Ok, let's go. Am un pic de lag aici. Avea dreptate de gai. Se simte lagul. Chiar și în Dark Shore. Ia să vedem. Scoatem și noi DPS aici. Cred că sunt mulți tryharder de aia de 475.
Sunt tryharderii, fratele meu, nu pot să-i ajung. Ia să vedem. Eu insist aici. Să vedem la final pe ce loc sunt. Ia să vedem, băieții. Ia uite, a sărit pe mine, ești nebun. Bă, o drept! Vrea să mă omoare. A zis, mamă, cine e ăsta? O, torbatule care-i. A vrut să mă linșeze, ești nebun. Uite că sunt pe bine pe damage. M-a simțit că cresc în damage și de-aia. A zis pe el, frate. Asta e. Asta e cel mai periculos. Asta e cel mai periculos și trebuie să-l leșin. Să-i dau cu leșin. Și a vrut să-mi dea cu leșin, ești nebun. Uite, sunt pe 5. Vedeți, băieții, am recuperat, sunt pe locul 5. Ia uite, locul 5, frumos. Să moară Tanțetili. Mamă, ce tryharderii ăla de pe primul 15 milioane, eu am dat aproape 6 milioane, l-a dat 15. Nici nu are gear de la... Ia, stai că-l vedem acum ce gear are. Unde este? Uite-l nebunul ăsta, ia. Inspect. Full 475, 500, 480, două piese, cap, umeri și chest 480. Bă, necul de 515, full 475 restul. Eu am scos 6 milioane, iar a scos 15. Mamă, ce gear are șobolanul ăsta. Băi, tryharderule. Balance druid. Mamă, ce gear șobolanul ăsta. Haide, mama mea, perfect gear. N-am văzut, deci de când joc eu n-am dat pe nimeni inspect să aibă perfect ca asta. Deci ăsta nu mai are de unde să ia upgrade-uri. Am mai văzut cu piese de 475, dar nu full așa și 480 cap, umeri, chest. Holy shit, man. Fuck. Cât de bolnav. Nu-i sănătos. Holy fuck. Cum e druidul pe Ritela, așa e magul pe clasic. Adică e blană sau cum? Mamă, ce ghir avea șobolanul ăla. Băi, nene. Băi, nene, băi! O dracu cu ghirul ăla, dar nu te faci vreun atac de bilă. Daniel Dodge, salut, fratele meu. Băi, nene, cu Fortnite nu cred că mai am timp, Daniel. Adică am timp, dar nu vreau să-mi fac timp. Că timp, orice om are timp pentru orice în viața asta. Dar ideea dacă e vorba de priorități, dacă vrei sau nu. Nu vreau Fortnite. Nu, deocamdată. Sunt băgat pe ouă sau să vină Shadowlands. Mă relaxez, fac criză la Fortnite, mă enervez prea tare. Mai ții minte că făceam episoade cu Rage? Nu mai vreau. Nu mai vreau Rage. Let's go! Hai, băieții! Băi, pe locul 5 din cât suntem aici? Cât suntem? Ia să vedem. 6 ori 5, 30 de oameni pe locul 5, eu zic că e ok. Ca de mergi. Toți tryharderi ăștia cu 475. Cum pariu că am întrecut mulți care au ghid mai bun ca mine. Că sunt slacări. Slachează, adică nu apasă pe butoane. Dota 2 n-am mai jucat, nu. Nu, Andrei, Ioniț. Hai să opresc aerul, baby, nu?
Ce face șobolanul ăsta aici? Mamă, ce lag e aici, fratele meu. Cum e druidul pe ritele, așa e magul pe clasă. Am mai citit asta, da. Așa, au cucerit mina sau nu? Mă duc să îi ajut. Mă duc să-i ajut pe băieți. Au cucerit-o. Mă duc degeaba. Da, printre cei mai vechi youtuberi din România. Eu sunt. Prezent. Hai să donez lemnul ăsta. Ferul. Am donat ferul. Abia aștept să joc cu druidul. Aha, vreau să scap cu astea. Majoritatea sunt pe privat. Îi închid ăștia de la Twitch. De ce? Cum adică sunt pe privat? Dăgai. Am făcut și eu cu WoW pe Twitch. Dar dacă ai IP-ul de România, nu prea atragi public străin. Că nu te văd la recomandate având IP-ul de România. Și faci degeaba, gen. Nu poți să crești pe Twitch. Decât tot pentru publicul românesc. Dar pentru străini n-ai cum. Decât dacă te muți în altă țară. Salut! Pro Extrem! Ce zici, frate meu? Mamă, ce e aici? Hello, Becheru Vlad. Ce faci, frate? Deocamdată nu mai joc altceva, Dragoș. Nu mai WoW. Băi, nene! Pro Extrem! Băi, Pro Extrem! Ce faci, nene? Mulțumesc că ai venit pe live. Forținii! Nu o dai cu Pro Extrem. Ți-o iei direct, cap în gură, direct, te execută. Pac! Nu o dai să moară tanțita dacă nu... Mare de la ți faci dacă te dai la el. Ai luat GTA-ul de pe Epic? Adică? Cum de pe Epic? Zi de gai, cum adică îi închid? De ce îi închide de la Twitch? N-ai voie să faci cu WoW pe Twitch sau care-i treaba? Nu înțeleg, ce vrei să zici? M-ai făcut curios. Dă-mă dracu, m-ai făcut curios. A, joacă pe servere private. Păi da, normal că te închide. Da, fratele meu, ai dreptate aici. Trebuie să joci WoW oficial, că altfel te închide. Da, ai dreptate aici. Da, știam asta.
GTA 5 e moca pe Epic Games până pe 22. Ah. Păi eu am GTA-ul. Cumpărat. L-am luat acum ceva timp. Când am ieșit din casă, azi m-am simțit ca omul peșterii să mor. Bă, e un feeling ciudat, să știi. Dar vedeți voi, ne face să apreciem mai mult libertatea. Pentru că noi luăm... nu dăm importanță lucrurilor. Dar libertatea, uite, acum vedem cum e. Cât de importantă e. Libertatea și sănătatea, number one, astea sunt. Și trebuie neapărat să le ai pe amândouă, da? Că dacă ești sănătos și ești la pușcărie, tot degeaba. Deci amândouă la fel de important. Nu numai sănătos. Astea două. Restul e cancan. Restul e caterincă. Alrighty, buddy! Haide cu Ceaușescu! Să moară dacă nu. Du-ți Abis. Eu l-am cumpărat acum 2 zile. Marin Plută, cum arată Warcraft acum. Aici e Darkshore. Marine. Este Darkshore aici. Este un raid de se face din 2 în 2 săptămâni și îți dă... E un quest. Și îți dă reward de o piesă de 460. Dar să ai noroc să-ți dea ceva ce nu ai deja. Că dacă îți dă o piesă pe care tu deja o ai mare, de 460, dar e important să încerci de fiecare dată când este Darkshore să faci și Darkshore. E un pic lag aici în Darkshore, după cum vedeți. Eu uite, a vrut să-mi moare petul, tanca petul meu aici, mă. Ceaușescu, da, e unul pe Facebook, Nicolae Ceaușescu, cu o poză al negru când era tânăr și, băi, te unge la suflet. Ce are pe profil? Chestii de-alea, da. Erau și lucruri bune și lucruri rele pe timpul comunismului. Dar cel mai important, ce zic eu că era ok, erau respectul și ordinea. Era o ordine, așa. Acu e un fel de debandadă, frate. Dar în rest erau și lucruri negative. Gen, dacă te lua cu japca din casă, nu puteai să zici nimic. Nu că n-ar putea și acum să vină să te ia cu japca. Cine îi oprește? Alrighty, buddy! Let's go! Haide, băieții mei, mai repede! Dați atac! Haide! Ce... Fuck, man! Ce faceți? Let's move! Hai că am treabă! Și pe Demon Hunter. Let's go! Mă țineți aici, mișcați-vă! Move! Fuck! Așa, ia să atacăm aici, mama. Aici e groasă. Apreciem mai mult fiecare minut din viață. Cred că asta trebuie să facem mai de mult. Facem de mult, doar e nevoie de astfel de momente. Să apreciem ce avem. Aleluia! Bine zis, Cristi. Ștefan, mai știi când ai scris cu foarfeca de vie sticla de Pepsi? Cred că nu mai ții minte. Am făcut eu așa ceva? Am făcut așa ceva, mămică? Hai că am făcut, că e... Poți să deschizi cu orice. Știați că puteți să deschideți o sticlă de bere sau de Pepsi și cu hârtia? Deci puteți să deschideți cu orice, ați văzut, cu metal, cu orice chestie. Cu un lemn, cu... Dar poți și cu hârtie. Ghiciți cum deschideți o sticlă de bere sau un capac cu o hârtie. Împăturești hârtia în mai multe și merge. Tot așa. Poc!
Deci nu trebuie cheie ca să desfaci o sticlă. Ra! A, live-ul. A, na, nu mai, nici eu nu țin minte, da. Mai joci Fortnite, Ștefan Marton. Fortnite deocamdată nu. Da, probabil o să mai joc și eu la Catering, nu știu. Eu știu ce îmi trece prin cap. Uite, au murit șobolani. Hai, frate, The Chosen One, unde să ia? Că nu văd niciun robot pe aici. Unde sunteți? Cred că le dă la unii care nu știu ce să facă cu buff. Mamă, ce lagaria este aici, mă disperă vizual. Mă disperă vizual. Mamă. O, dracu, mă atacă ăștia. Să moară tanțeta. Ho! Hai că am dat un feint death ca să plece de pe mine. Ok, Pro Extreme, mulțumesc că ai stat aici pe live. Respect, fratele meu. Te bagi la somn acum la ora 5? O, fă, o să trezești la noapte. Te aștept mai târziu pe live. După vreo 5 ore tot aici mă găsești. Bagă somn și mă găsești aici, da? Respect, fratele meu. Vodki, salut! Ce faci, Vodki? Deci, băi, ce lag e să moară tanțeta. Uite ce lag e aici, mă enervează vizual. Să-mi sară ochii dacă nu. Ia uite. Cu ăsta? Ia zi, ce cheie am pe nebunul ăsta? Unde e cheia? Unde e cheia? Unde e cheia? Uite aici. Am Waker's Manor de 7. Și pe ăla am Toldagor de 8. Protan Viorel, salut, frate. Iată că îmi fac treaba aici, sunt pe locul 4 la damage. Dar e șobolanul ăla pe primul loc în full 475. Ai, dă mama mea. 480 chiar, cap, umeri și chest, deci 480 avea. Avea necul de 515, care cred că e maxim. Iată că s-a abonat Ionuț. Bine ai de familia vikingilor Ionuț 7. Amoară tanteta dacă nu s-a abonat. S-a dat și el, s-a dat. Bine ai venit Ionuț. David Nicolae, WhatsApp, Ionuț. Uite și David Nicolae s-a abonat. Ionuț 7, WhatsApp cu super chat. S-au dus dracu vremurile alea. Ce contează? Contează să fii aici cu câțiva, o mână de prieteni. Cum e aia? Cel mai bun lucru în viață este să ai prieteni. Fii atent. Ai două mâini, da? Cel mai bun lucru în viață. Să ai prieteni cât degetele de la o mână, 5, și cu cealaltă mână să ții berea la rece. Atât îți trebuie. Nu 7 milioane de prieteni, de 1.000.000, 1000, nu, frate. 5 prieteni și o bere la rece. Atât. Pentru asta ai mâini. Let's go! Cine s-a abonat? Care-i? Huntrec! Maxim Răzvan! Băi, nene! Vrei să fac infar de pipot aici? Dă-te-ai abonat. Mulțumesc pentru abonare, Forțichi. Ia să vedem, băieți. Haide, hai cu damage-ul ăla. Hai cu damage-ul ăla, să moară tanțița. Mă duc să fac niște ghinochi, băi. Eu te papă difuzor la maxim, te ascult că pe radio din, ca pe radio din bucătărie. Alo, dăgai! Să faci ghinochi de la bun, da? Să moară tanțeta. Dacă nu vin peste tine în bucătărie să mănânc ghinochi.
Ca pe radio. Let's go! Radio 21 cu Ștefan Remag. Te-ai plictisit de viața de sănătoasă? Vrei să mănânci să te dai dracu? Bagă ghinochii. The Guy te așteaptă în bucătăria lui cu cel mai bun ghinochi din țară. Hai că ți-am făcut și program radio, dacă e. Te-am dat la maxim. Și ai reușit să-mi liniștești vecinii de sus. Alo, vecinii lui Cristi! Băi, vecinii lui Cristi! Alo! Hai că am murit și eu în joc. Da, moară tanțetili. Resurrect now, ok. Accept. Hai că am scos petul care nu trebuia. Mi-am scos țarul ăsta de apă pe care îl folosesc ca să merg pe apă. Hai să scoatem aici petul adevărat. Bă, dar nu mai am... nu mai am roboții la mine. Oh, ok. Ok. Jocul Fenrir. Bă, îmi place petul ăsta Fenrir. Asta abia l-am luat și îmi place mai mult ca... decât roboți. Și da, e jocul. Gata? Oh, ce rapid. Oh, ce viață. Gata. Luăm itemul acum. Și-a făcut treaba, băieții. E bine acum că sunt... Weekendul ăsta e cel mai bine să faci. După luni încolo merge mai greu, că nu au damage. Nu mami? Și acum weekendul sunt mulți tryharder că au fost ocupați până acum. Astăzi, vineri, e cea mai tare zi să faci Dark Shore. Dar cred că nici n-a fost ieri, nu? Fost? Băi, ce tare cu Demon Hunter aici, că poți să sari peste chestiile alea de foc. O să zbori peste el. Double jump. Băi, oare ar fi tare să găsești și eu un loc să mă urc, să nu mă ia focul ăla. N-ai cum. Vreun truc, ceva. Unde să stai să nu te ia. Mi-ar plăcea să fie un truc de asta. Hai să vedem damage aici, să ne mențim în top. N-ai cum să o dai cu tryhard de ăștia, frate, n-ai loc de ei. Vin ăștia și întușesc acum pe clanță la ușă ca să răzbune. Bun asta. Ai auzit, oameni? Vin vecinul lui Cristi și ca să se răzbune întușesc pe clanță. Corona. Viorel, Fortnite deocamdată nu joc. Dar probabil poate să mai joc, dar nu, acum nu. Nu știu cum am trecut, dar am trecut. Mamă, ce lag infecție, să moară dacă nu e groaznic. Deci trebuie să stau lângă tank aici, că ăștia fac loc. Ia. Hai, bă, faceți loc. Faceți loc, am murit! Ce-a patat, dar am scăpat pungilii! Mulțumesc că donație de Guy! Iată că a scăpat pungilii în bucătărie să moară tanțetele! S-a rupt pe donație cu un euroi! Let's go! Fuck, man! God damn it! M-au omorât ăștia aici! Hai să moară tanțetele! Porținii, frate! A scăpat pungilii, am țipat și a scăpat pungilii. A scăpat pungilii! Cum zice ăsta în engleză? Hai că mă plimb aici dacă e. Nu înțeleg nimic din jocul ăsta. Da, e mai ciudat dacă nu l-ai jucat niciodată. Asta este înjurătura momentului. Băi, vrei să-ți tușezi clanța? Ce poi?
Ce zice Andrei Ionuță? Totul bine? Salutări, Tudor după chat. Let's kill! Oh, gata, au ce rapid. Oh, viață. Ia să vedem, îmi dă ceva ca lumea sau ce facem? Pune pumnul aici, fratelo. Băi, mi-am luat și eu un inel de ăsta, ia fi. Hai ca să vă arăt, poate vedeți când pun pumnul. Și că ți-aduce noroc pe casă. Când te arunci în cap de pe casă, nu pățești nimic. Da, ați văzut că am făcut un story și m-am aruncat și n-am pățit nimic. Te protejează inelul. Ia să vedem. Heroic. Ce mi-a dat? Oh, umeri! Mamă! Sper să aibă trițuri bune. Mi-a dat umeri, baby. Mamă, îți dai seama 465. Dacă n-are trițuri bune, doamne... Nu-i folosesc dacă n-are. Trebuie să aibă Dance of Death sau Primal Instincts. Ia să vedem, pe câte am? Pe 2. Doar pe 2. Deci dacă nu are... mi-ar trebui amândouă, frate. Hai de mama mea. Haide să vedem cu ce este. Sper să fie cu trițurile bune, dacă nu mă aruncă pe acasă. Hai, let's go! Mamă, ce trițuri de căcat mi-a dat. Hai de mama mea! De fapt sunt bunicele, dar nu e ce trebuie. Ah, ce nașpa. Fii că nu pot să le folosesc. Deci asta are Primal Instinct și Dance of Death. Da? Best in slot. Capul la fel. Best in slot. Chestul am băgat Haze of Rage, care e ok, dar mai bun era dacă aveam și pe ăsta la fel. Dar acum dacă îmi scot... N-am cum să scot astea două să bag pe ăsta. Ce treacă? Holy shit, man. Fii atent, sunt de 465 și astea de 450, dar n-am cum să folosesc așa ceva. Îmi dă 10% upgrade ca și DPS, dar trițurile alea îmi dă 30% upgrade, deci n-ai cum. Na. Gunoi, trash. Fii atent, umeri trash de 460, trash. Fuck, man. Măcar iau Titan Residum pe ele când le sparg. Holy shit, ce păcat. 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 Dar le păstrez. Că dacă îmi iau un chest cu Dance of Death și Primal Instincts, pot să folosesc umerii să fie ca și cum pentru Haze of Rage. Deci îi păstrez. Îi păstrez și poate îmi dă un chest mai bun. Și atunci o să-i folosesc pe aia. Gata. E bine. E ok. Pe kill rock joc. Bogdan. Salut. Valorant ar fi mișto să joci. Băi, am văzut Valorant. E interesant jocul, să știi. Îmi place. Dar nu l-am jucat. M-am uitat la alt streamer cum joacă. De eu nu. Ce muzica? Cristi? Muzica este din Pretzel și este fără copyright. Și dacă câteodată mai am piese cu copyright, dar oricum nu iau bani mulți din reclama care este pe episod, pe live. Și o las așa. Zice, ai primit copyright și utilizatorul, adică cel cu muzica, îți pune el reclamă pe clipul tău și ia el banii, dar oricum nu sunt mulți bani și mă doare la bană. Îi las pe ei să ia. Ia să vedem ce daily avem aici. Magni. Auzi dacă, baby? Mă auzi, baby? Mă auzi, baby? Dacă am 3 wall quest-uri aici, când mai vine unul, mi locuiește unul din ele sau trebuie să fac loc? Că nu mai știu sigur. Pro Gamer, ce faci, frate? Lil
Samuel, salut, Gianni, Aca, Veronica, salut băieți. Bogdi, salut. Salut băieți. Hai să fac și cu astea cu Magni. Hai să vedem unde e. Să fac loc de un quest. Deci unul e aici. Hai să mergem aici. Temperatura se află ok. 65 de grade un core, 71, 59, 62. Bun. Urmăresc aici temperatura la procesor că o luase razna. Mi-am schimbat culoarul, acum văd că e ok. Îți este dor de atunci când... Nu mi-e dor neapărat, Houston. Nu. Ar fi bine, dar nu mi-e dor neapărat. Pentru că nu pot să mai joc un joc doar ca să am oameni pe live. Vreau să joc ce mă face pe mine fericit. Și să fiu pe live cu prietenii care sunt câțiva, dar e ok. E foarte greu să joci un joc doar pentru că știi că ăla se caută. Câteodată te plictisești și nu mai poți, nu mai reziști. Dar dacă reziști, foarte bine. Dar eu nu mai vreau. Eu vreau să fiu fericit, să joc ce-mi place. Unde dracu-i peștera aia? Aici. Alrighty, buddy! Let's go! Așa, hai să facem rapid și quest-urile astea, ca să termin și cu asta. 10.000. Visions nu mai fac, Uldum și ale. Că am 10.000 și până strâng eu 10.000 vine miercuri. Este? Nu, baby? Așa, băieți! Mulțumesc, Lil Samuel, Forțini. Da, Houston. Dragoș, da, frate. Așa trebuie. Skiller, ce faci, fătăi? Băi, nene! Suntem bine, da, uite, ne jucăm, e weekend. Weekendul jucăm ca torbați. Ok, vreau să fac weekendul ăsta druidul la level 120, este 108. Hai să vedem dacă putem să-l facem în 2 zile, level 120. Fuck, man. Hai, fratele meu, mai găsesc și eu de alea, mamă, și... Hai da, mama mea. Așa. Sunt bine, am băut cafea, să mă țină treaz până la ora 11-12 seara măcar. Și eu sunt la cafea, ia uite. Mi-a făcut Bea o cafea. Dea. Baby. My baby. Veronica Stegaru, Viorel. Și cu Viorel. Viorel? Salut, Veronica. Să știi că o bătut vecinul de jos în țeavă. Holy shit. Bate și tu în țeavă, ia ok, de-aia mare. Bate, sare cu picioarele pe mijlocul camerei, să-i cadă lustra în cap. Yay, let's go. Ia uite, lol. Uite atent, deci am un belt care îmi dă speed foarte mare câteva secunde și are șansă să explodeze. A explodat, lol. De data asta.
De data asta, în loc să îmi dea speed, a explodat. Ce tare. Bate în țeavă până curge apă. Am stat și eu la bloc, băieți, și nu, e nasoală treaba cu țeava, cu asta. Gen, n-ai intimitate deloc la bloc. Nu poți să faci gălăgie, nu poți să... Poate ai chef câteodată să stai mai târziu, să stai până la 3-4 toată noaptea treaz, să stai cu prietenii, să vorbești tare în casă, nu, trebuie să vorbești în șoaptă, trebuie să... Cheamă poliția, Nu, e groaznic la bloc. Nu mai vreau așa ceva. În viața vieții mele. Nu mai vreau, frate. Așa, băieți. Băi, eu nu înțeleg bătrânii care nu își vând apartamentele să se mute la țară. Ar avea o viață mai liniștită, curte, aer liber, mai crește o găină, o chestie. Stă în bloc, s-a obișnuit la bloc. Nu, frate, când ajungi la o vârstă, deja trebuie să te retragi la țară. Nu mai stai la oraș. La ce dracu stai la oraș? Ești bătrân, nu mai suporți tineretul care vrea să pună și el o muzică, să... Nu e. Și e mai greu pentru ca să fii bătrân să stai la oraș. Vinzi frumos apartamentul, sunt scumpe, îți rămân și bani după ce ți iei o casă. Treci din dobândă. Alrighty, buddy. Hai că am vorbit ca televizor. Deci că am 500 pe live, așa am vorbit. Avea ceva planuri în curs tot la casă. Da, aveam niște planuri, vedem. Da, suntem bine deocamdată. Cum să ții un viking în bloc? O foame, e exact cum ai ține o bere în cuptor. N-ai cum. Așa, băi. Ok. Dacă ești viking, trebuie să suporți muzica metal. Da, îmi place muzica metal, da. Și eu stau la casă și e mult mai bine. Grătar, etc. Ai dreptate. Păi da, că uite, mai ales acum cu corona, cu astea, cu statul în casă, dacă ești la curte, mai ești în curte, mai faci un grătar, mai te învârzi, mai... Eu am și un teren de fotbal aici, în curte. Am jucat cu băieții fotbal. Nu stau să... E nasol e mult mai bine la curte. E super șmecher. Și am stat la bloc până la 27 de ani. Mă dați seama că am stat și eu o grămadă. De la 5 ani la 27. Până la 5 ani am stat la curte. În Giuleș și pe urmă am stat în București de la 5 până la 27. 22 de ani la bloc. Nu, mai frate, cât să mai stai la bloc? Gata? Gata! Unde dracu e intrarea? Aici. Let's go! Ce e? Satul fantomă la tine acolo? Neco, porținii. Eu am vacă pe balcon. Păi da, ce dre? Pui acolo niște paie, cutare, coceni. Mulți vaca pe balcon. Păi, știi ce faci? E o funie de aia mai lungă și plantezi iarbă în grădina blocului. Și dacă stai la etaj, lași vaca cu funia de la balcon, o lași jos, mănâncă iarbă, pe urmă tragi înapoi pe balcon cu funia de gât. Ia zi, unde mai avem?
Băi, ia să folosesc eu. Avem vreun fly acolo în zonă? Da, chiar avem. La Zuljan. Hai să iau, că mi-e lene să zbori. Gândește ce fel vor crește numele de infectați în 2 săptămâni, la cât de nebuni sunt bătrânii. Fiți atenți la mine de nu. Să știi că e posibil, pentru că, uite, în Germania au pățit la fel. În Germania au relaxat normele de protecție și s-au trezit cu cazuri mult mai multe ca înainte de relaxare. Germania au pățit-o. Și a zis și Iohannis la televizor de chestia asta. Să avem grijă să nu pățim, să ne protejăm cu măști. Băi, eu am fost astăzi în Lehliu la cumpărături și era multă lume, dar mulți aveau măști. Erau și mulți fără, dar cred că peste jumate aveau măști. E un lucru bun. Vaca în 2 picioare. Ala e. Vărmă e asistent la spital în Germania. Dar la el nu a avut cazuri. Băi, este o teorie a conspirației care spune că e un virus fake, adică nu ar fi. Clipuri pe net cu spitale goale, fără infectați. E o treabă ciudată. Nu ai de unde să știi dacă e adevărat sau nu. Deci trebuie să ne protejăm oricum. Adică ce, mori să ții o mască când ieși afară? Mare șmecherie. Ții o mască, mănuși, aia. Silviu German. Hai să zburăm de aici. Ok, bradere. Băieți, vedeți că am în descriere 2 pagini de Facebook pentru World of Warcraft România, oficial, mai multe, adică sunt 2 pagini. Dacă vă interesează jocul ăsta și vreți să intrați o pagină Facebook unde sunt mai mulți băieți fanatici cu jocul ăsta, găsiți acolo în descriere. Și la unul dintre ele sunt și eu moderator. Nu prea mă ocup eu, dar moderatorul de acolo a fost drăguț și mi-a dat și mie moderator. Ok. Băi, ce repede au crăpat ăștia, vreau și să mă bat și mi-am dat cooldown-ul degeaba. Hai că mi-am dat cooldown-urile dacă e. M-am bătut dacă e. Așa, băieții! Eu am făcut o pauză de ouă că m-am apucat de Fortnite. Băi, și eu, ai văzut că, dacă știi, am jucat și eu Fortnite ca la bală. Eu aveam doar prieteni din Ucraina și la ei război. Oh, nasol. Nasol, frate meu, război e nasol. Război e o porcărie. Știi de ce? Pentru că se duc la război oamenii care... soldații care se comandați de niște retardați de la birouri din politică. Niște politicieni care stă cu măciuca în sus și te comandă să te duci să te omori unul cu altul. Da, frate, duceți-vă să vă omorâți, că vrea măciuca mea așa, că eu sunt politicianul lui Pește Prăjit și vreau eu, sunt retardat și vreau să mă bat. Dar el stă în birou, picior peste picior și trimite fraierii soldați. Nu e, frate, război pentru... E o mare bullshit. Ia să vedem, băieții, hai că trebuie să mă duc... la barcă. Hai să zburăm un pic. Uite, e aici mai aproape.
Așa, băieții. Nicky! Băi, Nicky! Ce pot mânca la micul dejun și prânz să mă ajute să slăbesc mai mult? O idee în plus contează. Hai că-ți dau o idee gârlă, Nicky. Fii atent la mine. Dacă vrei să slăbești, îți zic un program super șmecher de slăbit care nu include să faci dietă, să mănânci ceva anume. Fii atent. Îți faci un program de mâncat după ora 12. După ora 12, un interval de 6 ore când alegi tu. 12-6, 1-7 sau 2-8. Da? Să fie 6 ore. Dar tu până în ora 12 sau 1 sau 2, cum îți alegi tu nu mănânci. Toată dimineața nu mănânci nimic. Și tu mănânci doar alea 6 ore. Și pe urmă în corpul tău, deoarece tu ai doar un window, o fereastră de mâncat doar de 6 ore, dimineața e foarte important să nu mănânci până în ora 12, 1 sau 2, cum alegi tu. El atacă grăsimile în momentul ăla, când e disperat după mâncare dimineața mai ales. Se numește keto, fasting se numește. Adică un fel de fasting înseamnă să ții post. 6 ore. Alegeți o oglindă de 6 ore de mâncat și nu mănânci nimic decât bei apă după astea 6 ore. Înainte și după numai apă. Și să vezi ce slăbești, nu trebuie să te agiți prea tare. Și în astea 6 ore mănânci cât vrei și ce vrei. Ia un cântar, dacă nu ai, și fă treaba asta o lună de zile. Să vezi tu ce se întâmplă. 6 ore mănânci ce vrei, nu trebuie să-i cură. Ce vrea mușchito mănânci. Dar până în ora 12, 1 sau 2 când alegi tu și după alea 6 ore tu nu mai mănânci nimic decât apă. Fratele meu, să vezi, forținic. Eu am făcut și funcționează. Am folosit această tehnică de ninja. Asta e pentru toți oamenii, asta, că poate la unii e greu să ai un stil de mâncat cu legume, cu sport, poate n-ai timp, poate. Așa, ce trebuie să fac eu aici? Să mă duc în port. Ok. Alrighty, buddy! Da, funcționează, se numește fasting. Și fastingul normal e de 6 ore, o fereastră de 6 ore și fastingul warrior este fereastra de 4 ore. Dar e greu de 4 ore. Gen să mănânci de la 2 la 6, de la 2 după masa la 6 seara, atât. Și până la 2 să nu mănânci nimic. Și după 6 iar să nu mănânci nimic. E mai greu asta, 4 ore. Fă-ți de 6 ore. Și respectă treaba asta o lună de zile și să vezi tu. Dar să nu schimbi ora. Dacă începi să mănânci la 2, să ai o lună de zile numai ora 2. Să începi numai la ora 2. Și până la ora 8 seara. 6 ore. Și după 8 seara la fel. Nu mai bagi nimic. O lună de zile să vezi tu șmecherie. Încearcă. Uite, vorbim peste o lună dacă te bagi. Sorine, bagă-te și tu. Uite, ce e? În cât suntem? Fiți atenți, luați-vă cântar și vorbim peste o lună. Suntem în 15, e și o dată de asta fixă. 15, da? Vorbim pe 15 iunie. Sorin și Nicky. Hai să vedem. Câte kilograme ați slăbit cu treaba asta? 6 ore, nu faceți aia de 4 ore că e mai greu. Am încercat eu aia de 4 ore și e foarte greu la un moment dat, nu mai poți rezista. Dar 6 ore e ok. Și alegeți-vă voi 12, 1 sau 2 când să începeți să mâncați și de la ora aia încă 6 ore aveți voi să mâncați ce vreți voi. Dar înainte și după numai apă. O lună de zile ne auzim pe 15 iunie. Hai băieții, challenge! Gata, Sorine. Nicky, mafia grea, intră la challenge. Nu contează cât dormi, Nicky. Nu contează. E vorba doar să mănânci 6 ore. Că omul mănâncă dimineața, mănâncă toată ziua, dracu. Cu pauze, așa zici, mănânci non-stop. Când să mai... Și așa corpul tău, dacă tu mănânci doar 6 ore, atacă grăsimea în restul orelor. What? Next, please! 3 euro! Rupe Ștefane! Eu mănânc o tonă, dar nu mă îngraș, să înțeleg că din cauza că mănânc decât după ora 11.
E posibil și plus că ai arderile rapide, probabil. Poate ești mai tânăr. Mulțumesc pentru donații putere de 3 ore, frate! Fuck, man! Dacă nu explodezi aici. Băi, nene! Băi, cu donațiile astea! Fac-i atac de pipot aici. Da, moare tanțe. Mulțumesc pentru donații, respect, fratele meu. Ia zi, Swat, ce vârstă ai? Poate unii au arderile rapide și mănâncă cât vor, cât. Dar, v-am zis, asta e cea mai easy metodă de slăbit. Metoda de fasting, adică să alegi 6 ore de mâncat și să ții aceeași oră tot timpul. Și dacă într-o zi ai treabă și n-ai avut timp să mănânci, nu știu, nene, te duci și mănânci ceva dacă ești plecat. Nu strici ora, că dacă ai stricat ora o zi, o iei de la capăt. Trebuie să ai programul fix. Dacă nu te încadrezi și ești plecat la drum și asta, nu știu, mănânci ceva pe drum. Nu strici ora, că dacă ai stricat ora, o iei de la început. Așa, băieții. Hai să mergem în Draswar să mai fac un quest și acolo cu Champions, să termin și cu Champions. Forțechi. Swat, am 36. E bine dacă la 36 mănânci ce vrei și nu slăbești, Swat. Mulțumesc încă o dată pentru donații. Și eu am arderile destul de rapide, adică nici eu n-am probleme așa să mă îngraș foarte tare. Eu am așa o chestie de cam 3 kg jonglez așa. Dacă mănânc mai mult și dulciuri și prostii, mai pun 3 kg. Dacă mă opresc, le scad alea 3 kg. Cam așa. Mă încadrez între 86 și 82. Am fost și 79 cât am fost la karate. Acum m-am retras de la karate în glorie. M-am retras pentru că lucrez mai mult. Acum am niște timp liber și de asta mă joc acum. Dar de săptămâna viitoare iar nu știu cum o să fac. Dacă o să fac live-uri așa zilnic ca turbatul. Cred că mai mult în weekend. Că în rest lucrez și nu prea am timp. Ia să vedem, băieții! Da, și în curs săptămânii cred că fac live-uri. Dar după ora 6 o să fac, dacă. Pe la 7 seara. De la 7 seara până la 10, cred. Să vedem. Unde să ăștia, fratele meu, aici? Championii. Oh, nu e quest cu Champions aici. What the fuck? Wow, ce tare, nu e quest în Draswar cu Champions. De obicei este. Ce nebunie. Hai că mă duc la fly-ul ăsta. Hai să luăm fluierul. Ok! Salut, Costi! Ce faci, frate? Ai Dream, salut! Gang shit! Scr! Meriuz! Salut, Meriuz! Gang! Nu o dai! Mergem, mămica, acolo? Ia dă-i inspect pe talente, vezi dacă are glutonii. Dacă are Spirit Bomb în loc de glutonii, e acolo jos, penultimul talent, mi se pare. Dacă n-are glutonii, îi dai așa damage. Ăla e foarte șmecher dacă l-ai. Bagă o căutare la Mounts, The Hive Mint. Cred că îl știu. Hive Mind? Mount? Da, știu. E creierul ăla. Da, e greu de obținut. Da. Da, nu stau eu să farmez așa ceva. Vrei să mor de inimă rea? Nu farmez mounturi.
N-am răbdare. Dar știu, aveam pe un nebun în gildă de la farma. În gildă, nu în gildă. Când făceam live pe Twitch, aveam un alt streamer străin de farma mount-uri. Și chiar îl luase pe ăsta. Pe Hive Mind. Da, e greu de făcut. Ce job ai în afară de YouTube? Sunt zidar, dă-mă drag. Marian Condra, salut, respect, frate. Fuck, man. Mariane, băi! Băi, nene! Fuck, man. Mount de 5 locuri. What the fuck? Poți să mergi 5 persoane pe el? Știai, baby, că poți să mergi 5 pe el? What the fuck? Wow, foarte tare. Grafician în cărămidă, corect. Ia uzi, mami, creierul ăla, Hive Mind, 5 locuri. Fuck, man. Băi, tare 5 locuri, chiar e șmecher. Nu știam că e așa de mult. Că e așa de tramvai, de autobuz. Ia să vedem noi cine minează azerit aici. Ce faceți, băieți? Minați azerit aici, v-am dat eu voie. Voi știți că eu sunt prieten cu Magni. Băi de bunilor, o dracu cu minatul. V-ați venit să minați, să furați azerita de aici. Dacă nu vă încing sau moară, dacă nu, Magni m-a trimis. Eu sunt trimisul lui Magni. Băi, fugiți, vreți să ieșiți afară? Unde-i vrei să fugi, urcelule? O, că vă leșin. Vă leașin. Salut, Ceaușu Vlad. De ce nu mai faci live cu CSGO? Am făcut live cu CSGO foarte puțin. Câteva live-uri. Nu prea îmi place tryhardărea de pe CSGO. Sunt toți tryharderi, e nervi, sunt nervi mulți, te înjuri unii cu alții. De ce n-ai dat call? De ce nu te-ai dat dracu? De ce nu te-ai dat peste cap să-i omori pe aia? Nu-mi place. Vreau să mă relaxez, vreau să fiu relaxat cum sunt acum. Uite acum, nu mă doare la banane. Am văzut că e în vogă, acum cel mai în vogă joc de pe YouTube acum este CSGO. Fortnite-ul a scăzut mult. Doar fratele Mitsu ce mai adună cu Fortnite pentru că are el talentul lui. Lumea vine pentru el, nu pentru joc. Dar Fortnite a scăzut așa în general. Oh, 10 euro să moară tanțeto! Să moară tanțetili dacă nu s-a dat aici. Dacă nu mă urc pe casă să moară Sibilan, mă arunc în cap. Fuck, man, băi, nene! Băi! Stai, o dracu cu donațiile astea, că fac infart aici. Fac infram. Fuck, man! Să moară tanțetili. Pune și pe te! Nu o dai! For the Remag family. Ho, ho, ho! Illuminati confirm. Mulțumesc, Mariane. Porținii, fratele meu. Han Zoc, nu pot să cred că te-ai întors cu ou. Mă uitam la stream-ul tău cu Warcraft încă de pe vremea când aveai barbă împletită. Oricum, mult succes în continuare. Wish you all the best. Mulțumesc, Hanzoc. Respect, frate meu. Pune pe mâna aici, frate. Da, vreau să joc cu ou, să mă relaxez. Nu mai urmăresc să joc ce e pe trend. Pentru că vreau să fiu happy. Mulțumesc pentru susținere, Hanzoc. Ce zici, Mariane? Cum este? Ai fost astăzi la pădure? A? Ai? Că bănuiesc că lumea acum e disperată. Mamă, gata, s-a dat drumul la liber, la pădure cu noi. La pădure, dă-ne dreacu, mergem la pădure, ce? N-am fost pe 1 mai, la pădure. Ai fost la grătar la pădure?
Nu o dai cu domn director. Ce pădure? Muncă și acasă. Băi, astăzi am fost la Lehliu la un shopping pentru weekend, așa, de cine mai trebuie în casă, de mâncare, gen. La Penny. Cam atâta. Noi ieșim așa, vinerea, dacă e să mai luăm ce mai trebuie săptămâna. Ne auzim așa să ieșim la sfârșit de săptămână sau odată la 2 săptămâni, cum a fost cu criza asta. Am stat mai mult în casă. Așa, băiții. Eu aștept să jucăm fotbal, că ne-am făcut toți elefanți. Hai că v-ați făcut elefanți dacă e. Tropa! Dărmați dracu terenul ăla de fotbal. Băi, ați văzut poza mea de pe Instagram? N-am mai postat de mult pe Instagram. Astăzi am postat pe Instagram. Al meu? Nu e, Andrei. Aici e, tac. Băi, astăzi am pus o poză pe Instagram să vă uitați. Pentru Mafia Grea am pus-o. Ca să mă vedeți, eram în față la Penny. Mascat, deghizat, Mafia Grea, nu o dai. Mulțumesc, Vlad. O 100 pe live? Ce se întâmplă? Băi, care ați dat raid aici? Iată, avem 105 pe live. Oh! Doamne, fucking fuck, Doamne, 100 pe live. Doamne! Nu știu, lasă să fie acolo. Alrighty, buddy. Let's go. Ride by Marian Florin. Să moară tanțetele. A dat fratelor ride, gata, s-a spart ride-ul. Să moară Cibilan și maimuța de la zoo. Băi! Băi cu ride-ul. Ride by PewDiePie. Băi, pe bune. Cine a văzut? Ați văzut că ieri era PewDiePie live? Juca nu știu ce dracu de joc cu pădure, cu draci. Era live, avea 100 și ceva de mii pe live. El la 105 milioane, 100 de mii pe live. Ce să mai să plânge? Hai, frate, 93. Mamă, ce întortocheate. Da, ăsta, peștera asta, nu mai găsesc mobi. Să moară tanțeta. Corona. You don't belong here. Nasone, hello! Păi am tot vorbit, dă back, că am DVR-ul pornit. Ia dă-i înapoi, cred că am vorbit tot live-ul ăsta dacă n-am făcut spume la gură. Cel mai vorbitor live ever, ăsta este. Ăsta este fratello. Hai că am terminat și cu quest-ul ăsta, let's go, brother. Fuck, man. Fuck you gonna do? God damn it. Băi, nene! Hai cu berea, dar un ciucaș mai... Păi, duminică, mamă, dacă nu încing un grătar să moară tanțit. Am luat miel. Berbecuț, pardon. Doamnă Mielo! Am luat un berbecuț să vezi ce încingem grătarul, dar nu sfârie, dacă nu zăpăcim. Berbecuț, niște mici, niște piept de purcel. Haide, mama mea! Dacă nu băgăm până trăpăm să moară tanțetili, dacă nu spargem. Băgăm, spargem, dărmăm. Haide, mama mea! E ziua lui Andrei. Lui Andrei Remag. Let's go. Hai să merem acasică. Că am terminat și cu Magni. Let's go.
Mă duc să rezerv parcul de lângă mine, direct berbeci și capre pe gătat. Iată tricou cu hashtag sunt viking. Mulțumesc, Mariane. Face 15 anișori. Mulțumesc, băieții. Mulțumesc, băieți. Mulțumesc, killer. Alrighty, buddy. Să moară toți țetele! Fuck, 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 fuck! Let's go! Băi nene, băi nene! Să moară tanții dacă nu explodezi acilii și aia. O, dracu! Ok. Cap în gură direct să moar, cap în gură. Alrighty, buddy. Ia să vedem, mergem la Magni să predăm quest-ul. Tânăr, eram eu la 25, Ștefan are 22 maxim. Da, frate, noi suntem băieți tineri, da, așa este. Acolo n-am făcut 22. Da, pe Andrei l-am făcut la 10 ani. Foame. Băi! Dacă Andrei are 15, am 25, corect. O, dai, la 10 ani știi cum eram? Să moară! Hai! Taptă balaurii, săream pe ele direct. Pe boscheți le băgam. Ra! Ra! Scra! Pra! Așa, hai că am luat și aici, am mai făcut level? Stai aproape de level. În curând la Antena 1. Ok, hai că am terminat cu nebunul ăsta. Intrăm pe Demon Hunter. Băi, haide totuși. Unde e mami? La Oldum e cu 1500, nu? Hai să-l fac pe ăla dacă tot e. Că e rapid. Pac, pac, 1500, nu? Să adun acolo. Te pun Mariane Forțiri, fratele meu, pune până aici forță pe la lemne. Cum adică la lemne? Ce faci? Faci grătar acum? Ai de mama mea. Că fă, man. Eu mă abțin până duminică. Am luat back-ul. Două nume, eu am back-ul de pe Hunter și pe Demon Hunter le-am de level mare. Uite, am back-ul de 13. Și la rank 12 îți dă buff-ul ăla de 3300 agility, intellect sau ce ai tu. Eu le adun acum să le am acolo și o mai ajut pe Dea pe caracterul ăla, pe... Are ea un erou mai mic, un monk, și o mai ajut pe ea și le țin ca să merg cu ea. Uite, am 10.000. Și mă duc să fac doar pe alea de 1500 sau asaltul, nu mai fac quest-urile, că n-am răbdare. Și să fac quest-ul pentru ăla, am uitat. Ieri n-am făcut, am uitat, m-am luat cu vorba. E ăla de-mi dă mount în Uldum. Ia să mă duc. Am un nebun de-i fac quest-uri și îmi dă mount. Să-i strâng 5000 de... Ăla cu ou. E un
unul de dă misiuni și strângi pentru un nou și când ai strâns 5000 îți dă mount. Ia să vă arăt. Dar trebuie să faci toate questurile în Uldum ca să dezlegi questul la el. Că uite, pe Demon Hunter n-am quest la el, doar pe Hunter am. Că cu ăsta am făcut tot ca să fac Revered cu Uldum să-mi desfac ăsta, Breath of Dying de rank 3. Și am făcut tot ce am găsit pe acolo. Și așa am dezlegat pe ăla cu mount. Ok. Pe druid, druidul e 108. Mai am până la 120. Fuck, man! Mă abțin, Skiller, ca să facem așa de ziua lui Andrei, duminică. Ok. Ia să intrăm aici. Să vedem ce vrea nebunul ăsta. 20 de minioni, ok. Acum mai facem imediat. Așa, deci trebuie să killeresc 20 de bucăți acelișa. Ia să vedem. Așteptați-vă, băi, să dau și eu în ei. Alo! Miliția! Vreau să dau în tot ce mișcă pe aici. Așa. Iată că a apărut și rarul. Mă duc să fac rarul, că mi-l omoară ăștia. Iată și rarul aici. Tot luăm, tot trag, tot să moară dacă nu iau toți mobili aici. Ui, m-a dat în apă. What the fuck? Aha, credeam că nu mai am cum să ies de acolo. Și 16 bucăți și cu ăștia 4, 20. Hai băi, ajutați-mă și voi, care mai aveți nevoie de mod? Dați aici, bătaie. 19, 20, bun. Gata. Am terminat. Let's go. Ok, bradere. După grătar un fotbal, corect? Vezi că știi? Bravo. Așa facem. E frumos, da. Da, Skiller. Așa, gata. Hai să intru pe Demon Hunter. Iată că am strâns 73 de like-uri. O, belea. Belea de belea, nu da, nu așa. Băi, să știți că mă simt foarte bine, băieți, cu voi aici pe live. Chiar dacă suntem mai puțini, o atmosferă așa ca în familie, mai puțin, mai care le pasă mai mult, e mai frumos, mai așa, băieții. Deci intru și pe Demon Hunter. Și plus că mă joc ce mă interesează pe mine în momentul ăsta. Nu să joc așa ca să fii
când joci un joc pe care îl joci doar pentru că e în trend, e ca o muncă. Simți că ești la muncă, ești nebun. Zici că ești la muncă când joci un joc doar că e pe trend ca să ai mulți pe live. N-ai cum. O iei razna. Obosește, obositor. Și joci ce îți place, mai vorbești cu oameni, chiar dacă sunt puțini, e ok, e super blan. Super blăniță, blăniță de bombiță. Blăniță de bombiță, baby. Să moare dacă nu mă arunc aici, să mă... Ce a făcut? N-ai făcut? Ai, nu ați terminat ăla? Mamă. Fuck, man. Fuck you gonna do? A pierdut de ea 50 de minute cu niște retardați care nu au reușit să facă un dungeon. Ea are nevoie de un dungeon în care îi cade un anumit item pe care îl urmărește ea, un cap. Un cap de ciocagulă și a făcut niște retardați, 50 de minute a pierdut, n-a reușit să termine, că era pe plus 9 mitică și mai greu. Așa, băiții. Deci cu asta, cu Hunter, ce am făcut? Să fac... hai să fac și eu Darkshore pe ăsta, Darkshore, dar să vedem ce să fac. Să-mi fac pe tank sau pe tank? Cred că să stau pe tank. Loot Specialization, Vengeance. Vengeance. Să-mi upgradez tankul, zic eu. Hai să luăm quest-ul, Darkshore. Zandala, forever. Da, Skiller, mulțumesc frumos. Așa este, e forțini. Forțichi. Iată că s-a abonat Blackero 10. Forțini, bine ai venit familia vikingilor, forță frate. Să moară tanțetele. Pune până aici, frate. Bam! Bam, let's go! Andrei Stoica, salut. Gabi Zeus, ai mai fost în vreo echipă ca streamer? Mulțumesc pentru abonare, Gabi Forțini. În ce? Echipă pe ce? Echipă de streameri. Am văzut că acum se poate face echipă, nu? Nu, n-am fost. N-am echipă, Gabi. Face plus 9 ca să ia 455. Plus 8. De la plus 8 în sus iei 455. Și cu 5 pe care le iei ca bonus aici central, ar face 460 item level, dacă îi cade capul în dungeonul respectiv. Hai să mă bag DPS. Să schimb și itemele. Vezi, am un set de tank și un set de DPS. Let's go. Pe 455 ca DPS. Let's go. Ia să dăm. Să iau costurile. Așa, băieți, și să găsim un grup. Custom Warfront. Heroic. Uite, mă bag aici. Only heal. Mă bag și aici. Să vedem că... Aoleu, stai că m-am băgat tank. What the fuck? M-am băgat ca și tank. Holy shit, nu vreau. DPS.
Hai frate, nu-mi dă acces și mie cineva? Hai că m-a băgat cineva. Ok. Așa băieții, hai că am intrat și eu în grupul acesta minunat. Cu acest Demon Hunter minunat. Ia uite. Nu dai. Ce frumoasă este. Blader fărița. A, gen Nexus, nu. Am Discord, dar nu îl folosesc. Tocmai am șters link-ul de Discord astăzi din descriere pentru că nu îl folosesc, nu l-am folosit niciodată. Îl mai foloseam înainte când făceam când am jucat Counter-Strike sau... Dar nu prea îl folosesc și nu, normal, l-am șters. Pe bune! Pe bune două nume! Nu poate să cade decât la 0? Păi tu știi că ea a făcut, de exemplu, Shrine of the Storm l-a făcut și a căzut tot loot-ul în afară de cap? Eu cred că asta s-a întâmplat deoarece a făcut mereu la plus. Wow! Pe bune, dacă asta e adevărat, fuck! Mamă, cât de tare! Păi i-a căzut tot loot-ul din dungeon-ul respectiv, din Shrine of the Storm, în afară de cap, pentru că a făcut mereu plus. Nu știam. Pe bune, ia. E garantată chestia asta? Da, băi, ai dreptate, uite, am găsit. Oh, băi, băiatule, băi, nene! Mulțumesc că mi-ai spus două nume. Să moară, dar nu știam. Chiar nu știam. Mamă, să vezi când o să-i zic lui de acum. S-a chinuit cu toți retardații pe plus 8 acolo ca să 50 de minute a făcut adineauri pe un plus 9. Fuck, man. Și ea a farmat zilele astea Shrine of the Storm de la 8 în sus și i-a căzut tot în afară de Azerit Gear. Oh, mulțumesc, două nume, chiar apreciez. Dar cum îți spune ție ca nume? Două nume. Că văd că ești activ aici pe chat, să știu cum te cheamă. Să nu mai zic două nume. Mamă. N-ai cum! Du-te de aici! N-ai cum să zică Enciu! Să moară Tanțeta! Băi, pe finul meu îl cheamă Enciu. What the fuck? Finul meu care este și frizerul meu și prietenul meu, Enciu îl cheamă. Nume de familie. N-ai cum. What the fuck? Deci n-am cum să te uit oricum. Dacă ai numele ca finul meu, n-am cum să te uit. Foarte tare, bravo, frate. Enciu, mamă cât de șmecher. Gata, fratele meu. Nu mai folosesc Discord-ul, Gabi. Am Discord, dar nu-l folosesc. Și nu sunt interesat să intru într-un grup de streamer sau ceva. La ce să mă ia? Cine joacă? Dacă e vreun grup de streamer care joacă WoW, da, frate. Da, altceva nu aș fi interesat. Dacă vrei să-mi propui ceva, scrie-mi pe e-mail sau pe Instagram. Dar pe Instagram nu prea mă uit. Trimite un e-mail. Vezi că am e-mail-ul în descriere dacă vrei să-mi scrii ceva sau nu știu. Vaca Focșan, ce șmecher ești, poți să-ți donezi 50 de lei? Da, frate! Let's go, bradere! Hai cu donația, frate! Hai cu donația! S-a strigat odată de 2 ori, let's go! Lupidu 33. Sau îl cumperi cu titanium, da. Băi, nu știam că nu cade decât pe 0. Pe bune dacă știam, chiar nu știam detaliul ăsta. E un detaliu foarte important. Mamă, cât de aiurea. Mi se pare aiurea. Gen, știi de ce nu se dă?
ca să forțeze lumea să farmeze raidurile. Că dacă ar fi căzut Azerite Gear și în M+, n-ar mai fi avut rost raidurile, înțelegi? Așa, pentru Azerite Gear, lumea farmează raidul. Fuck! De-aia Best in Slot sunt, când te uiți la Gear Best in Slot, le vezi Gear-ul Azerite doar din raid. Mă miram de ce nu este trecut și cel din mitice, pentru că cel din mitice e de 430 și cu 5 435. Oh, wow, cât de tare. Cât de tare, cât de tare. Pe OBG Mobile nu joc. Joacă băieții mei pe OBG Mobile, dar eu nu joc. Hai frate, ne bagă și ăștia în raid sau ce fac aici? Aștept să mă bage șobolaniște. Aștept să mă bage în raiduleț. Alrighty, buddy. Din WoW se câștigă bani? Nu. Gabi, nu. Din Metin. Cu Metin poți faci combinații, dar din WoW nu. Bă, ăștia sunt acolo și eu am stat așa? Nu suntem. Credeam că s-a făcut invitația și dacă sunt așa pe AFK, gen, ia. Dacă sunt așa, nu văd invitația. Și poate îmi dă ăștia kick. O să stau așa. Baby, știre bombă. De la 2 nume. În primul rând, l-am întrebat cum îl cheamă, că tot vine aici pe live și el e cu WoW cu astea. Ghiși cum îl cheamă? Enciu. Enciulescu, dar îi spune poreclă Enciu. Una la mână. Și a doua la mână, cea mai bombă știre pe care ne-a spus-o și am confirmat-o și eu acum, am uitat pe forumuri că abar n-aveam. Cea mai bombă despre ce fac mai... Gear-ul Azerite nu cade decât pe 0. Fuck, man! What the fuck? Deci nu, decât de 430. Și cu 5 435. Restul din raid. Ca să te oblige să mergi în raid pentru Gear-ul Azerite. What the fuck? De-aia ți-a căzut tu ție de toate în afară de ăla. Ce retardați, nu? Ce regulă retardat. Dar îți dai seama că dacă Gear-ul Azerite cădea și mitice, nu mai se ducea nici dracu în raiduri? Zic că nu. La ce-ți mai treia raidul? Vezi, asta e singura chestie cu care te obligă să faci raid. Că restul îl luai din mitice, nu? Trinchete, tot. Deci doar așa te obligă să mergi în raid. Să farmezi azeritele, pe mitice, pe... A, ce bandit, ce hoți! Mamă, ca să știi, bebe. Și azerite, Gear-ul poate să scade din chest, din chestii, din, știi? Pe dust, din weekly, din, dar nu din mitici. Ce chestie, nu? Super nașpa. Măcar știm. Mulțumesc, Enciu. Mi-a dat bomba, Enciu. Farmam degeaba. Hai că m-am dus și eu în câteva. Că știi că am făcut în lista? Doboș Cosmin, ce faci, frate? Hai că intrăm și noi în... Uite aici poate să-ți dea. La Dark Shore poate să-mi dea, nu? Da, poate să-ți dea, că mi-a dat pe Hunter umeri. Uite, pe Dark Shore poate să-ți dea. Mi-a dat pe Hunter umeri de 460, dar cu 3 țuri foarte proaste. Dar o să țin umeria, poate îmi dă un chest mai bun. Și atunci schimb chestul umerii care sunt foarte buni cu 3 țuri perfecte și îl bag pe ăla cu 3 țuri imperfecte, dar dacă găsesc un chest cu 3 țuri perfecte. E greu să strângi Titan Residum ca să-i dă level mare. Dar strângi. Uite, poți să-i dă 450 cu 900. E ok. Uite, am 426, dar cred că mi-am luat ceva săptămâna asta. Hai să mergem în Dark Shore, let's go! Dacă ai bulan să scadă din Dark Shore, 460 și cu 5 465, te-ai scos. Let's go, hai să vedem dacă ne scoatem. Haide, haide dacă e.
Mai știi când te-am sunat și erai în cadă? Dă fă, man, dacă mă sunați ca turbații. Weekly cheie de 10? Nu. Nu mă agit să fac de 10. Fac de 8. De 7, pardon. De 7 fac, ca să iau 460. Cel puțin 7. Uite, am Toldagor de 8. Da, nu cred că o fac. Cred că bag frumos că mă fac... o fac pe Demon Hunter ca și tank. Bag frumos un Motherlode de 7. Mă doar la banană, că e super easy Motherlode. Și pe Hunter, dacă îi mă bag cu Dea pe healer-ul ca să intre repede în Q, tot așa un Motherlode de 7 sau altceva. De 7 le fac, nu mă bag la 10. Dar și 10 e easy, că poți să sari cu Shadow-ul la... Poți să sari trash-ul. Da, nu mă complic. Mai ales că nu poate să-ți cadă... Da, dar uite, ai luat la chest mai mare. Dar nu, încă n-am trecut la 10. Poate o să trec la un moment dat să fac de 10 în loc de 7. Da, nu vreau să mă complic. Deocamdată. Le fac așa frumos. Hai cu damage-ul ăla mare să moară dacă nu-i rup. Ia uite. Uite, Iron Blade primul, 190.000 DPS. Băi, rupe ăsta Poway să moară tanțet. Ați văzut că era în primul, 190.000 DPS. Iron Blade, let's go. Să moară dacă nu-i disper. A, uite, pe primul loc e tot un Demon Hunter. Let's go! Ei 10 la... La 10 e 465 și e bun că ai corupția aia garantată. Ia uzi, baby. O, e blană dacă ai corupție garantată. Ce, baby? Păi e bine ce zici tu. Da, ți-am eu joc așa mai relaxat jocul ăsta. Nu mă interesează să mă fac super tryhard și nu știu. Sunt mulțumit cu 7 deocamdată. Când nu o să mai am ce face, o să trec la 10 dacă e. Da, deocamdată nu. Dar e tare, cu corupție garantată chiar e șmecher. Da, e ceva. Ia că a venit bossul. Pe el, frate. Unde ești? Unde e bossărița? A, uite-o. Hai să spamăm damage aici ca turbații. M-am menținut pe locul 3, let's go. Deci cu Hunter am avut 6 milioane de damage. Hai să vedem cât fac ăsta. Fac mai mult, ia uite, am deja 7 milioane. Am gear mai bun pe ăsta. Let's go, bradere! Hai cu 10 milioane, hai cu 10 milioane. Mai am timp?
Ah! 9 milioane 75. Da, față de 6 milioane de pe Hunter e 30% mai bine. Am gear mai bun pe asta. Let's go! Oh! From there, we will lay waste to the Alliance. Și corupția garantată o mai iei din viziuni. Da, dar în Vision să-ți dă gear de level mic, este? Îți dă la început mai mare și pe urmă scade, nu? Pe primul îți dă ca lumea și pe urmă... Da, poți să faci de masche, da, pe mascat, pe mască. Cu măști. Cu măști faci și ca lumea. Da. Alrighty, right by Goofy. Mulțumesc pentru right, Goofy. Bradere. Alrighty, buddy. Cu 5 măști, 470. Păi de acolo și-a ghir șobolani. O să fac și eu în curând cu măști. Că deja wing-urile pe normal le-am făcut și mi-a mai rămas două. Cum le spune chestiile, la chestiile alea? Dă-ți încarci în Visions. Da, power-ul ăla de deasupra. Mi-au mai rămas două pe normal. Deci pot să încep să fac ușor, ușor măști și eu. Pe Demon Hunter mai ales rup, dacă e. Pe Demon Hunter am tras un wing întreg. Depinde și ce wing. Nu cu... Un wing cu un boss și cu toți mobii de acolo am tras dintr-un singur pull. Merge ca lumea pe Demon Hunter. Pentru că ai și mult heal și mult AOE. Și îi rup pe toți. Pe Hunter am văzut că e mai ciudat, mai nașpa. Da, Demon Hunter-ul cred că o să fie rupere. E cea mai agitată clasă Demon Hunter. E acțiune non-stop așa. Bum, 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 bum. Hai să facem și mina, băieții. Ce zici, Ace? Goofy Talent și cu Ace. Mulțumesc pentru ride, băieți. Iată că m-am mențit pe primul loc aici la damage. Ne menținem în top. Vrea să mă întreacă un băiat, dar nu poate. Încearcă din răsputeri, dar nu poate. Dăm damage ca ai turbații, dăm cu sabia, dăm cu pumnalul, dăm cu ce apucăm.
Cu ciofii, cu bățuri, de alea de te curentează la ori, cu țape, cu bâte, cu... Apă. O, dracu, cum te fugi cu el? Spamăm butoanele aici ca să facem top DPS. Gata, suntem în top, 61.000 DPS. Primul loc, let's go. Hai să mergem și... Deci e mult mai tare Demon Hunter-ul decât Hunter-ul. Pe ăsta sunt number one la damage. Și la tank. Tankez de rup cu el. Let's go! Salut, Hasi, ce faci? Galunangu pe zonă. Și Rogul e disperat, da, dă și Rogul în disperat, da. Fac niște pregătiri aici la 7, am raid, mi-a luat a heroic. Oh. Faci raid cu gilda? Enciule. Dar tu ce clasă joci? Că nu te-am întrebat. Sau mi-ai spus și n-am fost pe față. Joci pe WoW oficial? Și tu? Demon Hunter, oh, corect, bravo. Forține Demon Hunter, e fan Demon Hunter, e chiar Caterin. Bravo. Și zici că ești pe oficial, da? La asta ai răspuns cu da, nu? Forținii, pe ce server? Pe server 96% și eu sunt hard. Păi așa trebuie să fii tryhard, ce? Te bați cu 100 odată. Dă-teți-vă dracu de aici, credeți că dacă sunteți 96%. Băi nene, tu ai auzit de hoardă, așa trebuie. Băi, tu ai auzit cine sunt eu. Eu sunt hoardă, băi. Băi nene, băi. O foame dacă nu vă lea și în toți 96% să moară. Dacă nu iese toată hoarda din mine, să moară danțita. Altă că nu. Așa trebuie să fii, tryhard silver, man. The fuck, man, nu dai. N-ai cum. Așa trebuie. Bravo, frate. For the horde să moară dacă nu. Spargem, dărmăm, rupem ceva aici, nebun. Ce-o fi ceva? Și aveți gildă cu mai mulți români sau tu ești singurul? Să moară Cibilan dacă nu-i execut pe ăștia, leșinii, disper. Uite damage-i să moară tanțetii. Top DPS să moară dacă nu. N-ai cum să mă întreci. Vezi, 3 DPS suntem cei mai tari, suntem tot Demon Hunter toți. Bine, noi suntem mai mulți, suntem 6-8 care jucăm, dar alții sunt pe Draenor acolo, 90% hoardă. Oh, wow. Eu și încă 2. Aha. A, și sunteți toți în gildă? Sunteți toți, chiar dacă sunteți de pe alte servere, sunteți toți în aceeași gildă? Mamă, mănâncă nu să moră tăunțită. Văd pe mama. Cred. Uite ce m-a prins aici, Rut. Dați-mi drumul vagabonților.
Eu și încă 2 suntem în guild. Că nu e cross-train. Cum adică nu e? Sunt anumite... Da. Anumite servere poate să fie în aceeași gildă. Da. Și vă ia în raid chiar dacă nu sunt aceeași gildă, nu? Poate să meargă în același raid cu tine? Da, nu poți, dar în raid poți să mergi? Și altriel, morceriel? Sau tot așa e cu crossriel? E bine atunci. Păi puteți să jucați în raid măcar, chiar dacă nu sunteți. Mamă, ce e aici? Forțichi. Noi am dat cu gilda doar 2 pe heroic. Dar n-am făcut progres pe heroic. Gen, odată am încercat. Și pe urmă am mai plecat din gildă. Cam asta e treaba. Chei și farm în transmog. E fan să farmezi transmog, da. Unde te duci, șobolane? Stai aici să ți-o iei. Fugi, a? Băi, nene, băi, băiat. Moare Cebelan. Dacă nu și-a bătaia ursului. Mi-a dat stun. Uite ce se plimbe, uite cum fuge. Băi, stai treagul pe loc. Uite-l, frate. Pe bune, așa trebuie să facă boss-ul ăsta sau fuge tank cu el? Și se mai plimbă Ciobolan. Hai că a crăpat, gata. Vrei să-ți schimbi placa video? Că te limitează placa la unele jocuri. Da, e nasol, Skiller. Când depinzi de... Când ești limitat de placă, e chiar nasol, da. 12 heroic și 12 mitic. Forțichi. E bine, frate. E blană. Uite, cineva și-a luat robotul. Băi, ce-mi place. Ce a făcut? Ce a făcut? A ieșit din robot? Cât de retardat. What the fuck? Nu a ieșit, uite-l aici. Credeam că a ieșit din robot. Intenționat. Dar nu a ieșit. Ce amețeală aici? Să moară tanțetili dacă n-am amețit complet. O dracu, stai pe loc! Alergi că ești la fotbal. O dracu! Gica Hagi, cine te crezi? Ia uite. Stai pe loc, șobolane, ca să ți-o iei mai bine. Mulțumesc, Lupidu33 pentru abonare. Bine venit pe familia Vikingilor, pe forțini fătăi. Pune bună aici să moară tanțeta. Bam! Fuck, man, dacă nu s-a abonat, s-a dat și el să moară tanțeta. Mulțumesc pentru abonare. Dudule, să moară dacă. Dudule! Alo! Fuck, man. Aian Subota. Fortnite, deocamdată nu mai joc Fortnite, nu? Ia uite ce... Fuck, man. Fuck you gonna do?
Oh, bradere. Omorâți-i pe copac. Dați-i... Opa, mă leșin ăștia. Dați-i pe copac. Băi, nu sunt toți aici pe el? What the fuck, ce fac ăștia? Hai că mă leșin ăștia până vin întăritele. Băi, sunt singur aici, what the fuck? Unde sunt ăștia? Ce fac ăștia în spate, frate? Care-i treaba? Eu uite, fug toți. Any catapulți? Ce fac, frate, ăștia? Hai să-l batem în veteranul ăsta. Doi gigabații deja slăbuță. Vreau 20-60. Oh! Eu am 1080 skiller și e blană. Nu-ți trebuie mai mult. Poți să joc. Poți să joc și orice. Gen, poate găsești 1080 ca să nu-ți mai trebuiască ea 1000 de lei. Zic și eu. Deci eu fac și streaming pe asta. Că fac pe NVEC, pe ea fac streaming, pe placă. Nu pe calculator. Dacă ține și Fortnite-ul și tot. Plus streaming pe NVEC 1080. Și nici n-am de-aia 1080, cum îi spune. Sunt două, ai văzut aia normală și aia mai era Cum? TI. N-am nici TI. E 1080 normală. Tu știi ce vrei. Dar zic așa, că nu cred că e nevoie de 20. Dacă vrei să-i dai aia, e top aia, e șmecher. Da, e forță, n-ai treabă. Fac și streaming pe aia, e forțin. Și nici nu am TI, ți-am zis, e 1080 normal. Oh, Rade Buddy! E dita placa, are 3 ventilatoare, ești nebun. Am făcut atunci box opening. Box opening, am zis bine? Am zis bine, nu? Unboxing, box opening. What the fuck? Dacă mai știu să vorbesc. Da, deci... De-aia zic. Nu știu care e diferența între 1080 și 2060 ca și preț. Dar dacă e diferența mare și nu faci streaming și alea, eu fac și streaming și tot merge blan. Da, așa pentru viitor, dacă vrei să iei una blănică, așa, e bună și 2060. Știu, dar nu cred că e pe la... E mai scumpă, am impresia 1080. E mai scumpă? Păi ce e mai bună decât 2060? Am înțeles. Nu știam. Că nu mă pricep care e mai... Nu știu prețurile. Oh, Daddy Buddy! Bă, eu am avut probleme cu coolerul. Am luat alt cooler acum și cam 15 grade mi-a scăzut. E exact cât îmi trebuia mie ca să nu mai se blocheze calculatorul. S-a blocat pe live, ești nebun? A ajuns la 100 de grade. La 100 și îmi stătea în 88 de grade. Și acum ăsta văd că e la 74 de grade. E bine, să nu mai ajung peste 80. Peste 85 de grade e nasoală treaba. Băi, iar mă omoară, n-avem healer, frate? Care-i treaba? Ne bate copacul ăsta pe toți. O, dracu, copacul tău, da, chili și adă turbat ce ești. Hai, lasă-ne și pe noi să câștigăm. Mai am și altă treabă. Tot ai pus pe noi așa. Șobolanii pe care ești. Și șobolani ești. Toți avem probleme cu răcirea, da, e groasă. Dar aveam cooler stock. Procesor i7 6700. Nu e așa bombă, dar aveam procesor ăsta, cooler stock pe el. Și nu era treabă, frate. O lua asta mai ores când făceam streaming.
Și mi s-a blocat pe live și am luat un soft să văd temperatura și l-am văzut că ajunge la 100, stătea în 88 de grade, dar mai avea și spike-uri. Și când avea spike-urile, sărea la 100 și mi s-a blocat pe live. Zic, mamă, what the fuck, gata, trebuie să iau alt cooler. Și am luat un cooler 1.000.000 am dat pe el. 1.000.000 și acum stă în momentul ăsta stă în 67 de grade. Unul dintre nuclee, că văd că celelalte sunt mai jos. Sunt 4 nuclee, unul stă mai... Uite, unul stă la 71 de grade. Și înainte stătea la 88, deci am scăzut 17 grade. Și când mai am spike-uri nu trece de 80. Dar la celălalt cooler, când aveam spike, ajungea la 100. Zic, what the fuck. Deci sunt mulțumit de 1.000.000 am dat și forțichi. Nu-și face treaba. Alrighty, buddy. Da, la stoc e bun, dar dacă faci și streaming și alea și... Dacă nu făceam live, era ok. Fără live nu se încălzește așa tare. Și am mers 2 ani pe el. N-au avut treabă. 1 an jumate, 2. Dar n-am băgat de seamă. Mi s-a mai blocat mie așa calculatorul, dar n-am băgat de seamă. Băi, stai că poate am temperaturi prea mari. Chiar n-am băgat de seamă. Am mers așa. Așa, bai, te. Merge și un undervolt și ar sta nici în 65. Cum adică? Să-i faci setare, să-i bagi voltaj mai mic? Oricine ar trebui să facă undervolt, părerea mea. Că ele din fabrica să nu pice vin cu voltaj extra, iar tu poți optimiza să folosești minimul necesar. Și de unde? Din BIOS? Și de unde aflu eu ce... Trebuie să mă interesez pe forumuri, gen, ce voltaj aș putea. Interesant ce zici tu acum. Păi și dacă umblu eu pe acolo și dau voltajul mai mic, să zicem, am șansa ca vreodată foarte rar să pice, din cauza că e low voltajul, gen mă risc să pice poate odată din 100 de încercări. Aha. Băi, deocamdată e ok, că mie nu-mi trece, uite, am la primul core am 66 de grade. Eu mă notorizez acum direct tot ca să văd să nu mai iau foc. Să iau foc dracu aici. Am la un core 66, la 1.71, la 1.60 și la 1.61. Și sunt mulțumit. Sunt mulțumit așa. Alright. Dar e tare ideea ai zis tu cu voltajul, n-am mai auzit, nu știam. E interesant ce zici tu. Alright, buddy. Așa că nu mă bag la voltaj să stric cu ceva pe acolo. Sunt mulțumit. Nu prea am făcut eu colaborări Vitalie și nici nu am de gând să fac. Mulțumesc oricum. Pentru că eu fac acum YouTube mai mult pentru mine și pentru cei apropiați care sunt pe live. Suntem mai puțini, mai bine așa, ca într-o familie. Nu mai vreau să mă dau peste cap. Că amețesc dracu. Mă dau ta peste cap. După numere, după
Nu mai interesează. Vreau așa o familie mai strânsă, mai mică, mai oameni mai puțini și mai apropiați mie. Mă simt mai bine așa. Alrighty, buddy! E greu psihologic să treci de la, să zicem, dacă ai avut cândva mulți pe live, și eu am avut și 1000 și pe live, 1500 am avut. Și să ai mulți pe live și deodată să nu mai ai, mi-am luat 2 ani de zile să 2 ani de zile să trec peste faza asta. E greu să treci de la mulți la puțin, dar aveam mulți făcând ceva care nu-mi plăcea mie, gen, nu poți, te doare mintea să joci un joc care nu-ți face plăcere, să o faci doar așa pentru YouTube, nu mai poți. Dar uite că ușor, ușor am avut și pauze și alea, dar acum mă simt, cred că, cel mai bine din toate revenirile mele. Chiar mă simt bine și știu ce vreau să fac, să mă joc, să mă relaxez, să mă distrez cu prieteni apropiați care sunteți voi aici pe live câțiva. Și mă simt bine, mă simt fericit, nu vreau să mai mă agit. E greu să treci, dar uite că am reușit. Am reușit să-mi bine acum. Alrighty, buddy, let's go! Am spart 5K. Pe ce? Ce? Flascurile, poțiunile. Da, costă mult dacă vrei să pregătirea de raid, da, ai dreptate. 5K e... Păi eu când mă duc în raid îmi iau 5 flascuri. Și un flasc câteodată e și 1000 și, depinde, fluctuează prețul. Am găsit și la 700, 800, dar mi-au 5 bucăți. Dar mai e și de-alea, te duce cam 5000 un raid. Pă bune, te duce 5000. Depinde și câte ore îl faci, dar cam 5000, da, lejer pe raid. Dar oricum goldul faci ușor, dacă faci questing și alea și faci, cred că faci 10.000 într-o săptămână. Bași 5.000 în raid, îți mai rămân, îți faci banii de raid. Nu-i problemă în goldul nou acum, cred. Hai că murim mai ca toți draci. Eu iau cu agility și am găsit cu 300. Oh, wow, moca la 300 să mor dacă nu e ieftin. Bravo, frate. E bun prețul. E blană. 300. Forțină. Greater-ul sau ăla mai mic? Ăla cel mai mare, flascul cel mai mare, 300? E foarte bine dacă e cel mai mare. Dacă e la mai mic, m-am uitat acum și nu am mai găsit 9, 10, 80 să fac o comparație la preț. Da, e o problemă și cu găsitul. Ai văzut că nu prea sunt. Băi, era un moment, la un moment dat când se foloseau la farmat de Bitcoin de-astea. Mamă, și nu mai găseai și că sărise și prețul. Hai că-l omorâm și noi dacă e secolul ăsta. Hai băi, dați în el că ne crapă. Hai că am sărit peste alea. Aha, l-am fentat. Merge ca Demon Hunter, merge să sar peste shadow-urile astea de fire. Îl fentezi. Poșobola. Nici n-am folosit coralul. Hai că am folosit coralul dacă... Iar am crăpat. Da, nici eu nu-ți recomand să iei la mâna a doua, mai ales placă video. Cine știe ce a forțat-o ăla, ce a făcut cu ea. Nu se merită placa video la mâna a doua, nu prea. Yay!
Ia să vedem, băieți, ce-mi dă. Îmi dă prin gură sau? Mi-a dat niște brățări. Și aveam de 445, 460, upgrade 12%. Blană. Crit haste, best in slot. Băi, mă lași. Sunt aceleași? Death Stalker. Nu, da, și tot cu crit și haste aveam. Mi-a dat cu crit și haste. Oh, super șmecher. Bravo, frate. Hai că mi-am luat brățări, upgrade. Crit haste, best in slot, 12% upgrade. Aveam 445, am 460. Deci mi-a dat bine. Hai că n-am fost degeaba. Sei. Hai că mi-a dat bine, băieți. Foarte bine. Și hai să-l fac și pe ăsta cu Magni și pe urmă bag pe druid. Ia să mergem noi să facem. Alrighty, băre. Ca și la mașină, aș merge pe un Logan nou decât vreun Golf de 10, chit că e... Da, să știi că mașina nouă e altceva. Uite, am avut și eu mașini, am avut mereu mașini vechi. Gen și Subaru pe care l-am avut 2007. Și am luat acum un Ford Fiesta EcoBoost, de la cu motor de 1 litru Eco, turbo, 2016. Și să știi că e diferență mare așa, când te urci într-o mașină, chiar dacă e 2016, tot nu e ca 2007. Cea mai nouă pe care am avut a fost 2007, gen când am luat-o avea 10 ani. Nu? Cât? 2017? Da, 10 ani vechime. Și asta 2016 am luat-o având 4 ani vechime. Și 10 ani versus 4 ani e diferență mare. Ok. Așa, deci hai să zburăm. Mergem aici. Baftă, Enciule! Baftă la raid acolo, să-ți cadă ceva ca lumea. Să-ți dea cu ceva, cu ce-o-fi. Mult succes! Să vă distrați. Nu e Costi, e de-aia, e mașină de-aia mai mică, de oraș. Ford Fiesta EcoBoost, 1 litru. Are motorul ăla inventat acum de ăștia de la Ford. 1 litru turbo, scoate 100 de cai la 1 litru turbo. Și consumă, depinde cum mergi cu el. Poate să consume și 4,5 și poate să consume și mai mult, dacă te dai la ea. Dar-s foarte mulțumit de ea. Și în oraș e bombă, te bagi forținii. Merge cu a doua până la 100 la oră, ești nebun. E de turații mai mari motorul. E șmecher, îmi place, sunt foarte mulțumit de ea. Și nici nu vreau să iau Fordul ăsta, vreau să iau altceva. N-am mai găsit și mi-au zis băieții că am sunat l-am luat de la o companie care avea mașini pentru angajați. 100 de bucăți avea. Și ăștia pentru angajați le ia 5 ani garanție și după 3 ani le vinde. Să le mai vândă, să aibă 2 ani garanție când le vinde. Și avea 100 de bucăți și mi-am ales din 3. Avea 3 aduse la sediu și 3 bucăți la fel. Zic, pe asta o vreau. Și da, vreau să iau altceva și zic că avem Ford Fiesta cu tare, Ford Fiesta EcoBoost. Dacă vă interesează, m-am uitat, zic, da, place. Foarte mulțumit. E o aglomerație în București, asta este. Stai că-ți spun cum se numește Wicaur. Că e bun. Că e sus aici.
Bursting. Bursting. Scrie bursting pe Google și prima care o găsești aia. E o icoană roșie așa. Ia. Și se apare pe mijloc ecranul. E clar plan. Nu, e motor de 1 litru. E motor Ford. E un motor inventat acum. Mai de câțiva ani. Hai să facem și Champions ăsta. Chiar la tine în drumul taberei am fost groaznic din Bercem până drumul taberei 45 de minute. Da, acolo am stat și eu în drumul taberei. Virusul ăsta am reușit să merg înainte să lovească virusul să-mi fac o măsea. Mai trebuie să merg să-mi pun, dar n-am mai apucat. Da, mai primești acolo la cabinete pentru urgențe, dar ca să îți faci ceva, care depinde de laborator, gen dinți puși și chestii, nu mai lucrează laboratoarele, dar acum poate trebuie să dea drumul și la laboratoare. Deci sună și tu de luni încolo să vezi că și eu vreau să merg. Și eu mai am treburi pe la dentist și o să sun de luni să văd care-i treaba. Da, o consum foarte bun, da. Sunt mulțumit. Dacă vorbeai de mașina de Ford. Așa, băieții! Ia de unde mai avem aici? Că nu mai știu, nu mai țin unde am fost. Mai unul aici, jos, opa. Și unul. Wow, sunt departe de mână. Hai să luăm flyer. Yay! Da, sunt foarte mulțumit. Uite, cu virusul ăsta mergeam odată la o săptămână. Pardon, la o săptămână, la 2 săptămâni mergeam să facem shopping la Lecliu. Băi, și făcusem plinul de vreo 3 luni de zile. Dacă nu ține o grămadă, uite să mai bag benzină. Și la Subaru băgam, când făceam un drum, băgam benzină. Consuma mult, consuma minim 12% Subaru VRX. 240 de cai. 12% minim. Dacă mergea așa până în 120, gen, și nu oraș și astea. La drum lung, 12 cu 120 la oră, 12%, maxim 120. Și dacă băgam piciorul în ea, în oraș sau în afară, să vă zici că mă duceam la 200 la oră, cred că la 200, peste 200 la oră, că am mers la munte odată și am mers cu 200, am zis o blană. N-am lăsat-o din 200. Când am ajuns acolo, eu făcusem calculul că mi-ajunge benzina și de întors. Am făcut plinul la munte, nu mai aveam. Cred că a consumat 20%. Cred că mi-a luat 20%. Deci nu mai suportam. Mi-am făcut amblau cu ea, dar nu mai suportam mașina aia, că consuma ca la balamă. A fost frumos, da, mi-am făcut amblau. A fost visul meu să am Subaru.
Dar mi-am făcut Dumblau și gata. Am ținut-o vreo 2 ani de zile. M-a chelit 2 ani de zile. Gata, Skiller. Noapte bună, Skiller. Să ai auzit o seară frumoasă, dacă mai stai vreun pic. Și o zi superbă mâine. Ne auzim pe mâine dacă e. Porținii, fratele meu. Pune pumna aici, frate. Bam! Să moară tanțeta. Da, era mult, Dragoș. Foarte mult, nu mai, gata. Băi, și în afară de benzină, piesele, să moară tanțeta. A fost bine la început, dar în ultimul an începuse să cadă ca lumea. Mamă, și început să cadă piesele. Și luam numai piese bune, japoneze și alea. Prețuri de nebunești. Nu mai, frate. Scumpe rău de tot. Deci piesele japoneze te rupe la bani. Că nu, n-ai de mama mea. M-a rupt. Nu mai. Am vândut-o. Am dat-o mai ieftină cu 1000 de euro ca să o dau. Că nu cumpără nimeni Subaru VRX. Cine dracu cumpără? Și am dat-o la cineva în Italia. Și am scăzut 1000 de euro ca să, față de prețul pieței, ca să pot să o dau. Gen trebuia să iau pe aia cam 7500, 8000. Și am dat-o cu 6500. Zic, ia-o de aici, lasă-mă. Dădeam, nu, n-ai cum să, nu mai puteam să o țin. Și cât am luat pe ea, am dat pe Ford. 6500 l-am luat, 6500 am dat pe Ford și gata, am rămas fără niciun leu. N-am combinat nimic, dar am combinat mașina mai bună. Mai, care consumă puțin, care costă puțin piesele, mai nouă, 2016 versus 2007 cât era Subaru. Deci am făcut o trecere bună, zic eu. De la 2007 la 2016, consum bun, piese ieftine, la revedere, gata, nu mai suportam Subaru, gata. Dark Nebula, Crash Royale, deocamdată nu mai joc. Nu știu dacă... Da, 6000, dar la fix s-a potrivit. 6500 am luat și ăștia cu Ford-ul aveau preț mai mare la ea. Era cam 8000. Și zic, mamă, n-am decât 6500. Și a zis, gata, bine. Dacă avea 100 de mașini în lot, îți dai seama că au scăzut prețul. Hai să-i o dăm la nebunul ăsta. Și am reușit să negociez 1500. Și am reușit. Da. Și-s mulțumit. Sunt foarte... Îți dai seama, când vii după 2 ani de zile de consum ca la Balamuc, în ultimul an mă rup la piese bani cât am dat pe ele și alea, să reușesc să iei altă mașină, ești super mega mulțumit. Ok. Băi, aveam impresia că nu pot să o vând. M-am chinuit să o vând ceva timp. Și până la urmă, ca să o vând, mi-am dat seama, băi, trebuie să scad cumva, trebuie să atrag cumva pe cineva care caută tot așa Subaru, dar ca să concurez cu ceilalți care vând și ei Subaru, trebuie să dau la un preț bombă, gen mașină bună și la preț sub piață. Deci mașina face 8.000-7.500, eu o dau la 6.500, că nu mai trebuie să scad 1.000 ca să le iau ochii cu ceva, să o vând, că așa trebuia să aștept încă, cine știe. Mai așteptam, mai băgam bani în piese, mai, oh my god. Zic, nu știu, frate, am încercat să o vând mai scump, n-a mers. Veneau clienți într-una să se uite la ea, ba că are rugină pe la aripă, ba că, păi ce vrei, frate, e din 2007, ba că nu știu ce, ba că s-a urcat, că nu trage, că băi, ești nebun, nu trage. Cărcotași de ăștia. Și mă durea capul de clienți ăștia, veneau și doar să se uite și să... Ai de mamă. Și am dat-o mai ieftin până la urmă și am scăpat de. Gata. Let's go. Ai. Ok, bradere. De ce nu mai joc? Păi nu, mă joc cu acum, nebunule. Chiar n-am intrat în Clash Royale. Am scos și tagurile de la canal cu Clash. Aveam taguri la canal cu Clash, cu astea, cu Fortnite, le-am scos. Am numai taguri cu WoW acum. World of Warcraft. Oh, ce-mi place buff-ul ăsta. Oh, te-mi dă buff, ia cât crit am. Holy shit! Știi că să ia mare mami de-ți dă buff? De stai în cercul albastru?
Știi cât am crit? 129%. Deci crit peste 100%. Numai crituri de aia. Ah, ce aș vrea un trinket cu buff de asta. Ăsta, coralul e gen, dar trebuie să strângi 30 de stacuri ca să fac 100 la asta. 40 de stacuri, dar nu ai timp să strângi. Mamă. Are taică un Kia Sportage 2007 și am prins circulație în oraș, consumă 12. De la mine, de unde stau și până în centru, am mâncat la motorină, îți dai seama. Astea, jeepurile consumă, SUV-urile consumă ca lumea, frate. Cam nasoală treaba cu ele. Sunt mișto așa ca și mașini, dar e nasol cu consumul cu ele. Da, e cu 6.000 ți-ai ceva ca lumea, da. Băi, și a mai fost un motiv pentru care am vrut neapărat să schimb mașina. Taxa asta care acum nu s-a mai băgat, taxa de cu euro. Și era euro 4, euro 3, taxa mai mare. Taxa aia care nu s-a mai băgat. Și asta, Fordul ăsta Fiesta EcoBoost 1 litru, euro 6, frate. Like a boss, n-ai cum, nu dai. Euro 6 are. Am arătat anțeta. Ce euro 5? Euro 6 direct. Adică e forță. Și Subaru era euro 4. Și m-am luat taxă la euro 4. Dacă se băga, că nu s-a mai băgat. Oh, rare bare. N-am la aici. Trebuie să o iau pe pedes. Ok, let's go. Hai să dau și un numlock ca să meargă singur. Iau, merge singur, să moară tanțeta dacă nu merge singur. Ia cum merge singur, ia fii atent. Fii atent cum merge singur. O, dracu, mergi singur! Da, stai așa că aveam 2,5 litri motorul pe Subaru și dădeam 8 milioane jumate impozit. Și la asta știi cât e? Să moară tanțeta, 40 de lei, frate. Fuck, man. 850 de lei versus 40 de lei. What the fuck? N-ai cum. N-am cum. M-am îndrăgostit de mașina asta. N-ai cum, frate. Holy fucking shit, man. Băi, și oricum, dacă vrei o mașină de oraș, nu să mergi, frate, să-ți iei o mașină mare. Trebuie una mică, așa, mini, astea mini. Cum e Toyota Yaris, Hyundai-urile alea i3, că i2, nu, am văzut niște review-uri, i2 e praf. E mai nașpa. i3. Hyundai i3, că asta am vrut să-mi iau eu. Hyundai i3, Toyota Yaris, dar sunt cam scumpe astea japoneze. Dar sunt bune și ca rezistență. Și n-am găsisem o Yaris ceala, dar n-am mai găsit și mi-am luat Fordul ăsta. Sunt foarte mulțumit. E mai bine Fordul că e mai nou. Dacă luam Toyota și Hyundai, la banii ăștia îmi luam una mai veche. Gen 2010 și asta e 2016. Da. Deci totul a ieșit bine până la urmă. Ce zici, fratelo? Fuck, man! Băi! Băi, nene! Iată că a venit fratelo pe live, s-a terminat șmecheria! Să moară, să facă, să dragă! Ai văzut story time-ul, Mariane? Fratelo, ai văzut story time-ul? Să moară tanțeta, nu o dai! Dacă nu... Fuck, man! Fuck you gonna do? Oh, baby! Ia! Unde-i, frate? Deasupra... What the fuck? Unde-i, frate, ăla?
Hex Princess Haraka. Băi, ăsta e într-o peșteră, că știu eu. Unde-i șobolan? Hai, pe partea aia, what the fuck, man. Aici, e aici. Este aici ascunsă în peșteră șobolanul. Să moară tanții, dacă nu bat aici îi dau, ca la urs. O, dracu, că-ți dau acum cu azerită de te trăznesc. Ia de aici. Să moară dacă nu l-am leșinat. Așa, și mai era una sau nu mai? Am 3? 3. Trebuie să merg dincolo. Așa, băieții! Ăsta când am fost trăznit, da? Când înotam cu broasca. Am căzut de pe casă în cap. Să moară tanțeta. Dacă nu. Hai că am căzut dacă e. Ce, baby? Ca ce? Cu cine tu mergi? Și... Temple, da. Vrei să vii cu magul? Vin cu Hunter. Că cu tankul vreau să te iau pe mag. Că intri mai greu. Hai că mă loghez. Hai că intru pe tank, acum să facem o mitică de 8 să moare dacă nu facem. Ha? Hai? Da. Pe Hunterel vin. Înotat broasca astea, combinație, nu o dai Costi să moară tanțitili. N-ai cum. Hai că venim acum pe Hunter să facem frumos. Saian, salut, frate! George! Băi, George! Ce faci, frate? Las live deschis, că mă duc să mă plin cu aspiratorul. Let's go! Fuck, man, dacă nu te explodezi aici. Hodrec! Ria! Ria, ria! Motor 1800 de W, ăla e! Te urci călare pe aspirator să moare dacă nu. Ia fii atent, ce frate, ce piesă, ia! Satana! De muzică de sataniști. Go. Cine? Bloody Tank. Illuminati confirm. Să moar dacă nu. Hodrec! Bă, să-mi iau cruciulița! Așa, băieții! Miss Satan. Uite ce, fii atent ce nume are nebună. Suntem în parte, hai că... Uite aici sus să-l vedeți. Și-a pus numele Miss Satan, adică eu Satana. Ce nebuni, frate. Am scuipat pe monitor. Puh! Eye of One, ia să vedem.
Ai. Așa, băieții. Iată că mă duc cu nebunii din gildă să facem noi o mitică de 8. Cu un tank de 400. Las că rupem noi pe damage, baby. Avem și Blalast. Avem pe cineva cu Blalast? O să dau eu dacă e la boss. La fiecare boss. Avem 4000 cooldown. Cred că reușim să dăm la fiecare boss dacă e. Sau la 1 și pe urmă la al 3-lea. Mi-am luat peturile astea ca să am Blalast. Că de obicei sunt cu alte peturi. Dar ăsta e Fenrir. Este un boss. Și acum în ultimul patch au băgat să poți să-i dai tame. Că înainte nu mergea să-i dai tame. Te duci pe mitică, pe Halls of Valor, care acum e de level mic, e 85, cred, sau 90. Și bați primul boss și pe Fenrir, adică bossul ăsta, câinele, lupul. Și după aia apare versiunea lui tameabilă, versiunea la care poți să dai tame. Și am fost săptămâna trecută și săptămâna asta, două, ca să iau 2. Puteam să iau 1 pe săptămână. Și uite, îl am pe Fenrir, care e boss, înainte, de la ultimul patch, acum poți să-i dai tame. Ia uite-l. Să moară tanț. L-am luat care are Blalast. Să pot să dau Blalast. Și e mișto, uite, când mergi, să aprind runele pe el. Ia uite. Pe lateral. Când mergi, să aprind runele. E genial. Alrighty, buddy. Și astea sunt peturile mele pentru Blalast, pentru Rage. Că dacă vreau peturi normale, îmi place să joc cu... Am niște lupi mecanici. Că mi-a făcut aspect mecanic, așa, uite, cu arc, cu mecanic, cu trăznete, cu nebunii. Uite. Mount mecanic. Totul mecanic. Și am și peturi mecanice, dar nu le am cu mine acum. Așa, băieții. Satana mai merge la grădit. Băi, ce tare e ăla micu. Hai că opresc aerul, parcă e rece, nu? Alrighty, bă, mă duc vaca la plimbare. O las de la etajul 3 cu frânghia și merg la plimbare. Ți-am zis să o lași așa pe frânghie când o scoți la păscut în grădină. Plantezi niște iarbă și o dai la păscut frumos. Alrighty, buddy. Alrighty, buddy. Se merită să dau reroll la BM dacă sunt Survivor Hunter? Băi, Neco, eu am jucat Beastmaster și când nu era top DPS. Că mereu a fost Survival sau Marksman mai bun ca Beastmaster. Mereu a fost. Dar și înainte, când eram Beastmaster și erau astea top, aveam raiduri de întreceam și le făceam în ciudă. Duceți-vă de aici cu Survival vostru, că tot v-am făcut ca Beastmaster. Mie îmi place să colecționez peturi. Am toate Spirit Beast-urile din joc. Și ai văzut cum pe ăsta poți să-i peturi exotice. Dar lăsând asta la o parte, acum în Battle for Azeroth, Beastmaster-ul e numărul 2 ca damage. Primul este Fire Mage. Mai e Warlock-ul Destro, care zic ăștia de la Method că ar fi mai bun ca Fire Mage-ul. Și pe urmă e Beastmaster-ul. Pentru că poți să dai damage din mișcare. E singura clasă din joc, în afară de ăștia melee, ăștia physical melee, close combat, ăștia din ranged, dacă ești cu caster, trebuie să te oprești din castat când te miști. Cu Beastmaster te miști ca la Balamuc, dai din mișcare, cu toate abilitățile. E top DPS Beastmaster. Se merită, zic eu. Dacă te obișnuiești cu el și îți plac peturile, mai ales acum e top, se merită. Beastmaster e boss. În 8.3 acum e cel mai tare dintre toate specurile de Hunter. Deci zic că se merită. Eu zic că se merită. Mie oricum, eu am jucat mereu Beastmaster. Chiar și când era mai slab la damage ca Survival și ca Marksman, tot Beastmaster am jucat. Că asta îmi place.
Eu sunt cu peturile cu astea. N-am Spirit Beast la mine acum că mi-am luat lupii ăștia ca să am Rage. Să am Primal Rage. Am o simulare. A, nu, peturile se dă automat acum. Uite cum sunt. Nu poți să alegi tu de aici. Nu te lasă să alegi. Îți dă pe ce sunt ele, dar toate peturile au același damage acum. Doar traits-urile diferă. De exemplu, Primal Rage, uite aici ai mai multe chestii, astea diferă. Dar ca damage, astea de exemplu, cum îi spune, alea de tancat, Cleft Hoof-ul e cel mai bun de tancat, care ăla dă-și dă heal singur. Dar în rest, toate sunt la fel ca damage. Lupii, pisicile, Spirit Beast, cu toate scoți același damage. În afară să nu fie dale de tancat, gen viermi de aia sau Cleft Hoof sau... Alea dă damage mai puțin. Am văzut eu, cu Cleft Hoof-ul scot cu 30% mai puțin damage față de Spirit Beast, de exemplu. Sau față de... Da. A, da, și eu aveam. Eu mi-am schimbat, eu sunt Vulpera acum pe Hunter, dar prima dată am fost orc de ăla, cum îi spune, asta, Allied Races, Magar, orc Magar, am fost, chiar pe ăsta am fost. Am schimbat în Vulpera că mi-a plăcut mie să am și eu un caracter și am plătit să schimb rasă. Da, e mișto Magar, orc, da. Așa, băieții! Twilight Devastation 2. Am rank 2, cred că e și 3, nu? Eu joc mag. Survival cu transmog din ăla, de orc preistoric. Oh, forțini. Băi, e mișto când urmărești să faci un transmog care să reprezinte ceva, da? Uite, eu mi-am făcut transmog de gen de mecanic, așa am vrut, dar păcat că nu e și un costum de mecanic, dar asta se apropie cât de cât. Să zici că arată așa. Uite, arcul este mecanic, cu trăznete, cu niște, capul e mecanic și peturi am mecanice. Mi-am luat lupi de aia mecanici. Și ca să înveți să dai tame la peturi mecanice, trebuie să înveți Matrix, nu știu cum, e o rețetă de o face inginerii. Și dacă nu înveți aia, nu poți dai tame la mecanici decât gnomul poate să facă din rasă să dea tame la mecanici. Dar dacă vrei peturi mecanice, trebuie să înveți Matrix-ul ăla. Și mi-am luat peturi mecanice. Dar acum umblu cu lupii ăștia ca să am rage. Da, esențele pe next, sigur. Astea le-am luat sunt pentru raid, cele mai bune pentru raid. Uite, Breath of Dying rank 3, Focusing Iris rank 2, că aștept să-l fac 3 cu Focused Life Anima. Ia câte am? Am 10, mai îmi trebuie 5. Astea cad la weekly chest-ul ăla de Mythic. Mai trebuie 5 ca să-l fac la rank 3. Și Formless Void, ăsta e bun în raid sau și în Mythic, cât de cât. Dar am văzut că cade ca lumea. Dacă îmi faci solo vision sau asta, nu-i bun, că trebuie să fie un aliat lângă tine care să-ți dea. Și ăsta cum l-a durat de zi? Cu Nialota text, cu de-astea. Până strâng eu 30 de-astea, mă apucă vara. Dar în loc de asta poți să folosești și Crucible of Flame sau ăsta, Purification Protocol. Și că în Mythic ar fi ăsta foarte bun, care AOE. E bun ăsta, da. Ar trebui să-l schimb acum, dacă... Și ce am ca talente. Killer Cobra. Uite, și la talente, pentru solo target boss și asta, cel mai bun e Killer Cobra.
pentru mitice e bine să ai Aspect of the Beast. Că dă mai mult AOE, știi? Ia să-mi schimb eu acum, că am la mine de-asta. Tome of the Quiet Mind și poți să schimbi oriunde ești. Și azerite. Îți dă voie să schimbi și la esențe. Oriunde te-ai afla, Tome of the Quiet Mind. Și hai să schimbi și asta cu protocol. Astea sunt cele mai bune pentru mitice. Purificator în protocol, Breath of Dying și Focusing Iris cu majorul Vision of Perfection. Astea sunt cele mai bune. Și să ai la tine de-astea mereu e mișto. Tome of Quiet Mind, că poți să schimbi și esențele și talentele oriunde te-ai afla. Așa, băieții. Gata, sunt pentru... cu esențele pentru mitice, ca să dau mai mult AOE. Dacă vreau solo target, îmi băgam Killer Cobra. Pentru raid ăsta e bun. Memory of Lucid Dreams. Nu prea sunt de acord cu esența asta, Lucid Dreams. M-am documentat și am testat. Adică n-am avut cum să o testez pe Hunter, dar m-am documentat și nu prea e recomandat așa. Ce am văzut în mitice e recomandată asta. Astea două clar sunt cele mai bune, Iris și cu Breath of Dying. Și a treia ar fi asta sau Crucible of Flame. Da, în raid merge foarte bine, am făcut ultima dată cu asta, cu Formless Void și merge foarte bine. Lucid Dreams nu știu cât de bun ar fi. Dar cred că e bună și asta. Oricum sunt toate aproape acolo. Bă, sunt mulțumit că am multe de rank 3, uite. Și am cum să mă învârt. Uite, asta e cea mai... care m-a dezamăgit așa. Wolverine Resonance. E clasată foarte bine, dar trebuie să stai lângă alea, dacă trebuie să te miști și alea, pierzi buff-ul, depinde și de aliați, e nasoală. Nu mi-a plăcut. Am folosit-o și nu mi-a plăcut. E nasoală, trebuie să stai cu ochii pe ea tot timpul. Mi-am luat și un addon ca să-mi arate când sunt în zonă, lângă sharduri, ca să nu le pierd din ochi. Am un addon, un Weak Aura care îmi arată când sunt la distanța corectă față de ele. Dar e nașpa stai cu să joci pe asta. Nu, mă, l-am scos. La revedere! Alrighty, buddy! Outbound. Care a Unbound Force? Ăsta. N-are build-ul crituri și gen să stachează repede. Asta vrei să zici. N-ai tu crit. N-ai crit pe el și fiindcă n-ai crit, să stachează repede. Da, dacă ai critul mare, nu se stachează bine asta. Trebuie să ai critul mic ca să dai mereu fail, cum ar veni. Da, dacă dai fail să ajunge imediat asta, da. Eu am folosit-o și cu 33%, uite cum am acum, mi-e greu să prind. Să încarcă foarte greu la mine. Tu cât ai la 100 crit? Vine cineva DPS sau... Aha. Mamă, 15%, dar cum ai reușit să strângi gear fără crit? Sau eu am mai mult din talente, sau cum e? Băi, forțe, la 15 îți dai seama că strângi ca la Balamuca, e cade într-una. Da, frate.
Anthony Z, ce jocuri mai joci? Deocamdată numai WoW joc. Și la vară, toamnă o să vină Shadowlands, expansiunea jocului. Și tot WoW o să joc. Mamă, ce tare, uite, este azerit asta, baby. The Unbound Force. Și îți dă crit. Fii atent. Când ratezi să dai crit, să stachează niște stacuri, da? Și când ajungi la 20, îți mărește critul cu 70% 6 secunde, știi? Și el, jucând survival și are crit doar 15%, să strânge imediat stacurile. Că nu trebuie să dai fail. A? Gata? Hai să intrăm. Nelly. Da, ce tare că am aflat chestia aia cu azerite. Ghirul azerite numai pe 0. Din mitice, știi? Let's go, brother! Ah, credeam că numără. Tu ai fost cu ea sau altcineva? Mai faci una? De ce? Păi nu, că stacurile le facem doar când mor mobii. Gen, când am omorât 3, al 4-lea trebuie să facem pauză. Și eu am adonul. Mamă, ce damage am, 47 de mine. Mamă, aici o să fie nasol, aici e groaznic. Au venit. Erau mulți acolo. Și retardat de tank avem. A, nu sunt chill. Dar zic așa, nu înțelege. N-a făcut săptămâna asta? Au luat 6 acolo, păi cu aia 6. Taunt. Uite, Stray. Taunt, să dea taunt. Ce e el? E decay. Rupem, merge super bine, dar să aibă grijă. Sper să vei citi ce am zis. Cred că a citit. Unde-s mulți e groaznic.
Da, eu mă mișc. Ei se mișcă? Hai că merge. Aici a fost mai nasol. Și știi unde e mai nasol? La ăia noneliți. Ăia ne dă buff? Că-s mulți. Unde e cu bila? Unde trebuie să o mișcăm. Tancul trebuie să ai grijă, că el face pull. Ia uite. Gata, s-a dus. Trebuie să așteptăm cu buff-ul ăla. Ce aici, Alexandre? N-are rază mare explozia aia, văd că. E ok. Și ai timp destul să te muți, văd că. Când ți-a apărut buff-ul trebuie să te oprești, să se ducă, să nu mai omori încă un mob. Când ți apare pe ecran, știi? Vorba de kill-uri aici. Trebuie să mergem direct pe boss dacă suntem atenți la stânga. Let's go. Hai că merge, go, go. Ah. I will enjoy watching you fry. Pe care din ei, Paderis? Mi-a omorât pet. Să moară tanțetii. O dracu, da boss torbat ce ești. Gata. Hai că a mers. Hai că a mers dacă e. Dacă îi dați up la key, vă ajut cu următoarea. Suntem în guild aici, Alexandre. Și nu cred că... Nu căutăm să facem key în continuare. Ba da, suntem aici. Dar mulțumesc frumos, Alexandre. Eu vreau doar să-mi fac o cheie pentru săptămâna asta să iau de la chest. Nu farmăm upgrade acum. Da, e bine de știut că vrei să ne ajuți și când... Dacă căutăm un DPS mai bun și ești pe chat pe aici. Da, uite, nici nu-i mută din Sandstorm. Hai că e mută, da, e.
E clar. Asta mai că așa învaț. Ușor, ușor ce? Toată lumea a fost învățat. Du-te mai spre stânga, nebunule. Și du-te cu ăștia în jos. A, vine și 4. Uite, mai e o 4 mai jos. Trebuie să ne oprim acum, că avem buff. Mă opresc eu, că oricum am damage-ul cel mai mare și decid dacă moare mobul sau nu, știi? Da, dar e mai greu să vadă dacă n-au aura. Uite, aveam pe cineva pe chat aici care vrea să ne ajute dacă upgradăm cheia. Cred că are gear OP. I-am zis dacă e altă dată și avem nevoie de DPS și e pe chat, cu cea mai mare plăcere. Hai că e super easy. Trebuie doar așa grijă la pull. Eu sunt expert la pull. Mă, și îmi place să fac pull, așa să fiu să fac strategie așa, știi? Ia uite. Vezi cum n-a fost atent? Nu, că a luat agro, dar zic, poate n-a vrut să ia 2. Dar n-are nimic. Rezistă, nu? Are gear? Are gear mai slăbuț aici, nu? Mamă. Asta ai tu gear și pentru el ca să îl ții în viață. Am eu damage, dar nu stă mult pe el. E? Lol, i-am 24 de milioane, următorul 17. Da? Cine? Nu, eu. Nu, e Mi Satan al doilea. Eu mi-am băgat talent și esențe pentru mitic. Pentru AOE și e greu să mă fac. Să moară Cibilan! Da. Ok. Da.
Alrighty, buddy. Salut, Alex. Ce ziceai? Ba da, pot să dau eu. Nu la asta, că ăsta se bagă mult sub pământ și pierde. Am văzut... am fost pe live. Eu sunt. Mi-am în... mi-am pus peturile pe mine. A? M-au salvat peturile mele. Ce mi-a dat cu privirea asta? N-am văzut azi. Eram atent la chat. N-am văzut. Da, eram pe live când s-a lansat trailerul la Assassin's Creed cu Valhalla, cu vikingi. E genial. Am fost pe live la ei când s-a lansat. Look away. Mai este? Dau, că dau în tot, dau AOE. Ia uite, era în stun. L-am scos. Era pe shackle. Da. Da, ia. Nu i-am dat damage. Am înțeles. Eu i-am dat damage. Gata. Uite ce repede am dat cu stun-ul aici, mă. I-a scăzut. O trec. Așa, băieții. Cea mai proastă clasă spec? Acum în BFA sau ce? Nu m-am interesat care e cea mai proastă, nu știu. Toate-s bune, dacă îți place ceva anume, nu trebuie să te împiedice să joci doar pentru că e clasată cel mai prost. Dacă ție îți place anumit ceva, joci așa, că joci pentru până la urmă să te distrezi, să te simți bine, nu să fii tryharder la nebun. Bă, eu vreau să fiu motherfucker. Nu știu care ar fi cea mai proastă. Uite, zic că druidul Guardian tank și că e slab. Băi, eu am jucat în Cataclysm raid-uri și alea main tank cu el. Făceam Riolit solo tank în Cataclysm. Riolit era boss pentru 2 tanci, da? Și cu druidul era așa OP druidul în Cataclysm, dar făceam solo tank. Și vreau să-l duc, sunt 108 cu el, vreau să-l duc să văd cât de bun e și acum, că e varză. Băi, eu nu cred că are damage de... Și că e slab, dacă ajungi să ai gear cu el, e super șmecher, dar e slab când n-ai gear. Că depinde foarte mult de HP. Druidul tank. Și dacă n-ai HP cu el, ți-o cam iei, știi? Dar pe urmă, când începe el să aibă HP-ul la nesimțit, care are cel mai mult HP din joc, pe care 1.000.000. Dacă nu spargi pe el. Îți dai seama că la druid... Aoleu, m-a crăpat. Cu 1.000.000 HP, dacă iei Twilight Devastation cu procent din HP damage, îți dai seama cât damage dai? Să ai 12% din HP dintr-un 1.000.000 să dai 120.000 damage. What the fuck? Dacă nu spargi. Uite, la asta o să dau la asta.
A. Tu? Cum? Dai seama că bagă ca nebunul. Avem un decay ce are 420 item level și este de cât e? De 8? E de 8, frate. Deci tank de 420 item level face mitică de 8 plus. Da, e de aia healer-ul și are super gear și talent. Și îl ține în picioare ca la balamuc. Avem și noi damage destul de ok. Să dau blalas la șobolanul ăsta. Alrighty, buddy. Am și eu decay super gearit ca tank. Are. Blalast like a boss. Să-mi zici când să iau eu dacă e. Da. Hai că l-am luat. L-am luat. Sunt eu pe el. Mamă. Nu poți să-mi dai heal? Haide. Un pic, gata. Mamă, ce m-a rupt. Hai că am 45 de milioane, următorul 36. Sunt aici top. Top DPS să moară tanțetili. Wow, ce m-am speriat. Și nu se pune oare buff pentru ei? Ia să vedem. Ar fi penibil să se pune. Ia. Nu se pune. O, e bine. Cred că s-au gândit și ei că aici era circ. Aici era crăpare instantă dacă e. N-ai cum. Bătăiță le dăm. Uite, asta ne-a dat buff, am luat buff acum. Dar s-a dus gata. Hai că merg super bine. Nu? S-a obișnuit. La început, da, el s-a dus ca Rambo la început. O, dracu, Rambo! Nu visa asta să facă la 420 mitică de 8. S-a dus tankul ăsta la început, am intrat în dungeon. S-a dus și a tras tot dungeonul. A tras 10 mobi.
O dracu, Rainbow, că suntem pe 8 plus cu buff aici de, uite, bursting. Ne-a dat bursting de ne-a încăcat pe noi. Cred că nu știa care-i treaba cu buff. Ba da. Da. N-apare, mami, decât când moare al 3-lea mob apare buff. Al 4-lea trebuie să te oprești să se reseteze buff și până să-l omori pe al 4-lea, gen. Dai de rupi. Nu dai damage cu țărita, dai maxim. Numai că după câțiva mob te oprești când ți apare. Mai ales cu weak aura pe care o am eu acum, mi-arată direct când să mă opresc. E genial. Rup. Am rupă de meci. Păi, dacă n-ai, n-aș... Ce este? Păi în el, da. Le-am rupt, n-am dat, m-am dat fără oprire. Rar când mi-ar trebui să mă opresc. Haide, vă mai spawnați mulți șobolani. Să moară tanțita dacă nu se spawnează ăștia ca șobolani, ia uite. O dracu de torbați. Mai omorâm unul la voi, cam 60 de milioane de piese. Dau foarte de damage. Cât mai să dau în voi. Da, torbați ce sunteți. Uite-i fratele meu. Alt gardian. Băi, de unde se spawnează gardieniști? O dracu, că-ți dau stun. Trebuie să-l țin în stun, coșobolan. Ia dai stun. Du-te de aici, de torbat. Așa, gata. Holy shit, man. Da, la fiecare mob iau bursting, dar de la 3 încolo e mai periculos. Uite ce zici. Când dai un mob 14% max health 4 secunde. Și deja de la al 3-lea încolo e peste jumătate de viață, te rupe în gură. E mișto să ai weak aura și îți spune când ți apare pe ecran când te oprești. Uite acum, gen, uite, mi-a apărut jap. Și acum aștept să nu mai omor alt mob până nu dispare buff de pe ecran. E easy, easy mod. Uite, ia, am pe ecran, trebuie să aștept jap, gata, acum pot să dau din nou. Mai că e forții, iau. E la un stack 2-3 e ok. Nu e periculos. Uite, avem stack acum. Acum să mă opresc. Ok, gata, ne-a dispărut. Te ajută mult weak aura asta. Chei de 24! Fuck, man! Ești forțire. Vezi, face chei de 24. Nu dai cu Alexandru. Alexandri! Fuck, man. Băi, nene! Cu chei de 24. Bravo, frate. Respect. Ca să nu casteze, nu?
Hai că țin unul în stun, știi? Și pe urmă trec la next. Sau moare tanțitile. Păi ăștia trebuie să te dau un tărup, șobolani ăștia. Plagul doctor ăsta sunt periculoși. Dacă dau eu click e ok? Gata, am dat, e aici la mine. Uite încă un. Ha? Le iau instant pe ele. Gata, am luat-o alta. Let's go. Le-am încrăpat instant. Let's go. Trebuie să ne împărțim așa, să fim pe toate părțile. Vine broasca chiar lângă mine, așa. Let's go, broasca, pe ea, davule, broasca bre. Am luat-o, o iau acum. Și încă una, pe ele. Sunt cu ochii pe broaște ca pe butelie, să moară tanțita. Mai e vreo broască? Mai e una, uite aici. Sunt cu ochii pe broaște ca pe butelie, să moară tanțeta, dacă nu. Dacă nu leșinăm aici. Cred că gata, l-am făcut, nu? Iar vin broaștele să moară tanțeta. Eu sunt ochii pe broaște. Gata? Dacă n-am rupt de meci. Oh yeah, baby! A, uite, 47.000 DPS, 500, 77 de milioane, următorul 65, 39.000 DPS. Fuck, man, nu o dai. Și locul 333 de 35 de milioane în 77. Let's go. Carry. Ia uite, și-a luat esență, șobolani. Ia ce-am luat. Brățări. Poate să ia cineva brățări? Mail? Mai e cineva? Nu mai e nimeni. Doar eu sunt mail de aici, nu? Ce aiurea cu Hunterii, frate, e mail. Adică doar la Hunter și la șamani. Deci n-are nimeni nevoie, nu e nimeni mail. Nu avem șaman, nu avem Hunter. Da, păcat că n-am ce face cu ea. Oh! Fuck, man!
A, joci Warframe? Da, se referă la hard games că sunt jocuri care îți mănâncă mult timp, cum e WoW, cum e. Dacă îi mănâncă mult timp Warframe-ul și mai joacă și WoW, n-are loc să-l bagi și pe el. La asta cred că se referă. Uite, 1700 de ore. Păi așa e și ăsta. Dacă dau play de ea. Știi cât am pe ăsta played? 75 de zile din viața mea s-a dus 2 ore. 75 de zile a 24 de ore? Oh, man. Îți mănâncă mult timp. Numai pe ăsta, pe Hunter, stai că mai am și... Mai am 3 main-uri. Fucking shit. Alrighty, buddy. A, vrei să compară itemul ăsta? Da, uite, dar nu e... Ăsta e, are și corupție ăsta de la pe mine, nu. Și crit mai mult. Ia. Stai. Ăsta la alt are... Ia să văd la total cât mi-a dat Twilight Devastation, că acum văd. Deci total, ia. Ca să văd dacă a fost ceva, stai așa. O dracu, cam l-am zăpăcit. Ia să vedem, cât am dat Twilight, să vedem dacă se merge. Uite, 4.300.000 numai corupția din 9 milioane, 4 milioane. Păi zic că e destul de ok, nu? Corupția 4 milioane. Da, doar corupția ce-i de ele, că în rest e slab, e haste vers. Astea-s mai bune, a, uite, crit haste, e best in slot, mie îmi trebuie crit. Da, corupția e belea. Și nici n-am corupție pe alte iteme, deci îmi trebuie măcar să am și eu pe ceva. Așa, băieții. Băi, n-am găsit nicio corupție cu crit, Alexandre. Sever, știu că e corupția cu crit, dar nu mi-a dat pe nimic. N-am avut noroc cu acesta. Mulțumesc, Alexandre. Filip MC Gamer, ți-ai schimbat numele? Aha. $455. Ia să vedem. 3% upgrade și că da și cu toate. Wow. Aș face 35% crit cu alea. Ar fi, sunt bombă. Dar numai ca o... E bun și Twilight Devastation asta. Ok, bradare. Hai că a mers bine, mami, nu? A mers blană. 71 de zile. Oh!
Forțini. A făcut treabă. A făcut treabă bună, să știi, Tank. Mai e totalul? Ia uite-te la heal. Cât ți-a dat heal? Comparabil cu... A dat mult? A dat bine și a dat ca lumea înseamnă. Oh. Și a dat ca lumea. Înseamnă că s-a forțat acolo. Oh, brother! Iată că am ajuns la 100 de like-uri în cap. Mulțumesc băieții forțini, frate. Aleximian, ce faci, frate? Cum crezi caracterul mai repede? Questing sau instanță? Ia-ți, dacă nu-ți place să faci... Depinde, dacă ești tank, poți să spamezi instanțele. Dacă nu ești tank sau healer, că cu asta intri repede în instanțe, ia-ți autopilot. Este un addon. Hai că ți-l arăt imediat. Uite-l. Autopilot. Azeroth autopilot și... E și pentru alea vechi. Azeroth autopilot old. Și iei doar questurile pe care el ți le arată. Că el îți sare questurile care nu-ți dă mult XP. Și mergi după el, îți acceptă singur questurile, nici nu mai stă să vorbească cu mobii, tu tot mergi după el. Pac. Repede, l-am folosit pe Hunter și am mers blană, e blană. Mi s-a părut mai repede decât dungeon-uri. Ăsta e, Azeroth autopilot, îi rupi cu el. Și faci numai ce spune el. O să se arate pe minimap, îți arată cu puncte verzi, pac, unde să te duci. Și faci numai ce spune el. Nu faci alte questuri. Că poate o să ai mai multe questuri la un moment dat în zonă, dar te duci numai unde vrea el. Că el are scurtăturile la questurile cu cel mai mult XP și tot. E blană. Uite, eu l-am dezactivat aici ca să nu mi-apară. Da, frate. Ce mai ești? Totul bine? Cât a durat să-ți crești Hunter-ul? Nu mai știu, dar știu că a fost foarte rapid. E prima dată când am folosit autopilotul și mi-a plăcut. E chiar bun addon. Ca așa, când am levelit Demon Hunter-ul, am făcut ca tank instanțe și ca tank intri imediat. Dar pe Hunter am făcut questuri. Că intri foarte, stăteam 20 de minute ca DPS să intru. Și n-are avea rost, am făcut questuri. Pac, cu autopilotul imediat. Și mi s-a părut foarte rapid. Parcă mai repede decât dungeon. Adică dungeon-urile sunt plictisitoare. Te ia cap. Ia să vedem unde mergem. Cred că mă duc în Tiragarde aici jos. Tiragarde. Da. Speak up. Stay the course. Da, Aleximian, da, e foarte șmecher addon-ul pentru questing, da. Că dacă ești tank, merge să iei instant Q, dar dacă nu ești tank, ca DPS, ce clasă joci? A, The Hunter ziceai. Sau nu? Ce caracter joci? Ce clasă joci?
Da, cred că da. World Quest Tracker, ia să vedem. Nu mai știu ce am. Nu, World Quest List. Am avut și trackerul. Și mi-a spus un prieten de ăsta și mi se pare mai interesant decât trackerul. Îți arată lista aici, uite, frumos. Vezi? Și, de exemplu, vreau să mă duc la Champions, pac, țac, țac, țac. Văd unde am cu Champions Sofa 0, pac, pac. Am avut și eu trackerul înainte și, da, mi se pare mai bun ăsta. L-am scos când mi-a spus prietenul ăsta al meu. Era un prieten din altă țară, din Norvegia, parcă. Și când făceam live pe Twitch TV. Și mi-a zis asta, zic, și mai bun ca ăla. List. Da, e mai slab. Așa, băieții. Ce faci cocoșul aici? Ce mișto urci cu Demon Hunter-ii. Ia uite, am dat pe lângă regele, mă. Era prea departe și nu l-a luat. Da, e super mișto. Dacă te prinde Aleximian e... Nu mai scap de el. E foarte șmecher. Și la level maxim îți faci mai mulți eroi, cum ar veni. Și când termin, uite, eu acum merg cu Hunter-ul, Demon Hunter-ul, ca main-uri. Și când nu mai am ce să fac cu ele, mi leveluiesc druidul. Dar am și Warlock de 120 și Death Knight de 120. Am 4 de 120. Sau 5 am. Și mi-l fac pe al 6-lea druidul. Da, așa acum activ joc decât cu Demon Hunter-ul și cu Hunter-ul. De 120. 2 de 120 și le evoluesc al 3-lea druidul. Ai ce face tot timpul. Ok. Ia să le iau eu pielea de pe ăștia. De așa bolance sunt. Ce sărăcie de piele îmi dă pe el. ...99, bă, ești nebun. Cine e ăsta, frate, dar are HP-ul ăsta? Ia uite-i vreun... E șeful la mina asta. Ce, baby? Era unul aici, Taskmaster Draci. Mai joci cu cineva? A, cu nevasta.
Da. O, super tare așa să jucați amândoi. Băi, e foarte greu dacă ești gamer și joci numai tu și soția nu joacă sau iubita. E groaznic. E groaznic pentru că n-ai cum să se simte neglijată dacă tu ești în joc și ea nu se joacă, stă și se uită la televizor sau altceva. Așa dacă amândoi sunteți în joc, aveți ceva în comun și e foarte bine. Cel mai rău pentru un gamer ca soția sau iubita lui să nu fie gameriță și ea. N-ai cum, nu. Mulți se ceartă din cauza asta, n-ai cum să o dai. Nu o să te înțeleagă nimeni soția sau iubita dacă nu-i și ea gameriță, că nu înțelege cum este să fii bonlav de jocuri. Trebuie să o corupi cumva, dacă nu este. Să o corupi să învețe să fie și ea gameriță. Ia uite, what the fuck, man, trebuia să mă duc la Magni, m-am dus. E bine dacă jucați amândoi, e super. Cred că îi place și ei foarte mult, este? Și să nu vă grăbiți cu contentul. Luați-o așa ușor, să explorați, să vă... Că e nasol să dai viteză așa, să... Luați-o frumos așa. Ok. Deci am făcut și alea și alea. Hai să fac la Uldum, mă duc la Uldum. Da, trebuie să ai timp. E bine că aveți timp acum, că ați găsit timp. Merge carantina. Băi, pentru toată lumea e carantină, pentru gamer este gaming season. Sezonul de gaming este pentru gamer. Așa îi spune, gaming season. Pentru că pentru noi e belea, avem timp mai mult să ne jucăm. Mergem la Uldum să fac și aici chestia de 1500. Nu fac toate costurile că n-am răbdare. O fac doar pe aia de 1500. Hăți! Johnule! Hăți! Hăți! Fuck, man! The fuck you gonna do? Hold your head high. Ia să killerim noi 20 de bucăți. 20 de mobi. Acilișa. Aici se spawnează cel mai rapid. Ia uite cum s-a spawnat. E bine că-s de la hoardă ăștia aici. Și nu ne furăm mobi unii la alții. O, dracu.
mai am trebuie? Mai am nevoie? 16, încă 4. Let's go, brother, eh? You and me. Încă unul. Gata. Și cam atât fac pe ăsta mare. Acum intru pe druid, dacă e. Pe ăsta mare trebuie să mai fac să mai tanchez o mitică de cel puțin 7 plus. Ca să-mi iau și eu itemul din geantă la reset. O mitică de 7 plus. Cred că fac un motherload de la mișto așa. Ia eu ce cheia, în Toldagor mi s-a cam. Toldagor de 8. I have many lucky things you like. Așa, băieții. Ok, băieți, iau o mică pauză, mă duc și eu până la toaletă cu tare. Be right back. My time is drawing thinner. I'm just a tired old sinner. No Salut, David, ce faci? Revin imediat. Mă duc la toaletă, mă duc să poate mănânc ceva. Revin 10 minute. growing older, but when your borrowed time is through, I'll be with you. Redemption blues. No man can truly outlast all the mistakes of his past. There's no haven here for me that's safe from my memories. But when your borrowed time is through, I'll be with you. Redemption blues. I'll be with you. Redemption I'll be with you. Justice ain't no lady. She's a twisted, battered whore. Redemption, she's laying bruised and naked on a bloodstained wooden floor. I'll be with you. Our days are over. Time to change around these parts. Redemption, there ain't no more cowboys. Only men with fire and heart. Redemption blues. Ooh. Redemption blues. Redemption blues.
This is for you and all the things that we've been through. I know you're wrong about the last time that we ever spoke aloud. Don't let your own goodbyes, don't let them own you always. You know you're right, that's why you run away. Two things we couldn't be together now. We're not lonely. All I have is much better when you look at it plainly. Some of the parts only build one mess, and we're still here, unclear of what we were. Fall high November, we will remember the sound. Do you hear it now? Is it ever gonna be loud enough for January? We build mortuaries for what we were. We will remember falling down. Too many other things got in the wrong way. I hope you're not. I hope you'll never be all I have. 'Cause it's all so right for me. Some of the parts only build one mess, and we're still here, unclear of what we were. Fall high November, we will remember the sound. Do you hear it now? Is it ever gonna be loud enough for January? We build mortuaries for what we were. That's why I know that I will wish on you as you fall down. And I will wish on you as you go shooting across the sky. And I will M-am întors, băieții. Am mâncat un pic așa pe fugă, mamă, e foame. wish on you as you fall down. And I will wish on you as you go Ai. shooting across the sky. Da, Wish on you da. as you fall down. And I wish on you. Do you hear it now? Is it Am mai grave. gonna be loud enough for all high November? We will remember the sound. Do you hear it now? Is it ever gonna be loud enough for January? We build mortuaries for what we were. Dar ce vrea să tancheze? That's why I know that I will wish on you. Ha? I will wish on you as you go shooting across the sky. And I Lol, să vad acum Miss Satan ce înseamnă de mine. Cât are asta gear? și eu am 457. Avem aceleași arme. Era bine acum poate mai care și mie un trinket. Trinchețul. Unde e Atal? Ia vedem ce loot avem aici. Trinket.
E un trinket aici. Wow, ce șmecher. E bunițel. Da, Alex, 40. Fuck, man! Să moară tanțetile. Îți place autopilot? Mă bucur că îți place autopilot. Am mount-uri destule, dar nu le-am colectat să... Am mount-uri gârlă. Îți dai seama, de când joc eu, tot s-au adunat. Lasă, Davis, că îi faci tu la loc. Păi da, așa. Trebuie să fii pozitiv, da? Trebuie să fii pozitiv și o să-i faci la loc, da. Da, nu arăt pentru că nu fumez, nu beau decât la ocazie. Fumat nu fumez deloc, dar de băut doar rar. Odată la 3-4 luni dacă se ievește vreo ceva, vreun party, vreo ceva. Fumatul și băutura te îmbătrânesc foarte mult, să știi. Alrighty, buddy! Fuck, man! Fuck you gonna do? Da. A, gata? A venit unul? Da, nu mai am. Așa, Davis. E bine să-ți pui obiective. Dacă îți pui obiective, o să-i atragi. Ce-ți dorești, aia se întâmplă. Și dacă îți pui un goal, o să ajungi acolo, da? Puneți 100, puneți 200, pe urmă 500, 1000, da? Nu este bine, da. Cu plăcere, Davis. Da, să știi că e foarte important să-ți pui goaluri, adică ținte. Tu trebuie să ai un target, o țintă către care o să mergi. Puneți 100 de abonați, scrieți pe o foiță și pune-o în fața ta să zici. Scrie așa, vreau să fac 100 de abonați și pui biletul ăla să-l vezi tu tot timpul în fața ta. Și când te uiți la el, tu transmiți că vrei ăia 100 de abonați și o să se adune. Trebuie să vezi, să vizualizezi că o să ai 100, vizualizezi că o să ai 500, pe urmă 1000 și tot așa. Papaile scra! Puterea vizualizării. Ce, baby? E foarte, zic că nu. Nu, da, e sexy. Stai să vezi damage acum, dacă nu spargem. Ce săbii are șobolanul ăsta. E Thunder, cum a făcut transmogul cu Thunder Fury? Ce mișto.
Foarte șmecher. Da, ți acceptă singur quest-urile, tot, tu doar să mergi ca nebunul. Adică e făcut așa ca să mergi super rapid. Să nu pierzi timp nici la accept, auto-acceptă tot, te duci, te arată unde să mergi. Asta e mișto cu el. Băi, n-am mai fost în Temple of Black Temple să văd dacă îmi cade. Am ratat săptămâna trecută. A? Păi ce să pun ce vreau. După asta o să mă duc în Black Temple să văd dacă îmi cade. Să vă spun și eu să mă duc. Să-mi cadă Blades of Azina. Bă, săbile lui Illidan. Alea cu verde așa. Și trebuie să-mi cadă două, sunt două. Una și care ai dat și toată itemele. Și după ce mi-au căzut, pot să farmez transmut. Trebuie amândouă și până să-mi cadă transmut. Nu mi-a zis. Ia uite. Hai că vă dai știu. La și 42 a zis. Că are nevoie de 20 de minute. Deci la și 2 minute ar fi mai. Ar mai fi 8 minute. Ce ai bine? Da, aș vrea, da. Că au ieșit buni. Din aia care a făcut și lui Bogdan, nu știu din ce sac i-a pus.
Ce? Da. De la Ilidan, numai la Ilidan. Am fost ultima dată, mi-a dat 2 perechi. Letter. Dacă ești porți letter, mergi cu mine, că mă duc la Ilidan. Mergi? Și îți cade sigur, îți dau 3 dacă e. Uite, te uiți direct la boss, la Ilidan. Ha? E Burning Crusade. Uite aia, cred. Și mergi cu mine, că vreau să fac, dacă vrei, după asta, sau când vrei. Da. Și mi-a căzut 2 dacă trebuie, sigur, adevăr minunție, și îți dau 3 dacă. Ai scris undeva? A, e pe live. Da, Peții, de-aia. Da, de-aia care a... De care a făcut tataie lui Bogdan. Nu știu dacă a desfăcut un sac de la nou sau din ăla care era desfăcut deja. Nu, decât dacă ești Blood Elf să-ți pui la freezer. Da. Ha? Păi astea-s de Blood Elf, de-aia cade la Illidan. De Blood Elf, de Demon Hunter sunt. Da, am zis Blood Elf, nu, de Demon Hunter. Dacă ești Demon Hunter, duci la freezer, sunt mai multe server. Da, uite, îți dă ocazia să porți și tu ca druid. Dacă mergi la Illidan.
Da. And the more you grow, and the more you know, the more you search astray. Look away from lies, take it back inside. The answer's clear as day. And every severed youth, every rejected truth, a wound you'll never mend. And every war you wage, and every act you stage, you pull towards the end. Towards the end. Băi, nu mai găsesc vizorul, ești nebun? The fuck? De ce? The fuck? May your feet find good Cursed Vision. Sargeras. Ce tare, nu mai găsesc vizorul dacă mă uit la transmog. De ce oare? Cum dă lampa mine? What the fuck? Beware of Yeti. Lampa un set de transmog, cum mi l-am făcut eu, mi l-am salvat. Dar acum dacă vreau să-l caut, nu-l mai găsesc. Cursed Vision of Sargeras. Ia să vedem. Gata, a venit.
Ok! Gata? Intrăm? Să moară Jetta cu rața în brațe. The fuck, man! Ok, Davis. Da, Neco, merge blană. A, pe asta o facem? Ce aveți, băi? Ce sunt? Ce vrei să-mi dau flas? Da, e bun. Ok. Salut, Tox, papi bun. Bag Alex. Acum? Pe cine bagă cheia? Ah. Aia oricum până ajungem la mob se ducea. A, o ia pe partea asta, ca șmecheri. Și fel, coboară pe stânga ca să ia pe dreapta. Holy shit. Hai văzut?
Let's go! Razan was a powerful lord. Perhaps he will make a worthy sacrifice for you. Fuck, man! Fuck you gonna do? Ia stai. Ce, baby? A? Ce ești, pătrunjele? Că moară tantitili. Yay! Mamă, era să fac pula acum să moară tantitili. Am făcut? Hai că am făcut, dacă e. Dar de ce nu moară nimeni tot tema asta? I-am rupt aici la DPS. Top. Îi fac la damage, am 49.000 și următorul 40.000. Băi, șobolanilor, nici ca Demon Hunter nu știți să jucați. Are gear mai mult ca mine, eu am 49.000 DPS, 50.000, 49.900 și el are 40.000 și are gear mai mult ca mine. What the fuck, man. Nu știu ăștia să joace, să am mărare. Ia uite, am 80.000 DPS. What the fuck, bă? Cu cooldown. Ia uite, 65.000. The fuck, man. Băi. Băi, șobolani.
Frate, să-i mute de acolo, că nu puteam să dăm damage. Să moară tanțeta. Încerca să-i dau nici. Ești în viață. Îți dai rest sau mă dau release? A intrat stream înăuntru, hai să nu-l facă pur. Ești înăuntru, mami? 5, 4, 3, 2, 1. Beware. 4, 3, 2, 1. Beware. Beware. Al meu e mai fac. Beware. Care n-a murit? 4, 3, 2, 1. Yes! I-am făcut la damage. Ha, ha, let's go! Era pe primul Hunter-ul. Tai cu minte. Nu prea am jucat cu 100 DPS, bă, mi se pare ciudat. Da, m-am dus departe. M-am dat. E că i-am dat eu stun. Nu te-ai rupt, stau eu pe ea. Nu, dai.
Hai băi, veniți. Vine tancul? Până vine trage. Ce face? Doarme pe? Unde e frate? A stat prea mult în spate tancul. Nu știu ce făcea. Era AFK, cred. Dragoș, cât mai țin live-ul? Nu știu, mai mă joc. O să iau pauză să mănânc să astea, dar o să las live-ul deschis. Robert, salut, Ares! Salut, băieți! Nu vreau să încerc nimic, vreau să joc ce-mi place, nu vreau să încerc jocuri. Ares, dar mulțumesc pentru sfat. Eu nu fac live ca să cresc pe YouTube sau asta. Fac live ca să mă joc ce-mi place mie. Și cu prieteni apropiați care veniți pe live aici câțiva, nu contează. Așa, băieții! Concentrare maximă să moare tanțitili dacă nu sparge mai cidi și dacă nu fac apart de pipotă. Impart. Opa. Op, stop. Ok. Ce faci, Cosmin Manchis? Bradere. Nici n-am 150.000 DPS. Băi, mai învățați, am 4 milioane, următorul 2 milioane. Mai învățați dracu să jucați. Că aveți caracterele alea cu 5 milioane gear degeaba. Uite, eu 4 milioane, următorul 2 milioane jumate. Cum faci asta? Cred că se uită ăla, nu-i vine să creadă. Care-i DPS aici? Mi Satan. Ce o dracu, ce damage are turbatul ăsta. Și are gear mai bun ca mine. Zice, wow, cum face? El e old căcat. Ia zi ce... Îl văd acolo la... Breath of Dying, Crystal of Flame, Spark of Inspiration. Mamă, ce dale are. Spark of Inspiration și Flame pe neck. Holy shit. Nici n-are Vision of Perfection, care e best in slot. N-are Vision of Perfection, Miner. N-are. Și e cea mai bună. Are două care nici nu le-am folosit niciodată. Și Flame, Crystal of Flame. E bună aia, dar...
Nici n-au pe taburi sprintul ăla. Ai văzut cum am dus eu în bălat? Ce? Da. Am dat sprint imediat m-am dus și am luat. Nu-i treabă cu ei. Ah, m-a făcut Hunter aici. My thanks for killing them beasts. You have only succeeded in strengthening my hold on me. Ok. Tragem cu așa. Tragem cu așa. Aha. 90. Trebuie să stăm cu întrerupă, nebuna asta. Wow, 72.000 DPS, următorul 59. La revedere. Da, unde a fost? Cum n-au venit? Ah. Mhm.
i-am făcut și la asta. Mi-a dat... Unde e nun? Hai că a fost cool, nu? S-a făcut upgrade? Cine a avut cheie? Uite, la total 42.900, următorul 37 de. Și Miss are mai mult ca mine, cred. Da, are 461. Failer. Ia ce are aici. Wow. Mamă, n-are Furious Gaze decât pe una. Eu am pe toate 3. Ce fraier. El și-a luat umeri și cap de 465, dar nu s-a uitat că are 3 țuri de căcat. Eu mi-am păstrat, uite, am Furious Gaze pe toate 3. Care-i 10, best in snow, știi? Și cu gear-ul ăsta mai slab dau mai mult ca el, pentru că n-are 3 țurile care trebuie. Nu le schimb dacă nu scad. Nu te uiți la item level. El nu s-a uitat la 3. Ok! Fuck, man! Da, e Iron Blade, dar e un B de ăla de la... din Character Map. Intri la calculator, scrii Character Map și este un B de ăla care de fapt e beta. Și te lasă Blizzard să scrii cu beta. Și pui Iron, beta și beta se vede ca un B. Dar de fapt e altceva. E altă literă. Da, e mișto, da. Așa am făcut și pe Druid. Iron Bull. Iron Bull. Poți face și B-ul ăsta ca un B mare și se vede mișto, știi? Zi. Da. Workshop? Păi poate vin cu Hunter dacă e. Ce capodoperă? De la o discuție amicală cu miliția. Ce ai pățit? Ce să fac? Am venit de la biserică și m-am pus și eu la calculator puțin. Păi la ce-ai fost, Cosmine? E ceva la biserică astăzi? Să faci ceva azi? Nu știu.
Ai Instagram, the guy? Dar cum îți spune pe Instagram, ca să știu după cine mă uit, că mai am mesaje acolo. Și să nu mă uit printre toate. Și aici am și Blalas pe ăsta. A, dar tu ești cu magul, nu? A, și vrei să-ți faci pe mag, gen cheia, nu? Iosif, ok. Hai, trimite-mi și mă uit. No device Austria. La ce să zic? La al doilea sau la primul? Nu e tactică la niciunul, gen. A, la ăla cu uzile? Organization must resist his every agenda.
Da, cheia trebuie să o bagi afară aici, el s-a dus înăuntru? Nu. Unde e aia de cheie, că nu mai știu. Cineva a intrat înăuntru. Nu. In order to stop my father, we need to infiltrate the city itself. And that means passing through the Robodrome. Mamă, ce damage am pe asta. Ai murit? La cine? Poți dai revive? Dau eu revive? Ce-a făcut? Cum s-a înviat sau ce-a făcut? The city's entrance is located just past this arena. You must hold your ground until we can clear a path to it. No sweat, pal. I'm putting 20 large on no mercy. If I can't bet on a sure thing, then I ain't really living. Beware. La ciocane trebuie. Dar cine e tank? Mașină făcutoare? Noroc, am eu 60.000 DPS solo target. Trebuie să-l ducă, că nu putem să-l omorăm. La toate. Lol, la primul ăsta am 60.000 plus. Aici trebuie să știi să-l și plasezi. Poți să dai fail. Poți să dai ciocanul pe lângă el. Dacă nu-l plasezi bine. Hai că îl plasează bine. Ok! Salut, Cosmin Mădălin! Ce faci, frate? Fuck, man! Rupă, a? N-ai cum să o dai. Și cu Demon Hunter i-am făcut. Cu ăsta e mai grav. Ți-e dragă, a? Nu dai cu lagar, tare top ce trebuie. Top trinchete, top ce vrei.
Trebuie să-l țină cu fața încolo. Vezi că nu știe? Ce de cartă? Asta e făcut deja? Am crăpat, baby. Dar de ce nu mi-a dat revive? Ah. Cine a zis YouTube ăsta? Eu? Nu e mame nimeni ca tine, Kill. Murim dracu cu ăștia de gât aici. Hai de mama mea. A? Cine e Ranger? Noi doi, nu trebuie. Nu știe aici? E că știe. Noi trebuie să avem grijă Ranger, să nu stă lângă cutie ca să nu o înroșim, da? Uite aici, dă-te de lângă cutie. Când dă charge o să înroșești cutia. Trei, 4, 5 bucăți, da. Ca să 6. Hai că l-a ascuns după cutie dacă e. Vezi că stă prea lângă cutie și când o să dai aia o să explodați cu toți. Acum uite, explozia aia zi. Hai că ai făcut treaba. Nuke acum, parcă-l terminăm. Cine Mesa a greșit? Ce talentat e. Mai e în ghildă la noi? Mai bine când avem failere. Trebuie să-i explici ca la proști la fiecare run. Dar de ce face pull? Eu nu sunt acolo. 5, 4,
3, Hai că am venit. 2, 1. Și plasarea lui ca tank trebuie foarte important. Că trebuie să se uite să ne putem ascunde acum, gen. Să nu explodeze cutia aia în noi. Hai că era să încing eu cutia. Alrighty, buddy! Fuck, man! Mă scuzați un pic că sunt concentrat aici pe mitica asta și nu prea am citit chat. Și bandă retardată, mamă, nu suport banda asta. Îmi fuge picioarele aici, nebun. Attention, citizen. Please remain in your domiciles. Guards are currently en route to quell the disturbance. Mamă, ce e rău, am 59 de medite. Sau la tare. Bă, babs ăla. Babas. Beware. Tot uit că ești și tu teme, știi? Ce are, ghir bun, Babas? Do not allow these bots to
A? Cu fire așa cum o fi? Ce zici? Vezi cum am dus eu cu fire-ul ăla la picioare? Vine și o volanul acela. Gata. Dăm pe ăla, pe totemul. Oare l-am resetat? Eu îl las. Oare stă mult acum? Să nu știu că s-a bugat. Ce fac? A, uite. Nu știi să-l mute? Cred că își dă seama așa. Credeam că stă pe acolo. Oh, ia uite, m-ai luat aici. Bravo, man. Vezi că poți mai mult? La chest ceva. Nu? A? Și mie mi-a dat. Am stat pe loc. Nu zic la boss-ul ăla, ai scos o grămadă, zic, poți mai mult, nu? Da, se întoarce random, știi? We can commandeer that transport to access Mechagon's tower. So, my misguided son returns. I'm impressed you made it this far. You are no longer my father. Just a malfunctioning machine that must be shut down. Poor child. If only you could accept the truth. The curse of flesh has run rampant across Azeroth, and I will replace it
with mechanical purity. Și totemele alea să vedem. Am înțeles. La ce a murit killerul? Și avem damage redus. Super șmecher atunci. Nu, cred că este, cum zici. Că-s neutre, gen, n-are ce rost să ne facă, știi? Tincare e... Așa e. Dar nu dăm de... nu pot să trag de acolo. Donații de 2 euro să moară dacă nu... Suntem aici pe tryhard. Scuze dacă nu am vorbit. Salut Bogdan, băgăm și noi chei să moară. Nu că nu farmez chei, nebunul. Fac cu gilda ca să am... Asta îi dau eu pe mare. Îi dau pe mare acum. Salut, bagam si noio che, e. Mulțumesc pentru donație. Fac doar cheia pentru weekly, atât, nu farmăm chei. Să moară tanțetili. Hai că da. Dacă e. Da, de cât e asta? De 7. Mamă, ce rău e când faci chei mai mari și nu ești tu tank. Trebuie să... Da, e ok. Mai avem timp să facem, cred. Și au mai murit din ei, gata, acum e rupere. Haide! M-a aruncat direct în focul ăla, nebun. Hai că nici n-a rupt aici. 76 de mii să moară tanțetilii. DPS maxim. Spargem. Rupem. Chiar tu mai ai time warp? Dă-i aici. Dacă la final. Holy shit.
Light feel the sunshine. It's cold on my face. Forbidden fruit on my tongue. It's sweet to the taste. You can try and kill me, but try and gun me down. Am ajutat cu 15 dameniul la alianță. Era tare, da. Mulțumesc pentru donație. Forținii să moară, da. Băi! Trebuie să fac infart aici cu donațiile. Taya Jutam, see you on weekly debate. Mulțumesc frumos oricum pentru intenție. Smiley face. Da, noi suntem la hoardă, numai la hoardă am stat de mult timp. Alrighty, buddy, let's get ready to rumble. Let's go. Fuck, man. Run away, little girl. Run away. Let's go. Bradare. The mech originator has been destroyed. So has Iată că mi-a căzut tinelul magic. gratitude, heroes. Know that King Mechagon's vision of the world is not Și what my people share. mamă, ce dă ăsta, că absorbe magic damage. Păi ce dracu, sunt tank. Să-i dă tank. You need only request it. This partnership wasn't half bad. Reminds me how profitable working with you Alliance folks can be. Thanks to Chief Master Overspark's leadership, the threat of world annihilation was averted. Don't forget to mention my technical prowess in dismantling those mechanical monstrosities. Of course, sir. Reject despair. Stai să-i dau. Unde ești, frățichi? Fuck, man! Ce zici, băieții? Ce zici, băieții? Eram concentrat aici să mor dacă nu m-am căcat pe mine, ești nebun? Gata, mămică? Fuck, man! Băi, e nasol când nu sunt tank. Când sunt eu tank, dropem normal. Ok, bradare! Ce mai ceți, băieți? Alex Tudose, salut, promo. Ce promo vrei? Nebunule care ești nebun. Cosmin Mădălin, salut. Hai că mă uit acum de Guy să vedem care-i treaba. Și ce e cu Ceaușescu? Doamne ajută.
Porțichi. Băi, șmecher, e un fel de mag, este de Warlock, ce este acolo? Ceaușescu Warlock să moare Tanțeta. Nu dai! Aiotec, salut, salut frate! Dip, se mă să faci live pe Twitch cu WoW! Care ești făceat? Că ți explic imediat. Let's go! Eu am făcut live cu WoW pe Twitch. Dar ți explic imediat. Stai să se termine melodia, că nu mai auzi nimic. Și mulțumesc încă o dată pentru donație, pentru toate donații. Deci dacă vrei să faci live cu WoW pe Twitch, e ca și cum ai face pe YouTube cu WoW. O să atragi tot public român. Dacă te gândești să atragi public din afară, nu poți, pentru că ai IP de România și nu apari la recomandate și pe pagină la străini. O să apari tot la români. Deci nu ai cum să atragi public străin jucând WoW pe Twitch TV, dacă te gândești la public străin. Dacă te gândești la public românesc, e același lucru. Twitch, YouTube și mai bine pe YouTube, că românii sunt mai obișnuiți cu YouTube. Aia e. Nu putem să atragem public străin. Eu am încercat, am stat, cred că cumulat și un an de zile. Adică e mai greu. Am avut câțiva străini, dar e greu să te găsească. N-ai cum, e nașpa. Din cauza la IP, pentru că așa funcționează Twitch-ul. Te arată numai la... Uite, tu dacă intri acum pe Twitch TV, o să vezi că pe pagină, dacă mai sunt români care fac streaming, o să-ți apară pe pagină acolo, când ai browsing. Și așa le apar și lor numai străinii, nu o să apar tu la ei acolo. Decât dacă ajungi prea mare pe Twitch. Cam așa ceva. Deci nu avem șanse să atragem public străin pe Twitch TV, e greu. Trebuie să crești întâi, să ajungi cineva și pe urmă o să vină și străini. Dar la început nu. Am avut câțiva străini eu cât am stat pe Twitch. Vreo 15 să zicem. Zipov, ce faci, frate? Fii și oficial. Fortnite deocamdată nu mai joc. Așa. Ce vor nebuni? Eu nu mai stau. Să moară tanțetele! Eu mă gândeam la Twitch să fac pentru străini. Da, așa e. Păi și eu am făcut cu WoW pe Twitch TV. Am avut și alți streameri care m-au susținut. Au fost și subscriber la mine cu plată lunară pe Twitch TV. Că am buton de subscribe. Și... Dar tot n-am reușit să strâng mai mult de vreo 15 străini aveam. Nu te vede la pagina lor, nu? E greu să te... Eu din WoW m-am găsit cu ei, cred. Parcă așa, nu mai știu oricum, e greu să... Ți-am zis că nu apari. Dacă tu intri pe Twitch acum, o să vezi streamerii români. Și așa văd și ei, streamerii lor străini. Pe tine nu te arată că ai IP de România. Doar dacă te muți în Anglia sau... Ce vezi? Eu am... Wakers Manor de 7. Dar nu mai fac Hunter. Nu. Păi la ce să fac? Așa care pe la... Pe Paladin? Păi te duc cu tancul, da. Dar vrea nun să tancheze? Adică poți să încerci, încearcă, dar eu am încercat multe luni și stăteam degeaba, fratele meu. Stăteam acolo, am făcut în engleză, frumos. Chiar dacă aveam români, vorbeam numai engleză, n-am vorbit și română și engleză. Că nu e bine nici așa să combin română-engleză. Numai în engleză am vorbit și nu am făcut mai nimic. Băieți, mă duc să mănânc ceva și revin, da? Să moară tanțetili. Deci poți să încerci, dar nu-ți recomand. Că eu am încercat. Mulțumesc frumos.
Uite, nu vezi că eu acum ți-am zis că eu mă joc că îmi place mie WoW și că nu mai vreau să joc jocurile din trend doar ca să fac eu YouTube. Pentru că m-am lămurit cu YouTube-ul și am fost și la nivel mai mare și totul depinde de donații, de colaborări. Dacă n-ai oameni pe live, n-ai colaborări. Dacă n-ai oameni pe live, n-ai donații. Ca să ai oameni pe live, trebuie să faci joculețe de copii, că majoritatea publicului sunt copii. Trebuie să faci clipuri retardate cu amnam și cu de-astea. Și nu mai mi-arde de porcării de-astea. Adică am fost undeva și până am început să scad și ca să mă mențin în trend trebuia să fac numai drăcii. Nu mai pot, frate. Și așa joc ce vreau eu, mă joc WoW cu câțiva aproape care sunt aici, ca și cum am jucat cu prietenii mei și sunt fericit jucând ce vreau eu, nu mai joc ce se caută în trend și să fac și clipuri retardate și nu mai, frate. Pentru mine YouTube-ul nu mai contează decât ca să fiu cu prietenii care mai schimbăm o vorbă, asta în timp ce mă joc ce-mi place. Asta e pentru mine YouTube. Da. Porținii, fac! Dacă nu spargem ceva, să moară tanțetilii. La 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 la. Let's go! Fuck, man! Mă duc să mănânc băieții și revin să moară tanțeta, dacă nu revin. Da. Știi ce e cel mai rău pentru un YouTuber care începe să facă YouTube și visează că va ajunge cândva mare? E greu să ajungi acolo. Și când ajungi acolo, cel mai greu este menții acolo. E greu să ajungi acolo și e și mai greu să te menții acolo. Eu am avut și 1500 pe live pe timpul, dar nu mai. S-a adus. Ok, let's go, bradere! Scrap back in you! Let's go! Revin, băieții. V-am pupat.
side. The answer's clear as day. And every severed youth, every rejected truth, a wound you'll never mend. And every war you wage, and every act you stage, you pull towards the end, towards the end.
M-am întors, băieții. Forțini. Fuck, man. Fuck you gonna do? Alrighty. Speak your business. Și că mergem în Boralus de 9, mitică 9 plus. Obișnuiam să farmez Boralus cu tancul pentru trinket. Iată că am trinketul din Boralus, uite-l aici. Dead Eye Spyglass. Îți place să le editezi? Caterinca așa, de gai? De ce nu te apuci de Brawl Stars? Nu prea, am jucat un pic Sevi, dar nu prea am chef de Brawl Stars. Mia Hexlifa. Super tare dacă îți place să editezi. Bagă acolo. Bagă mare. Bagă mare. Mai așteptăm un DPS ca să facem și noi un run aici. Ia o piesă mișto aici. Wandering hearts, unlikely friends, facing the fall together. Never took part until the end, staring into forever. Am avut nevoie de o pauză, Ionuț. Tears of the crowd and the storm of the strain. Hearts filled with doting delight when I sing. But onto my throat something sinister clings, and I'm finding the source of it all. Face of forever, the last of my kind. Speak through the masks that I've hidden behind. History's hewn in the crypts of my mind, and I'm finding the source of it all. Hammers and fire combine out of the bond. Arhanghelul Mihail când îl învinge pe Satana. Hold back the beyond.
Și mai am o cruce de vikingi aici. Eu am vrut să-mi fac pe mâna asta, unde e Arhanghelul Mihail, să-mi fac toată mâna cu Armageddon, cu bătălia dintre îngeri și demoni. Toată mâna așa. Am văzut un model super mișto. Lupta dintre îngeri și demoni, toată mâna. Și pe mâna asta cu cruce să-mi fac ceva cu vikingi, cu Ragnar, cu nebunii. Dar n-am mai ajuns să-mi fac. Poate o să-mi fac într-o zi. Porținii! Fuck, man! Dacă nu explodezi aici, dacă nu mă cac pe mine, ești nebun. Let's go! Fuck, man! Băi! Băi, nene! Viking pe viață, pune pe mâna aici, frate! Bam! Let's go! Mulțumesc, Dragoș! 6 ore de stream, respect! A, sunteți deja acolo, am înțeles. Hai, pola mare! Da, bă, man! Nu o dai! Eu? Sunt cu elefanțoi cu asta. Eram cu Dita Mamutu în față la piatra aici, nu putea să sumoneze lumea. Mișcă dracu de acolo cu Mamutu! Al dracu cu mountul tău! Fuck, man! Uite-i, ce sexy ești! Holy shit! Fii atent de aceea sexy! Holy shit, man! Mamă, ce sexy sunt la delfărițele astea, să moară tanțetii. Zici că ești Aladin? Ștefan de-aia e în spate? Păi ăsta e caracterul de aia, asta e baby, ia uite cu fața. Ah. Ia să dau un pic la aia. Ies afară? Ești înăuntru? Sunt forță. Ia uite. Dă-te, s-a pus lupul ăsta, fițiar, lupul al lui. Ia uite. Ia vedem. Nu dai cu bladelfele. Ia uite, să moară tanțeta direct. Let's go! Fuck, man! Fuck you gonna do?
Mi-am dat și flask de 360 agility, adică nu o dai cu mine. Băi nene! Facem aici de 9 plus sau ne căcăm pe noi? O fă, man! Vă care iar la damage? Ciobolanilor care sunteți. Gherganilor. Cine? Care-i vrin asta? Băi, nene, ia. Ce-i ghirare? 447, n-are șansă. N-are ghirmami. Are nici 450, n-are. Băi, leașin pe șobolani. Vom. Wow, e un fel de metin. Este un fel, da. Da, are multe chestii. Are unele chestii la fel, dar e foarte diferit, gen. Un fel, da. Să moară tanțetile. Deci gata, băi! Il! The fuck, man? Bagă cheia, băgați-i cheia. Hai că am Blalas, da? Adică nu o dai. Păi da, ce crezi că mi-am adus peturile cu Blalas? Bă, nu o dai, ce zice. O, dracu. Ce vrea să facă nebunește așa, 65.000 DPS primul loc, tot fomen, Gherec. N-are șanse să mă întreacă nimeni. Nu dă ăștia cu mine. Carry hard. Ia uite aici. M-a făcut aici Miss Satan. Ia-i satană. Cine s-a aruncat în apă? Să mor dacă n-am văzut că s-a aruncat cineva în apă și l-a mâncat terechinul. Cred că era un personaj așa fictiv. Ne arăta nouă cum ar face dacă s-a aruncat cineva în apă. Mamă, cred că spamează Miss Satan ca la Balamuc, chiar m-a făcut, la limit. Îl fac să dea tot ce e mai bun din el. Vrea să mă ia. Că uite, iar mă las. Ai, cu minte. Ți-ai schimbat specul, cred. Da, mai m-a luat, gata. 60.000 DPS, el are 40.
Dilema, mulțumesc pentru abonare. Bine ai venit în familia Vikingilor Porțini, frate. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. Fuck, man. Nu o dai cu abonările. Nu o dai cu dilema. Dacă o dai cu dilema, direct cap în gură ți-i să moară, dacă nu leșinare ți-i să moară tanti, dacă nu te reșină dracu. Stai dracu cu minte. Mulțumesc pentru abonare, Forțirii. Și acum bossul care îți place ție cel mai mult în această istorie. $50.000 DPS, următorul 30. Direct. Nu dai. Ce faci, dilema? Muci tot explodează fire-ul ăsta în... Ia. Hai că e dacă e. Băi, dau blalas lui ăsta. Lui ăsta îi dau blalas. Că e prea periculos, zic că nu. Și până la final mai strângem de un boss. Mai strângem, mai se resetează pentru un blalas, da? Can't eat? Holy shit. Hai. Să moară tanțetele, fugi. Hai că i-am dat stun acum să moară dacă nu i-am dat. Tot pe mine. Te duc la bombă șobolane infect. Vino încoace. Acta explodează asta, nu mai avem bombe? Mor tu te dracu da cilișa. Că javra. Ce microfon am? Am un este un Rode NT1 este. Rode NT1. E foarte bun. L-am luat la un set cu tot cu mai multe chestii. I-au luat pe tot să moară dacă nu. Și este XLR, îți trebuie și o stație. Mi-am luat Scarlett. Stație. Mamă, era să crăp. Toți am crăpat, lol. Holy fucking shit. Dacă nu ne-a leșinat, ești de mă. Microfonul de radio Rode NT1. Vrei să ți se audă vocea ca la radio? Visul tău este să fii DJ? Atunci cumpără microfonul Rode NT1 astăzi la preț promoțional de numai 5 lei,
cu 5 lei microfonuri care îți va schimba viața. V-a plăcut, băieți? Calul ăsta nu trebuia să-l cheme, știi? Că putea să-l aștepte să plece. Chiar calul ăla dracu. Am zis că mă duc să-mi înregistrez și eu vocea, n-a mai fost. Poate fac și eu o reclamă în radio, ceva. Am căzut în papapaile să moară dacă nu... Ah, yes. Pe bune, am vrut să-mi înregistrez vocea. Poate mă duc și traduc desene de alea animate. Da, vorbisem cu cineva să mă duc să înregistrez vocea, dar n-am mai fost. Mă, ea se opresc sau trebuie să mergem noi? Eu nu cred că se opresc. Uite, fugim acum. Au murit? Gata? Iată că a venit și Mihai Nicolae pe zonă. Ai probleme în iubire? Doctorul Mihai Nicolae te salvează. Ai probleme la școală? Doctorul Mihai Nicolae. Expert psiholog, doctor Mihai Nicolae. Am murit. L-a înviat? Ce-a făcut? Dacă îi dau feint death să vă dau eu revive, da? Îți dau eu ție, da? Al dracu cu calul lui ăsta e. O dracu danseze atâta. Te crezi la nuntă unde te crezi? Uite-l, frate, ce se învârte. Ți-ar calul al dracu ăsta. Mamă, ce nightmare e asta. Hai că vine cu zona aia cu maimuțili, să vezi circ. Sau am trecut de ea? N-am trecut de ea, nu? N-am trecut, mamă. Zona aia cu maimuțele circ, dacă nu știi să tragi, ca și tank. Ce este? Dar ce se întâmplă? Ah. De ce nu mergem? Ce zice? Can't rest? Păi unde e? Că îi dau rest. Da, îl păstrez la mai bine pentru altceva, nu? Băi, cred că o fi bun, dilema. O fi bun, nu știu. E un preț bun, dacă ce că e de gaming și asta. Acum cred că au ieșit multe microfoane bune. Băi, dacă vrei părerea mea, ia-ți un microfon, cât de ieftin ar fi el, dar să fie condenser, da? Dacă este condenser,
Nu contează cât de ieftin e. Toate microfoanele condenser se aud cel mai bine. Știu că era unul condenser ieftin. Ce baf? Deci condenser dacă e să cauți unul. Astea se aud bine. Iar dacă nu-i condenser, poate se audă bine, dar nu se aude așa puternic, gen. Ăsta mi se pare că a fost vreo 7 milioane al meu. Și nu e scump față de altele. Sunt altele și mai scumpe. Da? Aha. Până mă duc eu la mob să nu trag boss. A, l-a tras deja. A tras boss. Și acum bossul trebuie face în partea aia. Face away the boss. Mamă, fratele meu. Moară civilanții aici. Arma. A luat cineva arma? Nu mai am. Ba da. Nu știu ce mi s-a pus ăla. Pot să dau două oare? Bine că m-ai întrebat, că nu credeam că am cooldown. Okay. Trebuie să-l dea face away încolo. Ai ce tankare are și el, dați-vă în spate. Să stai în spate la boss tu, mami, da? Era cu fața spre noi. Când îl tanchează, te pui în spatele la boss. Că nu-l tanchează bine. Hai că am chemat-o eu. Să stai în spate la boss, da? Asta e. Că îl tanchează cu fața în toate direcții, văd. Eu. Da, niciun stres. Ai văzut că am chemat repede bossul din Inadatazuri? Ăia nici nu... A mai luat odată arma cineva și nu știu ce a făcut cu ea. Let's go! S-ar putea să fie bună la dacă e ce pentru... Ți-am zis, au apărut multe microfoane de gaming acum. Și sunt toate bune acum. Au evoluat. Și astea ieftine sunt foarte bune. Aici trebuie să aibă grijă cu pulul. Că să plimbă patrula, să știe ce ia. Părând așa frumos.
Și așa cu următorul jab, bravo. Maimuța pe ea. Mute pe maimuță. Și stun, că dă maimuța cu banane, îi dau eu stun. O ține un stun pe maimuță. Și să nu calci în banană, vezi că dă banane pe jos. Dacă calci în ea, e stun. Că am călcat eu acum într-una, nu știam că... Vezi, dacă, uite, una în spate la mine. Dacă eu stank, le aruncă mereu în spate și nu știam că aruncă cu banane. Acum am văzut. Uite, arată și cu verde, așa, vezi? Ca un cerc. Uite, eu uite câte banane sunt pe jos, fii atent, toate astea de asta. A venit și ăla, ok. E ok dacă nu calci în banane. E ok. Ai văzut câteodată că uiți să te mai uiți la Fire? Ai observat? Și stun lângă Fire aici. Hai că am luat eu toate bananele dacă e. Băi, cu buff-ul ăsta e super easy, ți-am zis, e ca și cum n-ar exista buff-ul ăsta. Ce mai ne încurcă Fire-ul ăla pe jos cât de cât. Nu? Dar în rest, care și ăla n-are range mare să zici că te rupe. E ok. E bine damage. Am condus, uite și acum tot. La boss i-am rupt. La boss am avut super damage față de el. Am început să zboară o muscă pe aici să mă moar dacă nu m-am văzut. Ai! Cu gura am. Da de muscă. Mamă, frate. Ne-a rupt aici. Beware. Ne-a rupt. Metin nu, n-am jucat. Nu, n-am jucat niciodată Metin. O singură dată am jucat Metin, acum mulți ani, o oră. Atât am jucat Metin. De ce nu l-a tras? Că era singur aici. Josan, salut! Mamă! Te-am luat-o intenționat. Mai e vreo una? Hai să vezi pula cum trage și mai muțele la fii atent. Să pricepe ea.
Wow. Ai masters? Să-i lași în viață pe cineva sau care? Ca să pot să-i omor. Spotterul ăla? Spotterul? Și să-l omori ultimul, nu? Ce șmecherie. Și le dă geme și lor? Le dă și lor bomba, nu? Ce șmecherie. Aici te să aibă răbdare pe acolo. Să moară tanțetile dacă nu... Oh, bladibare. Nu mă pricep așa mult la PC-uri, la de-astea detalii tehnice. Salut, Daniele. Ăștia trebuie să stea tot în spate, că aici o să tragă toate pe acolo. Nu știu de ce s-a dus în fața acum. Ia. O, dracu, dă-te mai în spate. Acum vine bossul și ne calcă trenul. Ia uite-l. Line of sight. Stai că-ți dau revive, cred. Oh, foame, nu dai cu inginerii ăștia. Zic că nu. Și următorul e la 1 minut. Și pe urmă 4 minute. Al doilea câr combat este la 1 minut. Da, el am avut iar. Nu mai sunt decât aia. Hai să-i omorâm pe aia. Ce faci? Nu-i tragi? Oh, hei! Ce fac? Mamă, ce faci ăsta? Ce retarde. Fac. Ce-a întrebat?
I guess. Păi nu i-a văzut pe ea, uita. Las că eu mor, mă. Să dăm noi pe mobs. Salvează pe șobolanul ăla, poți? Mă, da, ăștia dă damage pe mobie sau îl lasă cu boss cu tot? Așa de retardat sunt? Hai că a venit bine. I-am dat, nu l-a luat, ce a făcut? N-a mers. Am mai murit odată? Ce s-a întâmplat? Nu știu, am stat în apa aia când... Da. Dar nu făceam time-ed oricum, nu? Nu avem timp. 1 minut 20, nu. Luați-o easy, așa și-l faceți. Hai că eu mă uit și poate vă ajut înscris. Hai să luăm peștele. Unde e? Sus sau jos? Doar 20% atât ne dai, mâncate ars pe umilii, Enzot. A ta ne-a dat, frate, 20% buff.
Doi, frate, 100%. Zici că dai de la tine. Șobolane infect care ești. Tancul trebuie să tancheze la away from the... noi. Stai la distanță, că nu te ia la distanță. Măcar tu să număr, da? 2, 1. Nu, dar să stai la distanță maximă de party, că nu ajunge până aici. Tentaculul. Holy shit! Asta mi-a dat o one-shot asta. Uite, tentacul iar. Hai că merge acum, că avem 20%, văd că e easy. Okay. Odată pot să-i trag? Fuck. Bă, inginer. Da, voi sunteți pe tentacul? Unde am murit? Ca să-i dau revive. Al văd. Oricum nu mai e grav acum. A, n-am rest, am 3 minute cooldown. Ai dat fire? Dau eu? Da. În spate aici. Mamă, nu știu cum ai salvat. Ai făcut câinii mărți. Gata. De cât dă trinchetul aici? Dacă e să cad. De cât e itemul? 455? Oh, mi-a dat inert. Crit haste, best in slot. Să moară tanțet. Holy shit.
Mamă, ce inel mi-a căzut și cu socket și nici nu treia socket la ce are pe el. Te-a întrebat pe tine de inel? Deci e crit haste plus socket. Fucking shit. Best in slot. Direct. Ia să vedem că avem o muscă aici, băieții. N-am prins-o. Ce ziceți, băieți? Hai că am făcut ca la balamucă. Carry hard, ia uite. Deci de la un dungeon, ce vrei, mami? Uite pe live aici, damage, diferență. N-ai cum, total. 100 milioane și restul după 50 de dublu cât al doilea. Dă-o dracu. N-ai cum. Să carry hard așa. Deci a făcut damage cât 2 DPS la un loc. Alrighty, buddy. Deci da, e bine când să merg eu ca damage dacă avem alt tank, știi? Nu? Că ajut mult cu damage-ul, zic că nu. Adică pot să vin și tank, dar pe urmă damage-ul, dacă DPS și în guild așa n-avem. Și merge mai slow. Tankez bine eu, dar damage cine dă? Mai bine vin pe Hunter și să tancheze el, nu? E cel mai bine combinație, cred că așa, nu? Că s-a descurcat ca tank. N-are rost să vii cu un tank OP și să n-ai damage. Salut! De ce nu te mai joci Fortnite? Hashtag respect, hashtag viking! Ce faci, Darius Iancu? Hai să mă duc și eu să-mi pun dracu piatră pe... Băi, eu cred... uite, am pietre la mine. Băi, ce șmecher sunt. Mi-am luat mai multe pietre atunci, dar trebuie să-mi iau un enchant. Nu mai joc Fortnite Darius deocamdată. Sunt băgat tare pe jocul acesta. Acord crit. Mă duc să-mi iau un acord crit. Acord crit, ia uite-l. Păinel, frumos. Așa, și să-mi bag și eu piatră. Acidișa. Genial. Mi-a crescut critul de la 33 la 35%. Deci n-ai cum să o dai. Și mai mult damage. Fuck, man. Am zis să intru pe YouTube și te-am văzut că ești live. Mulțumesc, Darius. Forță, frate, pune până aici. Bum! Mulțumesc că ai trecut pe aici. Marcu Anto, sal, frate! Urât jocul, wow. Fiecare cu părerea lui, da, ai dreptate. N-am cum să te contrazi. Dacă ți se pare urât, n-am cum să te contrazi. Așa, băieții. Holy shit. Am văzut că băieții ăștia din gildă nu înțeleg ideea aia cu trițurile. Gen, dacă ai gear de 450
Și ai cele mai bune trițuri pe ele. Că am văzut că ale de 450 e mai ușor să iei best in slot trițuri. Ei aleargă după gear level mai mare și înlocuiește gear-ul perfect de 450 cu gear nasol de 465 și pierzi damage. Pentru că trițurile bune îți dă upgrade cu 30% damage, să zicem, și tu, schimbând trițurile cu unele nasoale, câștigi vreo 10% din gear, să zicem, da, upgrade, dar pierzi 20% la trițuri. Și degeaba ai gear mai mare că pierzi 20% damage. Din cauza că ai trițuri care nu sunt best in slot. Dar ei nu înțeleg. Am văzut cum era, avea ăsta, Demon Hunter-ul, n-avea Furious Gaze pe niciun piesă. Și eu am pe toate 3 piesele. Și îmi dă 3000 și ceva agility. 3300 agility. N-ai cum să o dai, n-ai cum să... Sau... Master, nu mai știu. Sunt master sau agility, nu mai știu. În fine. Oh, got it, buddy! What's up? Ce faci, frate? Fuck, man, dacă nu m-am tripat. Așa, băieții. Deci în 4 minute tu dai 3 combaresuri. What the fuck? N-ai cum să, e prea OP. Primul combares instant, al doilea la 1 minut și al treilea la 4 minute. Deci e insane. În 5 minute dai 3 resuri. Nu dai, foame. Și știi care e treaba? Ia uite, te dă în viață cu 60% viață și 20% mana. Te dă bine, nu te dă cu low. Ce mai cetor? Ce mai cetor? Și anyone up for stand, I can need everything. La ce se referă? Ce fac foame, dacă n-am farmat, gata, nu mai este loc. A venit prea târziu. Like you. Many deals for a friend of the Grammel. Like you. Mă pregătesc să mă duc la nani. Că nu mai mă lasă mami la calculator. Fuck, man. Îi zici lui mami, fuck you gonna do? Îi zici așa. Și dacă nu mă duc la somn, the fuck you gonna do? Să vezi ce bătaie ți-ai. Ea zice, the fuck I gonna do? Hai să vezi! Bum! Ja, picioare, pumni în cap. Azi că ți-arăt eu ție. Pac, făcălețul din bucătărie. Castroane, tigăi, linguri în cap. Nu dai mamele la putere. Mamele astea. Nu dai cu mamele. Am și uitat să craftez la jard. Hai că am craftat zilele astea dacă e.
Vreau să pun și eu astea la auction house, să mai scap de ele. Să scap dracu din ele de în geantă de aici. Da, chilișa. Și mi-a zis mami că dacă dimineața mă trezesc mai devreme, mă lasă pe mine să mulg vaca. Dar vezi să nu uiți să o dai pe geam întâi, cu frânghia, să pască niște iarbă proaspătă de dimineața așa cu rouă. Dacă i-aș pune așa, mi-aș lua direct shutdown. Cred că ții direct picior în gură, dacă... Ce-ai zis, băi? Nesimțitele! Jap, jap, jap! Scrapra, câiniua! Ia să mă duc eu în... mergi în Black Temple? Daună totală, direct. Îți dai seama. Băi, dacă îmi cade una din săbile, unde trebuie să mă duc ca să merg la Satra? În Orgrimarie, portal? Parcă e, nu? Dacă îmi dă și una din săbile Twin Blades of Azinoth, s-a terminat șmecheria. Nu mai îmi trebuie nimic. Mergem acum în Black Temple să văd dacă o să-mi dea una din săbile lui Illidan. Let's go! Ia suntem, băieții. Băi, prea cald dracu aici. M-am înnebunit aici și ia. Fac atac de pipot acum, să moare dacă nu. Facem dracu insolație. Uite, vedeți, băieți? Iată țăbile, de astea spun eu, de astea verzi, al lui nebunul ăsta. Mergem acum să vedem dacă îmi cade și mie una. Car una. Dacă îmi cade una și mai îmi cade una săptămâna viitoare, până nu pot să farmez transmogul, să le am și eu pe amândouă pe mine. Fuck, man! Transmog înseamnă că poți să transformi orice armă ai tu să arate în felul acesta. Așa, ia să vedem, băieți. Azuna, Ashran, Satra. Shatra. AC-ul counter căldurii. Ce faceți, domnule doctor Mihai Nicolae? Ești în depresie. Iubita ta nu-ți dă pace. Doctorul Mihai Nicolae te învață cum să scapi de depresie. Te-ai certat cu iubita. Ți-ai luat un pumn în cap. Era să-ți iei un șut în coaie, dar ai scăpat ca prin urechile acului. Să moară tanțetilii. N-ai cum. Tutorial cum să faci reclame. Open your heart to the light. Remember. Să moară civilan și elvețian. Salut, Melon Designer. Ce faci, frate?
Ia să vedem, băieții. Mergem să vorbim cu domnul Illidan să vedem ce se întâmplă. Oh, mulțumesc cu WhatsApp pentru 5 ron. S-a dat cu 5 ron pe chat. Să moare tanțetile. N-am mai făcut live-uri cu Fortnite de mult. Nu mai fac cu Fortnite. Respect cu WhatsApp încă o dată. Mulțumesc frumos. Pune pe aici, frate. Scrapra. Fuck, man. Nu o dai să moară dacă nu o dai. N-ai cum. Cap în curățire. Să moară dacă... Dar de ce nu apare pe ecran? Hâl! Uite că a apărut. Let's go! Ia uite! Să moară tanțetili dacă nu s-a dat. S-a dat cu euroi. Vezi, face și transformarea. 5 lei îți arată în cât euro. Bine, 1,03. Fuck, man, nu o dai. Calculatorul acilișa. Fuck, man. Ala e Black Top Mojo. Nu o dai. Și cu Ragnar. Haide dacă e. Mergem acum cu lișeala. Tofu, the fuck you gonna do? Holy shit, man. Ia să vedem, băieții, dacă ne dă Blades-urile de la domnul Illidan. Mamă, îmi vine să strănut de la aero acesta. Să moară tanțetele. Ai album pe Spotify. Oh, super șmecher. Mihai. Foarte șmecher. Ah, de Fortnite. Îmi place Fortnite. Dar îmi place mai mult World of Warcraft. L-am închis aerul, da. Că mă ia aici. Mă trage dracu curentul pe geam, ești nebun. Îmi place Fortnite, dar mă enervez prea tare la Fortnite. Ați văzut că aveam episoade și cu rage-uri. Rage pe Fortnite. Înjuram prea tare. Și pe acest joc sunt mai relaxat. Făceam dracu atac de pipotă pe Fortnite. Îmi creștea bila. Ajungea bila, jucam fotbal cu ea. Îmi creștea bila așa de mare, jucam fotbal dracu cu ea. Ajunsesem, jucam biliar cu ea, dar mai aveam un pic și jucam fotbal cu ea. Era circ cu rage-urile, da. Haide, băieții, ia să dăm. Iată-l pe Illidan, mergem să-i luăm săbile. Ia să vedem. Ia să vedem, băieții.
Pă bune, trebuie să mă întorc să omor bossul ca să-mi deschidă... Să-mi deschidă calea! Fuck, man! Hai, dă mama mea! Ia uite-l, frate, cum... E el gardianul a cetății. Băi, șobolane, tu știi cine sunt eu. Sunt tactul. Trebuia să deschidă calea acest șobolan infect de Guinea. Șoarecele de apă dulce cu coadă scurtă. Care-ți chemă cu pistolul? La ce te referi? Nu mai știu. Ce spunea un român la interviu din Anglia? I'm a man of steel. Am înțeles. Care steel se citește la fel ca steel. A fura se citește la fel ca oțel. Ca Man of Steel e Superman. Dar steel la fel se citește și când furi steel, știi? Stealing. Caterinca, bună asta. Ia uite-le și părutul ăsta ce mare e. O, dregu, că ești prea mare. Se umflă pectoralii, nebunule. Uite, a crăpadă e ciudă, nici nu l-am atins. Aici e la mine acasă, practic, pentru că sunt Demon Hunter, care vin din partea lui Illidan. E prieten cu mine, deci ar trebui să-mi dea blaze-urile gratis, așa, moca, dar e cam tare în gură. Moare dacă nu. Ia să vedem, băieți. Aici este un truc. Ca să sari niște boși, fiind Demon Hunter, poți să folosești double jump și să... Oh, drag! Și să sari pe lanțul ăsta. Dacă mai știu. Hai că da. Hai departe. Fuck, man! Mamă, cred că fac criză de bil aici. O, mamă! Mamă, fratele meu. Așa, așa, hai, let's go. Ala e, hai, let's go, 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 go. Hai, trebuie să ajung mai sus. Hai, sus, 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 sus. Concentrare maximă. Dacă am căzut acum, fac infart. Ala-i, bravo, yes! Gata, am trecut. Mamă, ce m-a crizat. Ce m-am crizat. A fost într-un timp un pistol cu care dacă trăgeai în jos, te arunca în aer. Și tu ai sărit de pe un deal și ne arătai schema, dar era alt pistol. Gata, știu faza cu pistolul, da. Am zis că e pistol de ăla de te aruncă, de am sărit cu pistol normal și crăpam dracu cu pistolul în mână.
Faza cu pistol, da, adevărat. Asta e șmecheră, da. A fost mișto faza, da. Pe OBG Lite, dacă am încercat să joc, n-am încercat să joc. Nu, am jucat pe OBG normal, dar doar un match am jucat. Deci am cumpărat pe OBG-ul ca să joc un match, ca să vedeți și voi. Dar în momentul ăla îmi plăcea mai mult Fortnite-ul și mi-a fost greu să mă obișnuiesc cu pe OBG-ul, dar totuși l-am luat. Băi, știi ce-mi place cel mai mult la PUBG? Piesa aia din lobby. Să mor dacă nu este epică. Piesa din lobby de la PUBG e cea mai șmecheră piesă. Îți vine așa să joci. Și când joci îți vine să nu mai joci. Ce ați făcut, băieți? Ai văzut cum am trecut printre ei? Ia fii atent. Ăștia 5 bucăți, da? Fii atent. Ce ați făcut? Băi, ce periculoși sunteți, voi. Am trecut prin ei ca prin brânză. Fii atent aici, acum le dau cu sabia și trece sabia prin toți patru, fii atent. Arunc arma din mână și o arunc prin toți. Fiți atenți. Ia vedem. Ce ați făcut, ciobolani? Băi, tu știi că sunt gagica lui Illidan. Marși dracu, da, ce Ilicea să nu faci frontindere. Dacă vrei să o iei. Nu este greu, Dragoș, pentru că... Salut! Pentru că o iei de la început și la început ai și tutorial, îți spune exact cum să faci, unde să te duci, ce să faci. Ai câteva abilități, poate ți se par cam multe pe aici, dar nu le folosesc pe toate. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 abilități am și restul sunt pe lângă, pe care le folosești foarte rar. 6, dar dacă joci Hunter, de exemplu, ai 4. Sunt clase și mai ușor de jucat. Restul sunt mount-uri ce mai am pe aici, nu trebuie să le folosești pe toate. Poate se par multe butoane, dar nu sunt decât 6 butoane principale. Și restul mai sunt care le dai din când în când și în funcție de situație. E ușor de învățat. Și de pe Flix e ok, da? Adică dacă n-ai mai jucat niciodată, e mai bine să-l joci cu crack, să vezi cum este și pe urmă dacă îți place și dacă vrei să investești în el, atunci îl cumperi. Fuck you gonna do, man? Merg la Illidan. Dacă nu-mi dă arma să vezi ce tu iei. Cu plăcere, Dragoș. Becherul Vlad, salut, fratei.
I'm ready to face Illidan. Let's go! Iată-l pe fratele meu, Illidan. Băi, gheaurule. Ciobolane care știa. Facem o poză cu el. Ia uite-l. Ia uite. Sus. Print screen aici. Ia uite ce bine. No, dai. Să moară Tanțeta. Ce spuneai? Ciobolane? Ai fugit că te executam. Băi, Illidane, te credeam mai tare în... Ce ai făcut? Ai fugit, ai zburat, acum arunci săbile. Hai că ți le iau eu. Vino coace. Fii și-a aruncat armele. I le iau, gata. Fucking shit, man. Dă-mi armele, dacă nu-mi dă armele, dacă nu fac criză de bilă. Trebuie să-mi dea. E obligat, adică e garantat. Moară Tanțeta dacă nu e garantat. O dracu. Îți trebuie 12 euro pentru joc și după poți plăti cu gold. Da, ai dreptate, da. Plătești prima dată și pe urmă poți să farmezi gold și plătești. Dar trebuie să ai un caracter de level mare ca să poți farma gold. Deci durează ceva. Iată-l pe Illidan, stă cu capul în... Asta e gagică, da? Ce treacu face acolo Illidane? Ia uite-l, o împunge în... Ca să nu vorbesc porcos aici. Ia. Zici că îi face... Face oral lui domnișoara. O dracu! Ia uite-l, l-a doborât, l-a obosit. Ia. Blade of Azinot, prima bucată, acum va cădea. Și mai trebuie încă una și până farmez transmog. Fuck, man! Nu e, frate! Ah! Băi, Illidane! Las că te spun eu la lume, te-am surprins în fapt aici, făceai ceva. Te spun acum, gata. Ai de mama, nu a dat, frate. Băi, ce șansă. Hai de mama. Low drop. God damn it. Încercăm și săptămâna viitoare. O dată pe săptămână pot să încerc să-mi dea arma de aici. Hai de mama mea, ce moftic. A, nu, nu, raidul se resetează o dată pe săptămână. Din păcate. Miercurea se resetează la ora 10. Miercuri la ora 10 dimineața. Și trebuie să vină în fiecare săptămână. Trebuie să-mi cadă una din arme. În altă săptămână încă una din arme. Cealaltă, adică perechea. Și după ce am perechea, mă duc și pot farma transmogul. Adică armele astea două ale mele pot să le fac să arate în felul acesta. E că ți arăt acum. Deci Burning Crusade, Black Temple, Loot, Illidan. Iată. Uite așa arăta, gen. Mama. Și e rar să, adică e mai greu să le farme să-ți cadă. Fuck, man! Mai încercăm și săptămâna viitoare. Da, arată frumos, da. Și sunt numai pentru clasa asta, pentru Demon Hunter, adică trebuie să încerci să le iei, că e păcat, este...
Illidan este șeful nostru la Demon Hunter, cum arăt, și e reprezentativ să ai armele astea. Dacă nu le ai, ești degeaba. Adică trebuie să le farmezi. Dacă nu le ai, e așa un respect, o chestie. Da, ai. Uite, eu le-am pe astea acum, dar vezi, sunt micuțe așa pe lângă alea, uite ce naș. Sunt drăguțe și astea, dar nu se compară. The fuck, man? Fuck gonna do? Platinum Expert, da frate, îmi sună cunoscut numele tău, serios. În legătură cu ce? Cu Mădălin? Am mai vorbit cu el, dar acum mult timp cu Mădălin, nu prea avem de ce să discutăm. Da, vorbim pe Facebook când este. Ne avem la prietenie pe Facebook și dacă am ceva să-i spun, mai vorbim. Adică nu suntem certați sau ceva. Ultima oară i-am zis la mulți ani de ziua lui și mi-a zis mulțumesc și cam atâta. Da. Let's go, brother! Fuck, man! E forță, Madalin, da. Mă bucur că e de succes. Gata, băieții, am terminat și cu asta. Asta mai aveam de făcut, să văd dacă îmi dă Illidan. Mi-a dat pe în gură. Dacă e, mi-a dat, dacă e. Și l-am pe șobolanul ăsta. Mare. Revin mai târziu că nu mă lasă neva. Ok, fratele meu. Ce recomand? Să-mi vând PS4 și să iau PC sau să rămân cu ăsta? Am nevoie de niște recomandări. Păi nu știu dacă poți să-ți iei... Dacă mai pui tu bani, poți să-ți iei un PC. E mai mișto un PC, îți dai seama. Ești un pic limitat la PS4, dar e mișto și PS4. Dar dacă îl vinzi, să ai grijă să-ți iei un PC care să fie la fel de bun ca PS4 ăla, că pe PS4 poți să joci multe jocuri pe care dacă le joci pe PC trebuie să ai un PC scump, gen pe PS4 merge Fortnite blană și dacă vrei un PC să meargă Fortnite blană, îți trebuie un PC scump. Aia e. Adică să ai grijă ce schimb faci, dacă să nu te pomenești că ai luat un PC care nu poți să joci nimic ce vrei tu pe el. Mai bine rămâneai la PS, știi? La PS4. Blăniță! Da, e o chestie și aia, Mihai, da, cu plătitul, da. Trebuie să mai plătești și anual chestia aia să joci online. Păi e bine dacă ai găsit, da.
mișto. Dacă poți să mai pui mai bun un computer, îți dai seama. E forține. Ce fac asta niște bat aici? E ok și 16.50. A, da, uite, are dreptate Aron. Dacă 10.70 e mai ieftină, adică să ai grijă ce cumperi, da? Ia să vedem, băieții. Facem un run de încercare așa cu Dridu. Nu prea mă pricepă. Uite, Aron știa mai bine ca mine. Eu abar n-am. Știa că, uite, un 10.70 mai bun decât un 16.50. Nu mă pricep la astea tehnice. Băi, vrei detalii, sfaturi tehnice, întreabă-l pe Ale Play. El se pricepe. Și e live tot timpul, în fiecare zi e live. Ale Play sau tutoriale PC când e live pe canalul ăla. El chiar știe detalii tehnice, eu abană.
Hai, că au damage ăștia dacă e. Dați dracu damage mai mare, alo! Hai că au băieții damage, au. Au ăștia prea mult HP, de bolani. Mobiști. Băi, dungeon-ul ăsta îmi place, e... gen simplu, așa. Nu trebuie să mai alergi, vin toți aici grămadă. Dacă mi-ar da numai pasta, aș fi mulțumit. Aș fi happy să mi-ar da numai pasta. E chiar mișto asta. Mă, ce sunt astea dacă le aprind? Ce sunt? Aveți că am dat click pe alea. Pățim ceva aici. Să vezi ce râd. Poate am eliberat dragonul ăla să moară tanțetile. Ne wipează acum. Oare trebuie să o mut din chestia aia și nu o mutam? Mamă, cât ne batem cu boss-ul ăsta. Da, moare tanțetii dacă ne-am bător pe el. Donația s-a întors de la Dipol.
A! Bipola! Bipol A! Bipol! Mulțumesc pentru donație, frate! Moare tanțeta! Forțini! S-a rupt donația, frate, să moară tantitiri. Mamă, gata. Fuck, man, dacă nu ne batem cu ăștia ca turcii o oră aici, îmi fac spume la gură. Au HP prea mare. Și au damage bun băieții ăștia, dar totuși, nu știu, parcă mor prea greu. Cred că mi s-a dus mie răbdare. Aver că am jucat azi WoW ca turbat. Când nu făceam live mai luam o pauză, mai, nu? Da, așa chiar am jucat non-stop. De la ora 3:30, nu gen? Am 8 ore de live deja? Îl scrie undeva cât am live. De când e live-ul, băieți? Vedeți acolo? 8 ore am? 8 ore? Hai că a fost maraton dacă e. Mulțumesc încă o dată, Deepol, pentru donație. Respect, fratele meu. Da, este Ragnar, da. Ce face, frate, să spawnează? Mamă, cât i-a luat să se spawneze. O, dregu, apar mai repede. Mi-arăți magia, Chili, și că te pricep tu. O forme. Dacă nu ți-o iei acum să moară. Dacă nu, cap în gură ți-i direct. Nu, dai 69.000 de abonați. Donația 69, numai 69. Druid for life. Mulțumesc pentru încă o donație de 1 euro puternic, fratei. S-a dat puternic donație. Puternic. Să moară dacă n-a venit mobil. Îți dorești donații puternice? Dibol te rezolvă. Dibol. Pardon. Fuck, man. O, dracu, ne omoară ăștia aici. #druid life. Hashtag Druid Life. Mulțumesc pentru donație. Ia fi atent. Pe bune, a tăiat ăsta portalul. Mâine cred că o să fac un live de la mai devreme, așa frumos. Nu cred că mai devreme, tot așa, după masă, că o să dorm dimineața mai mult. Mai ies cu băieții la un fotbal dacă e. Și pe urmă ia uite-l ce figure are pe el dragonul ăsta. O, dracu, unde fugi? Alo, dă-te jos. Coboară, coboară, ți-ar coada de râs. Coboară, dracu. Ia.
Ce faceți? What? Trebuia să se întâmple asta, ne-a făcut pe toți în gheață. Sau ne-a wipat? Ne-a wipat, fie de ne-a făcut pe toți în cuburi de gheață. Omega, lol. Hai că dădea pe unul, era ceva, dar a dat pe toți. Haide, mă. Cât stana. Move. Fucking shit, man. O, dracu! Mamă, ce tryhard. Ce catering a fost, ești nebun? Mai e ceva? Și Caterin că ne-a paralizat pe toți. Am ieșit din gheață până la urmă, dar ne-a înghițat pe toți, ca pe niște fraieri. Râdeau ăștia pe aici. Și că lol, dau un omega lol. Hai că mai prindea pe unul în gheață, dar ne-a prins pe toți, ca pe fraieri. A fost circ. Dar mi-a plăcut de ei, că erau relaxați. Și am râs. A, nu, druidul ăsta îl evoluez acum, că ăsta a fost main-ul meu în Cataclysm. Și hai să-l fac și pe ăsta mare, dar ca tank mai am un Death Knight de vreo 455 parcă are item level. Blood Death Knight. Și mai am un de 457 un Demon Hunter, pardon. Vengeance. Deci Death Knight și Demon Hunter mai am tanci. Și am tacat mitică de 9 plus cel mai mult. Nu, de 10 încă n-am făcut, că n-am vrut să mă complic. Ok. Și asta vreau să-l duc și pe ăsta, să am 3 tanci. Mă distrez cu asta între timp, e ca să-mi fac de lucru. Când termin pe ea mari treaba, mai joc și pe ăsta mic. Mulțumesc frumos, Dipol, nu trebuie neapărat să donezi ca să stai pe live. Eu apreciez. Dar și prezența ta e importantă pentru mine, că o să am și eu cu cine vorbi. Să nu stau singur, dracu, aici pe live ca turbatul ăla. Măcar 3 persoane să am. Ar fi ceva să mă ajut să vii cu un să mă boostez cum ar veni. Dar de mâine încolo, dacă e, că acum nu mai stau mult. Cred că nu mai stau după dungeon-ul ăsta, că mi s-a luat toată ziua, am jucat. Când nu făceam live jucam, dar mai luăm o pauză, mai una alta, mai stăteam la televizor o oră, mai. Dar acum am jucat non-stop. Câte? Puteți să vedeți cât de lung e live? 8 ore, nu? 8 ore. Nu ai cum. O iau razna. Și cred că mă opresc după dungeon-ul ăsta. Da, de mâine dacă ei poți să mă ajut, da. Ești răp? Ești obosit și tu? Ia, te-am la printere, unde e?
Cum te am în... Wow. Tot dipol? Aha, ok. Ah, ok. Îți dau whisper când te văd, da? Când intru pe druid, dacă ești online, îți dau whisper. Sigur. Mulțumesc frumos. Să moară tancetili. Mamă, să joci 8 ore în continuu, wow. Iau dracu razna acili și să moară tanțeta. Iau o pauză după asta și mă bag la un... Mă bag la televizor, mă uit la un film pe Netflix ceva. Mulțumesc tuturor care mă urmăriți aici pe live. Chiar apreciez prezența voastră și e mișto așa să ai câțiva cu care să mai vorbești, să mai un alt. Caterin. Și mă bucur să văd că am avut destule persoane care să știe ce e la WoW. Am în descriere și Facebook-ul de la WoW România, 2 linkuri, 2 pagini de Facebook. Și poate mai vin băieți de acolo. Ce baby? Da, am făcut level sau ceva? Gata, am terminat? Am terminat aici. Ăștia așteaptă să vadă dacă mai merg eu, dar nu mai. Să moră tanțetili. Ai intrat pe Warrior acum? Pe Warrior. Da, uite, te văd. Mustață. Mustață X. Da, fratele meu. Ce nume mișto ai. Băi, aveam un câine la țară când eram mic. Băi, ce rău mi-a părut de câinele ăla. Era un câine de-ăsta... Era un câine de-ăsta... ciobănesc mioritic. De la lățos așa. Mare așa și cât casa și cu lațe de-al. Și... la ăștia mari, că am și eu aici la curte, aici afară am și eu 3 ciobănești carpatini. Și sunt câini de-ăștia foarte mari și au... Hai să dau muzica asta mai încet, că treacă cu muzică. Și câinii ăștia de talie mare, dacă îi ții la curte și îi ții în lanț, au rupt unul dintre ei. 2 sunt mai ok, așa, se trag și așa în lanț, dar nu tare cât să rupă. Am unul dintre ei, Bobby, a rupt vreo 3 lanțuri de câini, de-alea cu zale groase, de-alea normale, le-a rupt. Și pe urmă i-am luat de la de vacă, să moară dacă nu la metru. Deci i-am luat lanț de la cu zale groase de priponești calul, vaca. La metru, i-am luat câțiva metri de aia că nu rupe tot. Și dacă nu pui la ăștia mari, au curea de aia lată la gât așa. Ca să stea frumos, să nu... Și mamaie, când eram eu mic, a pus nu știu ce, o funie, o ață, nu știu ce treacu a pus. Și el fiind mare așa și trăgându-se într-una, i-a intrat aia, fratele meu, în gât așa în carne. Ața aia. Și pe urmă, până când am văzut noi, era prea târziu, deja se infectase acolo și a murit câinele. Și apropo de câinele ăsta, de-aia nu mai știam de ce am adus vorba de el. Îl chema Mustață. De-aia zic că warrior-ul tău, Mustață X. Așa îl chema pe câinele ăla, Mustață îi zicea. Let's go! Fuck, man! Fuck you gonna do? Helu! Care a dormit pe live? Să moare dacă nu! Deșteptare! Hei! Ce crezi că e aici? Azil de bătrâni? Deșteptarea să moare dacă nu! Cap în gură direct. Alo! Să moară dacă nu. Băi, nene, care ți-a dormit? Ai că a dormit dacă e. Gata, gata, treaz. Așa. Bună ziua. Unde-i barba? S-a dus dracu. Băi, m-a prins unii pe stradă. Mi-a tăiat barba cu forță. Hai.
O treacă cu barba aia. The fuck, man. Jos, pac. Picioare în gură mi-a dat. I-am pus numele Mustață, că așa era porecla mea înainte la liceu. Super. Am înțeles. Salut, te-ai lăsat de Fortnite. Nu neapărat pot zic că m-am lăsat de Fortnite, dar n-am mai jucat. Și deocamdată joc World of Warcraft ca să mă relaxez. Mă enervez foarte tare la Fortnite, fratele meu. Sunt prea mulți pe tryhard și nu... Fortnite trebuie să joci non-stop ca să te menții la un nivel, pentru că îți ieși din mână. Și acum dacă intru brusc pe Fortnite, mamă, cred că sparg ceva pe aici, monitoare, geamuri, trec până geam ești de bun. Fac crize de alea prea mari, n-ai văzut rage-uri, aveam clipuri cu rage, le-am șters. Înjuram ca la ușa cortului, nu dai, explodam aici să moară dacă nu, the fuck, man, nu pot, așa ceva. Mie nu-mi place Fortnite din sezonul 7-8, s-a stricat de tot. Păi, nu cred că s-a stricat, dar... Vezi tu, având atât de multe sezoane, ei trebuie să aducă ceva nou în fiecare sezon. Nu e așa? Păi, de ce e sezon? Că e ceva nou. Și cât dracu să mai inventezi? Și inventează câteodată așa niște lucruri idiote, de strică jocul. Adică bagă chestii OP în joc, ca și acum. Am înțeles că există Drum Gun, hai că da. Am înțeles că este Drum Gun mitic care trage mai repede decât Drum Gun-ul. Păi Drum Gun-ul era deja OP, mai faci unul care trage și mai repede. Holy fucking shit. Și minigun-ul ăla tot așa legendar de trage ca de spamează, știi, e o spamangeală în Fortnite acum de nu-ți vine să crezi. Și normal că, pentru că ei trebuie să aducă ceva nou în fiecare sezon și din cauza asta câteodată aduc lucruri idiote numai ca să fie noi și pentru că n-ai câte să inventezi. Faci din armele deja existente în joc, faci niște, le upgradezi cumva și le faci mai OP. Și atunci iese o zăpăceală. Iese un circ, total. Eu cred că ies dacă îmi pică netul. Na. Păi nu mai stau nici eu, Alex, mult. Mai stăm un pic așa de vorbă și o să ies și eu dacă e. Mulțumesc oricum, Alex, că ai stat până la ora asta. Respect, fratele meu. Guild Wars când? Guild Wars? Îmi plăcea Guild Wars. Am jucat o perioadă Guild Wars, dar nu mai am timp acum. Dacă mă ocup de WoW, acum nu mai am timp de altă MMO. S-a stricat de jocul ăsta, frate! Nu mai e ca înainte, zice Bugi. WoW e soluția pentru relaxare. Să știi că n-ai niciun stres cu WoW, jocul ăsta. Să mor dacă e vreun stres cu jocul ăsta. Ia uite-l. Uite ce dansează ursul. Uite-l, doare la banană. Să moare dacă nu. Cum să te stresezi cu așa ceva? Ia uite-l. Să moare tanțeta. Hai că a sărit abonații. Ia uite, au sărit din pahar. Ia, vreți să mai facem o dată faza cu paharul? Fiți atenți. Uitați-vă în dreapta, jos e un pahar unde dansează ursul acolo. Ia, fiți atenți. Ia uite, apare paharul și pe urmă cad acolo abonații în pahar. Ia uite. Donațiile, abonații, super chat-ul, tot ce a fost. Stau aici până la final, Viking pe viață, pe viață. Să moară dacă nu. Apucă-te de CS, frate. CS-ul este acum, este în vogă CS-ul. Acum CS-ul este în vogă pe live-uri, dar nu mă apuc de un joc doar ca să fiu în vogă. Mă joc cu WoW ca să mă relaxez, să stau cu prietenii apropiați care sunteți voi aici câțiva. Dar nu caut să joc ce e în trend ca să cresc sau ceva de gen. Ca să cresc, dacă cresc așa cu ăsta e ok, dacă nu, tot ok este. Vreau să mă simt bine, nu vreau să mai mă enervez. Shooterele sunt foarte... Te enervezi rău pe shootere, eu nu rezist să joc shooter. Overwatch e... Uite, Overwatch e singurul, poți să zici shooter, dar nu e shooter neapărat, că e un shooter, să zicem, da. Dar Overwatch e singurul care nu mă enervezi așa de tare. E mai relaxant. Man, ai văzut controlul la 32 de lei? Dacă nu, caută în alte, îți găsești orice.
Hai că e tare asta. Îți dorești un controller doar la 32 de lei? Dacă nu ai găsit, caută în Altex. Găsești orice. Altex te rezolvă. Hai că vedeți că nu mai pot să vorbesc, sunt obosit. Și mi se încurcă limba în gură de oboseală. Oh, bradere, bradere. Să moară țigla de pe casă. Dacă vreți să mai mă întrebați ceva, spuneți acum. Acum suntem la talk show. Ce zic nebunii ăștia în ghildă? Ia, am făcut și eu level? 108. A, mai am un pic și fac level. O, în Zuldar... Cu ce? Cu ce-o fi? Nu cu healer, că nu-i nevoie de heal. Că merge cu un healer mic. Damage. Cu DPS. Uite, dacă vine și Dipol, o să fie nebunie. Un melee era bun. Vino cu Paladinul retro. N-ai timp să castezi cu magul. Că dacă vine și Dipol cu Warrior-ul, păi da, vii cu Paladinul dacă nu mergi ca prin brânză. Că oricum e easy. Are rotație, mergi cu ei. Nu? Tragi tot. Că alt melee nu ai, nu? Ăla ar fi. Mai e Moncu dacă îți place. Da, e mai OP Paladin. Uite, uite, vine Dipol mâine cu Warrior-ul și vine și ideea cu Paladin Retribution. Are super gear pe el. Și rupem, dacă nu ajung 120. Ne ocupăm mâine de asta. Am super gear, dar nu știu să joc. Las că dai o rotație de aia, că ăștia oricum crapă imediat la level ăsta. Cât ai să te ții de YouTube? Ștefan Boghiu. Păi nu știu, cred că YouTube-ul ăsta o să... Când te apuci de YouTube, nu cred că te lași vreodată așa permanent. Poate mai iei pauze alea, dar nu cred că te lași vreodată. Gen, mi se pare cel mai fun să ajungi la o vârstă, gen, când ești mai bătrân așa. Ce dracu faci? Ai văzut când ești bătrân, ajungi să fii mai singur, așa că... Na, să zicem că copiii se duc la casele lor, tu ce dracu faci? Când ești bătrân, cred că e cea mai tare chestie să faci YouTube. Mai sunt unii streameri, am văzut mai în vârstă, așa, care au comunitatea lor, se distrează, e Caterinca mare. Deci n-ai cum să te lași de YouTube așa. Poate mai iei pauze, mai... Am 4 caractere la... Mamă, the fuck, ia să-mi trebuie un fluture în gură, ești nevan. Am 4 care la Horde 120 și 3 la Ali 120. Ai putut să joci și la Alianță și la Horde? Băi, aiurea, dacă te-ai prins așa în amândouă, mai mult timp îți ocupă. Eu de când m-am băgat la Horde, băi, fiți atenți, joc numai Horde, da? De mulți ani, da? Numai Horde. La început am jucat Alianță. Dar la început gen câteva luni. Păi, dar să vă zic eu din tot jocul, cea mai nostalgică melodie pentru mine, cea mai nostalgică melodie, muzică pentru mine din tot jocul, este muzica din pădurea din Elvin Forest. Acolo când începi Human. Când încep ca Human, Starting Zone, muzica aia mă termină. Când intru acolo, așa asculta muzica aia toată ziua. Îmi place cel mai mult muzica aia de la Elvin Forest. De acolo de unde încep, e cea mai tare muzică din joc pentru mine, așa nostalgie. Și vezi, joc Horde, dar muzica aia îmi place cel mai mult. Și mai e mișto muzica din misto. Hai că mai e misto. Muzica din... Ia asta să vedem. Am și eu muzică. Hai zis că vă pun acum o muzică mișto.
Din Elvin Forest, frate. De Elvin. Stai că... Cum îi zice? Nodrasil, dragi. Din pădurea aia, de mai sus de Orgrimmar. Că am lapsus acum. Stai așa. Că vă arăt imediat. Ia uzi. Asta e. Ia uzi. Să moară dacă nu e fiță. Nostalgie maximă pe piesa asta. Ia uzi. Nu o dai. Să moară tanțeta dacă nu mi s-a urcat părul în cap. Îmi place asta. Ia uzi. Păi fosta prietenă a vrut să jucăm la Ali și na. Acum poate vrei să o corupi, să o faci oardă? Iar cea mai tare number one piesă din joc este asta. N-ai cum să o dai cu asta. Deci asta e piesa numărul 1 din World of Warcraft. Din tot World of Warcraft. Și cea mai frumoasă poveste din joc. Povestea lui Arthas. Și frumoasă și tristă. Și nu o să fie niciun boss în jocul ăsta cum a fost Lich King. Arthas Lich King, nu Lich King care e acum de... S-a dus Sylvana la Lich King acum, la Bolvarus, cum e ăla de foc. Mare capac ce a dat. Dacă era Arthas, să bătea mai mult cu Sylvana, pun pariu. S-a dus la Bolvar, nu? S-a dus Sylvana și mare capac ce a dat. Dacă era Arthas, cred că se bătea mai mult Sylvana cu el. Era YouTuber când te-ai însurat? Nu eram. Dar am postat pe YouTube acum 10 ani. Am clipuri din 2010. Ce emulator folosești? Nu știu ce să zic de BlueStacks. Am zis că Nox e mai bun. Eu le-am folosit pe amândouă. Mi s-a părut BlueStacks mai stabil. Deci BlueStacks e mai stabil decât Nox. Știi ce nu mi-a plăcut la Nox? Uite, când jucam Clash Royale, eu făceam mult chest opening pe Clash Royale și aveam, cred că aveam 50 de conturi, 100 de conturi. Că mă tot logam pe conturi și rămâneau acolo în Nox. Și nu făcea față Nox-ul, față de BlueStack. Începeam să am lag pe Nox. Deci e mai bine făcut BlueStack-ul. Pe Nox la un moment dat încep să ai lag. Se încarcă cașeul ăla, nu știu ce dracu are, dar nu e treabă cu el. BlueStack-ul e forță. Și mai era unul care nu mai știu cum se numește, un emulator, dar le-am testat pe toate trei și ăsta mi-a plăcut cel mai mult, BlueStack. Bă, frate, mi-a plecat de la 19 și n-a venit până acum, ar trebui să mă panichez. Păi câți ani are? Platinum, câți ani are Fractu? Fratele tău. Fractu! Game Loop e mai bun. Nu le știu pe toate. Uite, de Game Loop n-am auzit. 16 ani? Băi, e cam târziu. Du-te și tu pe afară, vezi pe unde e, întreabă de el. Tu câți ani ai? Platinum Expert.
Aveam nevoie de o pauză, Ștefane. Mi se luase de toate. Trebuia să mă decid ce să fac și cu ce să joc și... Ia uite ce piesă aici. Cea mai frumoasă perioadă din World of Warcraft. Wrath of the Lich King. Nu mai folosesc Discord, Ștefane. De-aia l-am scos din descriere. 12, dar ăsta e nebun și pleacă prin tot satul, cred că dacă nu vine până la 3 îl găsesc lampă în șans. Mai și bea la 16 ani. Nu-i sănătos. Mamă, când aud muzica asta parcă nici nu mai vine să ies din nou. Ia uite, Baby de-aia este la Lich King. Ia uite. Tu auzi pe live? Hai să ți-o dau de nășor. Ia fiară. Acum începe de plângi. So. O să mai faci live cu Fortnite? Deocamdată nu, Andrei. Părere de... Asta cu Valhalla, cum îi spune? Assassin's Creed. Păi, cred că e mișto. Eu n-am jucat niciunul din ele, dar mi-a plăcut genul. Eu am văzut filmul. Assassin's Creed, filmul m-a surprins. Mă așteptam să fie mai slab. Dar a fost mult mai peste așteptările mele, filmul Assassin's Creed. Dacă nu l-ați văzut, să vă uitați, că e foarte mișto. Mai ales dacă vă place jocul Assassin's Creed, trebuie să vedeți și filmul. E foarte mișto filmul. Mi-a plăcut mai mult decât mă așteptam filmul. Ai jucat vreodată Prince of Persia? Nu, dar am văzut jocul. Nu. Dar nu l-am jucat. Dar ce farmezi? Mount-ul? Mamă, ce ar fi să-ți dea mount? Fuck. Și nu mai șmecher mount din joc. Invincible. Mount-ul lui Lich King. Cel mai mișto mount. Păi mai sunt chestii care ai putea să le farmezi, chestii, dar cine să... E greu să te ții de toate. Mai știi că era nebunul ăla de farmat mount-uri de venea pe Twitch TV? Ce turbat era, numai asta făcea el. Farma mount-uri toată ziua. Avea o listă, 50 de mount-uri farma, nebun. Invincible l-am luat din al 3-lea try. Mamă. Ce bulan. Bulan, are 1% șansa de drop. Băi, știi, sunt niște arme... Sunt armele alea de la Raden, Deeple, sunt best in slot pentru Demon Hunter, da? Și au șansă de 0,7 sau ceva. Șansa e foarte mică, da? Și eu am fost în Looking for Raid de 2 ori și am luat de fiecare dată câte o armă. Deci pentru mine a fost 100% șansă. Râdeam cu ea din ghildă, zic. Și eu, alții farmează de le vine spumile pe ei. Da, deci am avut un noroc, am fost odată în Looking for Raid, am ajuns la Raden, l-am luat. Și am mai fost odată și l-am luat iar. 100% drop chance for me. Dar sunt foarte bune armele, pentru tank mai ales, că are snare-ul ăla. Așa, băieții. Băi, cred că mă duc să fac o baie așa frumos.
să mă relaxez un pic. Pe urmă mă uit la un film. Îmi place să stau de vorbă cu voi așa. Păcat că nu suntem mai mulți aici care au fost mai devreme. Să-mi vorbesc și cu ei. Ok, bradere. Ce să cauți? Păi tu dacă ești mai mic, ai câți ani? Mai ești și tu afară. Deci el are 16, tu ai 12 și ești după el. Du-te cu un adult, cu ceva. Nu te duce și tu singur. Ești prea mic să ieși la ora asta. Ia pe cineva din familie. Un unchi, o mamă, un tată. Du-te după el. Iron Branch. Oh, man. Uite-l aici lângă mine. Uite-re. Unde ești, șobolane? Uite-l. Ia să-l bat eu pe ăsta un pic. E vine un cocoșel încoace. Ești șmecher. Și tare în gură. Pe bune. I will slap you into the ground, cică. Oi, ciobolani, tu n-auzi de mine. Sunt tactul. Trebuie să... Culcat ce iei. Păi chiar mi-a făcut plăcere să fac live astăzi alături de voi, să mai vorbim. Stai să vă arăt și vă cu eu, mă bag până. Am uitat să vă arăt. Uite, mă băteam cu un șobolan care s-a spawnat chiar lângă mine aici, un boss de ăsta din pădurea asta. Și era tare în gură și am zis să-l bat și eu un pic. Așa, băieții! Viața e grele, oamenii e câine. Ce tare asta, nu mai? Viața e grele, oamenii e câine. Băi, bun asta. Nu știam pe asta. Cum era aia? Viața e greu, nu toți poate. Nu? Cea de gen. Așa, băieții. Ok, băieții, haide că v-am lăsat. Vă doresc o seară bună în continuare, că știu că poate mai stați pe live-uri, pe aici. Mulțumesc că a stat la mine pe live. Că mai sunt și alte live-uri, dar mulțumesc că a stat aici, că mai vorbim și noi. Veniți când puteți, eu sunt aici. Nu avem nicio obligație să stați aici ca turbații, dar dacă veniți, putem să vorbim despre orice și vă mulțumesc pentru susținere. Forținii, forțichii. Am jucat 8 ore WoW ca turbatul. Mâine mai jucăm, uite, facem cu Dipol mâine dacă e pe druidul ăsta și cu Dea. Poate îl duc și eu la 120 mai rapid. Mulțumesc, Dipol, pentru ofertă. Accept oferta ta. Ia, a murit ăsta, ia. Ăsta ce e? Poți să-i dau res? Nu e. E un NPC. Credeam că poți să-i dau res. Așa, băieții! Gaming season! Let's go! Fuck, man! Mulțumesc cu WhatsApp. Respect, fratele meu. Respect tuturor din chat. Bugi. 40 ani. Bugi, Platinum Expert, WhatsApp. Ștefan Boghiu. AS2K. Dipol X. Ne auzim, da, frate. Cosmin CSM. De ce ai ajuns la Sainor? Pentru că joc World of Warcraft și nu se caută jocul ăsta în România, Cosmine. Așa, băieții. Și vreau să joc ce îmi place mie. Nu pot să mai joc ce se caută. Joc ce mă face să mă simt bine și mă bucur că am câțiva care sunt alături de mine. E ca și cum am jucat așa un grup mai de strâns de prieteni, ca în familie suntem. E mai bine așa. Pot să vorbesc cu toți, râdem, vorbim. Chiar m-am simțit super bine azi. 8 ore de live ca turbatul. Distracție, am făcut și mitică de 9+, mitică de 7, de 8, mai multe mitice. A fost catering. Am jucat și pe ăsta un pic. Hai că da! Mă duc să fac o baie, băieții, și mă duc, bag direct la un film. Până dimineață. Fuck, man! Fuck you gonna do? V-am pupat! Hashtag sunt viking! Hashtag viking pe viață!
Hește luptăm ca vikingii și hește Viking Squad. Pune spun hai să moară tanțe dacă nu spargi ceva aici. Dacă nu, fuck, nu dai cu noi. Nu dai, frate. Fuck, man. Fuck gonna do. Ha-ha! Mulțumesc. Mulțumesc pentru vizionare. Peace out. Să moară tanțeta și trotineta și elvețian în porumb. Ești nebun cu porc în braț. M-am uitat la Vikings, da, sunt la curent cu vikingii. Normal că m-am uitat. Mă uitam la vikingii înainte să mă apuc de YouTube, să știți. Peace out, ne vedem mâine. Uitați-vă și voi pe Facebook când anunț că sunt live, dacă nu vedeți notificarea. Dați-mi follow pe Facebook, dacă îmi dați cerere de prietenie, am 5.000 maxim. Dacă mai pleacă din prieteni, mereu mai adaug câțiva. Dar dacă nu mai puteți, dați-mi follow pe Facebook și vedeți când eu anunț și acolo când sunt live. Peace out, v-am pupat și ne vedem mâine. O seară faină, să moară tonțitili, dacă nu spargem ceva aici. Dați-vă că fac ce... Fuck, man. Hai de mama mea. Hai de... Să moară Cibilan.